Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut până multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, boom, baby, suntem live în seara de cripto, episodul 16 din sezonul, cred că e nou, magie, vrăjitorie, discutăm despre tot ce se întâmplă în spectru financiar, discutăm desigur despre SpaceX și Elon Musk, dacă SpaceX va sparge bula de pe inteligența artificială și din bursă, doar ce S&P-ul a atins 7500 și Nasdaq cu 30.000, US 100 a atins 30.000, vă ziceam că cel mai probabil asta se va întâmpla, că vom vedea 7500, că vom vedea și 8000, de asta cred că bula asta în care ne aflăm în momentul de față pe inteligența artificială nu e încă completă, ci ar mai putea dura, mai ales acum că se listează acest SpaceX IPO, cred că am zis IPO, despre care vom discuta în acest live. Cum mă poziționez eu în ceea ce privește acest IPO, dacă cumva acest IPO va da topul pe bursă și ce plan am? Ce plan am? Îl cumpăr, nu-l cumpăr? Vă voi spune imediat și ce planuri de tranzacționare am, deoarece am ceva planuri de tranzacționare în ceea ce înseamnă SpaceX.
Vom discuta și despre Tesla, deoarece Elon are niște idei interesante. Ați văzut că în acest IPO de la SpaceX nu e doar SpaceX, e și xAI și mai multe companii pe care le are Elon Musk. Și ar putea în acest IPO să fie chiar și Tesla, adică să facă un merge între SpaceX și Tesla. Se vorbește despre asta în momentul de față, ceea ce nu cred că se va întâmpla, dar vom discuta și asta, care e impactul pe Tesla, dar mai ales care e impactul pe cripto. Cripto e pe acolo pe unde l-am lăsat, tot la zona de 75.000, Bitcoin 76.000, ETH la fel, testează suport undeva la 2100-2070 de dolari, un suport destul de important, vom discuta dacă îl ține. Pe de altă parte, Hyperliquid performează foarte bine. Hyperliquid face all-time high în momentul în care piața de criptomonede este într-un bear market destul de dificil, mai ales că cripto e singura piață care n-a performat spre o deosebire de toate piețele financiare. Ați văzut că toate s-au dus la stele, numai cripto nu. Și vă voi arăta un grafic interesant după ce s-a întâmplat atunci, pe 10 octombrie 2025, deoarece ce s-a întâmplat atunci are în continuare un impact destul de mare asupra zonei de criptomonede, acel Black Swan prin care cu toții am trecut și am văzut cum criptomonede s-au dus la minus 98% în doar câteva secunde și pare că încrederea investitorilor este din ce în ce mai mică acolo. Am vorbit și despre Ethereum, deoarece investitori mari, precum David Hoffman de la Bankless, de fapt nu neapărat un investitor atât de mare, cât cineva care a crezut foarte mult în ETH și a ținut vreo 9 ani de zile, a vândut. E ceva de bine, e ceva de rău, acolo vom discuta și voi spune și opinia mea, deoarece am mai văzut aceste știri și eu cred că sunt prea puține. Vom avea nevoie de mai multe știri de genul ăsta pentru a putea avea un subsol pe zona de criptomonede în sfârșit. Da? Întrebarea e dacă se sparge bula și cripto nu urcă, ce se întâmplă după, vom discuta și asta în acest live. Vă salut pe toți, lăsați comentarii pe chat dacă sunteți aici, o să discutăm despre tot și toate ce se mai întâmplă în spectru economic, vom discuta și despre România, sigur, deoarece e posibil să avem un nou prim-ministru. Vom vorbi și despre asta și orice subiect care pentru voi este interesant. Vom discuta și despre petrol și despre Trump. Îl avem pe Trump aici sus undeva, vom discuta despre el, deoarece pare că e din ce în ce mai aproape de un deal cu Iranul, ceea ce e important pentru că ați văzut că petrolul din nou a scăzut sub zona de $90 și vă ziceam, dacă ați urmărit update-urile precedente, că zona de $108, $110 în continuare e un moment bun de shortat. Vă ziceam și despre argint, dacă ați fost pe live-ul precedent, vă ziceam short undeva din zona de 88, care mergea foarte bine și desigur Tesla, dacă a știut update-ul de la începutul săptămânii trecute de luni, vă ziceam că cel mai probabil va scădea spre 210, iar astăzi a atins 210 după ce a avut niște raportări financiare incredibil de bune. Dar cumva asta trebuie să ne spună că piața așteaptă din ce în ce mai mult în ceea ce înseamnă inteligența artificială și poate câteodată aceste companii ajung și ele la un top. Să fie topul ăsta cu SpaceX, se listează acest IPO public al lui Elon Musk, să fie ăsta momentul în care bursa pune un top. Lăsați și voi comentarii și desigur puteți vota. Vă voi spune și opinia mea și de ce nu cred că nici de data asta acest IPO nu va da topul imediat. E posibil să dea, dar cel mai probabil pe câteva luni de zile sau chiar un an, cel puțin asta consider, deoarece acest hype în care ne aflăm în inteligența artificială va fi și mai mare după ce se listează acest IPO, pe care voi explica cum un joc cap-coadă, da? Bun. Dacă vă place acest live, vom sta aici vreo 2 ore, 2 ore jumate, 3, depinde cât stăm să analizăm toate piețele financiare și ce s-a întâmplat până acum. Vom discuta și despre noua mașină Ferrari. Ați văzut că Ferrari acum intră pe piața de mașini electrice, iar acțiunea Ferrari a scăzut destul de tare, deoarece investitorilor nu le-a plăcut prea tare această nouă mașină electrică. Voi v-ați lua această mașină electrică? Nu, voi arăta imediat să vedeți cum arată. Deci că e un Hyundai, chiar îmi lăsați cineva comentariu gând la gând și eu mă gândeam, zic, băi, această mașină electrică de la Ferrari arată ca un Hyundai și costă, nu știu, 150.000, 200.000. De ce nu mi-aș lua un Hyundai? De ce mi-aș lua un Ferrari? Numai ca să scrie Ferrari pe ea? Nu mi se pare o mutare bună. Ferrari ar fi trebuit să rămână fix pe același palier, pe old school, pe mașini mai scumpe, mai luxury, mai pe care nu le găsești pe toate drumurile, nu să facă mașini electrice. Înțeleg că vor să intre și ei pe jocul ăsta acum, doar ce ați văzut că mașinile electrice sunt la modă, mai ales când petrolul acum este foarte ridicat pe la $90-100 pe baril și Elon Musk face foarte mulți bani, nu? Elon Musk și toate celelalte companii de electrice, da? Mașini electrice. Vă arăta și un grafic interesant de pe bursă, dacă rămâneți aici un pic mai târziu, un grafic care a scăzut de prin 2021, în sfârșit pare că găsește un bottom.
și trebuie adăugat pe watchlist pentru următoarele 3 luni de zile, zic eu. Vom avea o surpriză plăcută de acolo. Voi da direct care este acțiunea, se numește desigur NIO. E singura acțiune din portofoliul meu care este pe minus, restul sunt pe plus, având în vedere faptul că bursa e cum e, adică toate acțiunile cresc, nu e așa de, să zicem, wow, că aproape toate acțiunile mele sunt pe plus, având în vedere că cam toate au crescut. Acum, că am fost eu investit în cele care au crescut mai mult, absolut, da. Am discutat și despre ce plănuiesc să fac în legătură cu Hyperliquid. Ați văzut, Hyperliquid era pe lista mea de ceva timp, ne uitam la ea de pe la $10, între timp s-a dus la $60. De făcut un 6x în zona respectivă și încă nu dețin. O să vă zic ce vreau să fac mai departe cu Hyperliquid, o să-l dețin și mai am câteva criptomonede pe care vreau să le adaug. Nu, cripto nu e mort din punctul meu de vedere, chiar dacă performanțele au fost slabe și ne-au dezamăgit destul de tare, mai ales noi fiind învățați cu performanțe foarte bune în zona de cripto, aceste performanțe acum au venit din alte piețe financiare. Au venit din argint, au venit din aur, au venit din inteligență artificială, au venit din semiconductori, au venit din bursă direct, deoarece indicele S&P 500 atinge 7500 de puncte, a venit din total alte părți, ceea ce câteodată poate este absolut normal. Nu înseamnă neapărat cripto este mort, s-a întâmplat similar și cu acțiunile în trecut, dar și mai ales cu metalele, în care toate piețele urcau și cripto nu. Cripto acum e folosit mai ca un beta short pentru investitorii, să zicem, mai mari, deoarece e cam singura piață care nu performează. Până când vom vedea imediat. Bun. Bun, hai să vedem dacă sunteți aici pe chat, lăsați un comentariu și discutăm. Vă mai spun pe unde am mai fost, să zicem așa, deoarece m-am întâlnit cu mulți dintre voi, mai ales în Londra, dar și în București la Vintage la Pizza Day. Am avut și o întrunire privată. Acolo a fost destul de frumos și mi-a plăcut să văd că în continuare sunt oameni interesați de cripto, dar nu numai de cripto, ci de zona financiară clasică, deoarece au fost invitați acolo și din zona financiară clasică. Vom discuta imediat și despre asta. Dacă ați fost prezenți acolo, puteți să vă spuneți opinia, dacă v-a plăcut ediția de anul ăsta, în care au fost mai mulți investitori și cred eu că ați luat o informație foarte bună, având în vedere că au fost investitori destul de buni, printre care desigur și Cristian Sima. Bun. Care a fost și ziua lui, apropo, pe data de 22 mai. Pe data de 22 mai. Bun, hai să vedem. Lăsați aici comentarii dacă sunteți pe chat. Le citesc imediat. Prima oră, știți foarte bine, este de discuție și apoi intrăm pe subiect și clar la treabă. Ne vom uita la ce se întâmplă cu acest SpaceX IPO și dacă e de investit sau nu, dacă dă topul pe bursă sau nu. Puteți vota și voi, vă spun imediat și opinia mea. Bun. Eu am să cumpăr un share din SpaceX, cu un share de SpaceX cred că te retragi la bătrânețe și o să fii miliardar. Bun. Poți să spui, te rog, de ce DJI a urcat la stele și nu mai coboară? În momentul când piețele sunt atât de exuberante, mai ales piețele tradiționale, nu-ți trebuie neapărat ceva ca ele să crească. Pur și simplu, investitorii în momentul de față, da, lichiditatea se duce acolo. Iese din cripto, oricum, mare lichiditate în cripto nu e și nici n-a fost atât de mare, având în vedere că e o piață doar de 2 trilioane, da? Iese din metale și asta s-a observat, da? Din metale, din argint, din aur, care a urcat foarte tare, iese de acolo și intră în aceste piețe financiare clasice și merg cam împotriva trendului, deoarece ați văzut toate aceste lucruri prin care am trecut. De la tarife, de la războaie, de la obligațiunile, randamentele obligațiunilor guvernamentale care au urcat. Nu ține cont piața de asta. În momentul când ești într-un bull market atât de mare, cum e momentul de față pe acțiuni, nu ține cont de nimic decât de puterea investitorilor de a cumpăra. Până când nu se duce lichiditatea respectivă a investitorilor, o să tot vezi urcări. De ce? Vă ziceam încă de anul trecut. Dacă a fost ceva ce am avut dreptate aici pe canal, dar și în general, a fost că nu vine criza financiară și vă ziceam că S&P o să atingă nu numai 7000, o să atingă și 7500, o să atingă și 8000. Asta în momentul când a început războiul cu tarifele anul trecut, asta în momentul în care s-a certat și China cu Statele Unite, asta și în momentul în care, desigur, Statele Unite a atacat Iranul și toate cele. Vă ziceam că cel mai probabil merge mai sus. De ce? Bani mulți pe margine. Erau vreo 10-15 trilioane de dolari pe margine din ce s-a întâmplat atunci în tarife. Foarte mulți investitori erau destul de speriați, plus că mulți erau dinainte în cash, dacă e să luăm Michael Burry, dacă e să luăm Warren Buffett, cu toate că Warren Buffett are doar 30% în cash, am mai discutat despre asta, cred că de acum un an de zile, din toată lumea zicea Buffett stă în cash, nu are doar 30%, erau mulți investitori ca Buffett din fondurile de investiții și din alte zone, care aveau bani pe margine, da? Și banii ăia pe margine, desigur, în momentul când piața a făcut invers de ce se așteptau ei, au dat năvală în piețele financiare și la asta asistăm în momentul de față. Desigur, dus în spate și de inteligența artificială și ce s-a întâmplat până acum pe inteligența artificială,
că nu e doar o bulă, după cum scrie aici în titlu, cum vă ziceam și eu și prin toate podcasturile pe care am fost, vă ziceam, nu e o bulă, doar ce e o diferență de ce s-a întâmplat în 2000, dot-com bubble, și ce se întâmplă acum în 2026. E faptul că în 2026 aceste companii de inteligență artificială chiar fac profit și asta se poate observa deoarece Nvidia a făcut un profit incredibil de vreo 81 de miliarde în primul trimestru. Imaginați-vă, și a bătut așteptarea pieței de 79 de miliarde. Deci, din nou, nu e doar, să zicem, o bulă, clar că ea poate merge spre spectrul respectiv și imediat discutăm despre ea, dar cumva ai această zonă de profitabilitate pe care o au aceste companii și cererea pentru inteligența artificială în continuare este destul de mare, adică e destul de mare și pare că nu încetinește atât de ușor precum ziceau analiștii. Da? Dacă am avut dreptate despre ceva, a fost despre asta. Macro-ul, vă ziceam că cel mai probabil va merge bine, indiferent de ce se întâmplă în zona asta de război. Vă ziceam că oportunitate. Da? Macro, și am avut dreptate aici la macro. Problema, să zicem, a venit, să zicem, și nu neapărat durerea, dar partea negativă, e faptul că am avut dreptate în legătură cu macro și direcția macro a lucrurilor și a piețelor financiare, dar n-am avut dreptate în legătură cu direcția cripto. Și acum, desigur, poți să zici aici de ce n-am avut dreptate în ceea ce privește direcția Bitcoin și cripto, care, imediat vă arăt un grafic, o să vedeți o discrepanță de la cer la pământ între toate celelalte piețe financiare și cripto. Problema venind de ce s-a întâmplat anul trecut, pe 10 octombrie 2025, unde nici acum nu știm neapărat ce s-a întâmplat și cine au fost actorii care au manipulat piețele de criptomonede în momentele respective, da? În care toate s-au dus atunci pe Binance, după cum știți, minus 98% în câteva secunde. De acolo, această discrepanță a tot crescut, adică celelalte piețe financiare au avut un subsol și apoi au avut o urcare fulminantă, spre deosebire de cripto, în care a stat destul de mult jos și a avut chiar și o capitulare mică cu Bitcoin pe la $60.000 și Bitcoin și ETH înapoi sub 2000, ok? Acum, nu știu neapărat dacă topul ar mai fi fost același, dacă nu era momentul ăla, dar momentele astea pare că se întâmplă fix în momentele în care trebuie, deoarece știți foarte bine ciclul de 4 ani, da? Am avut în 2022 ce s-a întâmplat cu Terra Luna, n-a nenorocit cripto, a nenorocit ce s-a întâmplat cu FTX mai departe. Apoi în 2025 am avut ce s-a întâmplat pe Binance, acolo. Cumva pare ciudat, dar în momentele în care trebuie, pare că în cripto vine mereu un Black Swan la momentul potrivit. Și ne dă înapoi mulți ani de zile de fiecare dată, cum s-a întâmplat și acum. Acum, asta pe termen lung nu se va mai întâmpla, deoarece vine o reglementare, măcar acolo mică, a zonei de criptomonede, iar ce ați văzut pe Binance atunci e foarte greu de definit dacă se va mai întâmpla în felul în care s-a întâmplat și cum s-a întâmplat. Când un exchange are vreo 70% din toată zona de criptomonede, desigur, dacă acolo se întâmplă ceva, nu înseamnă că neapărat cei de la Binance au fost de vină cu ce s-a întâmplat acolo. Vom vedea cine a manipulat de fapt zona de criptomonede în momentele alea. Mulți zic Binance, mulți zic BlackRock, mulți zic Jane Street. Sunt multe teorii, momentan n-am aflat neapărat. Mulți zic că a fost o monedă stabilă care a dat greș. Sunt multe teorii, dar nu e nimic, să zicem, concret la ce s-a întâmplat atunci în octombrie, da? Bun, dar poate vom afla, eu zic că vom afla într-un an, maxim 2, cred că vom afla ce s-a întâmplat în 2025 și de ce în momentul de față încrederea este scăzută în cripto. Cum e și normal să fie, având în vedere câți bani s-au pierdut atunci pe futures, dacă mai țineți minte, nu știu, 20-30 de miliarde numai în decurs de câteva minute. Deci orice investitor care se uită la piața asta ar fi zis, nu, papa, la revedere. Acum, desigur, investitorilor care le place ce s-a întâmplat atunci în octombrie, nu poți să zici, bă, cine sunt câștigătorii din tot jocul ăsta? Instituțiile financiare și cei care acumulează jos în momentul de față, care au răbdare, o mai mare răbdare decât investitorii de retail, care investitorii de retail desigur au fost prinși în toată treaba asta ca de fiecare dată. Ăștia instituționali ați văzut că ei investesc pe termen lung și acaparează supply-ul și la Bitcoin, dar și la ETH, dar și la alte monede, să zicem, pe care ei le consideră importante, similar cum au făcut și cu alte piețe financiare din trecut. Acum, probabil sunt mai multe în joc, dar în mare parte, din nou, tot ce ține de ecosistemul cripto ne-a tras în jos atunci în octombrie 2025 și asta e fact. Și hai să ne uităm aici de ce este fact, adică nu e ceva ce scot eu din pălărie. Hai să ne uităm aici să vedem. Dacă mergeți pe danielniță.ro la secțiunea știri, vă dau și vouă share la screen ca să vedeți. Puteți să vedem aici, da? Putem să vedem aici ce s-a întâmplat. Deci se poate observa pe 10 octombrie când majoritatea piețelor erau într-un declin aici, da, se poate vedea, minimul crash-ului a fost aici. Putem să vedem cripto care e cu verde în regiunea asta de jos, care are o decuplare totală de toate celelalte piețe financiare.
inclusiv de oi, inclusiv de vaci, inclusiv de găini, inclusiv de cartofi, inclusiv de orice altceva se tranzacționează pe această planetă. Da, întorcându-ne aici se poate observa Russell, S&P, Nasdaq, aurul și argintul care au avut o performanță foarte bună. Nu mai zicem de acțiunile individuale care au nenorocit, să zicem, în ultimele 6 luni, 7 luni, randamentele pe zona de criptomonede, da? Asta este realitatea. Acum, că e o realitate pe care ai fi putut să o aproximezi, e foarte greu de definit dacă ai fi putut să aproximezi un Black Swan care a fost atunci în 2025 sau unul care poate a fost în 2022. În 2022 am avut două care au venit din zona de criptomonede. E foarte greu să zici, ok, știi, eu am aproximat. Acum, s-a suprapus excelent, asta, intrăm în teoria conspirației, s-a suprapus excelent cu ciclul de 4 ani și finalitatea ciclului Bitcoin de 4 ani. Nu? Interesant. Sunt absolut convins că vom vedea mai multe date în ceea ce înseamnă ce s-a întâmplat atunci în octombrie, cel mai probabil în următoarele luni sau în următorii ani și atunci vom avea o imagine mai clară. A fost ciclul de 4 ani finalitate doar din perspectiva acestui crash pe care l-am văzut aici, Black Swan, neprevăzut, sau cumva chiar Bitcoin merge în continuare după ciclicitatea zonei de ciclicitate de 4 ani. Ideea mea o știți deja din punctul meu de vedere. Nu, nici măcar în acest ciclu nu trebuia, dar uite că s-a întâmplat ce s-a întâmplat pe 10 octombrie și nu poți să zici, ok, dacă nu s-ar fi întâmplat, dacă s-ar fi întâmplat, s-a întâmplat și asta e, suntem unde suntem în momentul de față, iar analiza pe care am avut-o eu personal a fost greșită în ceea ce înseamnă direcția Bitcoin spre final de an, având în vedere ce s-a întâmplat atunci. Spre deosebire de macro, nu? Că e și o ironie a sorții aici, spre deosebire de macro și de piețele financiare clasice, unde am avut dreptate având în vedere unde merg piețele financiare, adică mai sus. Acum voi spune și unde cred că se termină această manie pe inteligența artificială și nu cred că este anul ăsta, chiar dacă vom mai avea corecții inclusiv spre final de an. E foarte posibil ca această manie pe inteligența artificială să se termine undeva spre 2027 final de 2027 e cea mai mare probabilitate să vezi un top, să zicem, în ceea ce înseamnă aceste companii de inteligență artificială. Bun, am intrat foarte puternic în acest live, dar hai să mergem la următoarea știre. Să vedem dacă domnul ăsta David Hoffman, care își vinde Ethereum după 9 ani, are dreptate sau nu. Și imediat discutăm aici. Desigur, dacă aveți lucruri pe care vreți să le discutăm, le puteți lăsa pe chat și o să mă uit imediat și pe chat să vedem ce vreți să discutăm. Orice. Subiecte dificile, subiecte mai puțin dificile, orice considerați voi că ar trebui să discutăm, le vom discuta. Da, bun. Hai să începem cu David Hoffman, este CEO de la Bankless, care era foarte vocal în ceea ce înseamnă ETH și o lungă perioadă de timp și el spune că încă o să fie vocal în continuare, dar întâi trebuie să înțelegem teza lui, da? Deci David Hoffman, cofondatorul Bankless, una dintre cele mai cunoscute voci din ecosistemul ETH, dar și mulți alții, deci nu numai el, și mulți alții au anunțat că și-au vândut întreagă poziție în ETH după aproape un deceniu. Păi dacă ești în ETH și de aproape un deceniu, îți dai seama că ai intrat destul de bine în ETH, nu? Probabil în regiunile sub $100. Deci pentru el e foarte profitabil să vândă și acum. După 9 ani care și-a construit cariera, comunitatea și business-ul în jurul Ethereum, Hoffman a spus că ETH is money nu a eșuat, ci pur și simplu s-a consumat ca teză investițională și imediat vă zic eu traducerea aici. Mesajul său principal, Ethereum ar fi ajuns deja la evaluare pe care o merită ca activ, iar el nu mai vede o reevaluare majoră a ETH în viitorul apropiat. În același timp, Hoffman spune că rămâne bullish pe Ethereum ca rețea și ecosistem. De ce a vândut? Și o să vă zic de ce o să vând și eu o mică parte din ETH, da? E o mică parte, nu o să vând niciodată ETH-ul. Am 40% în portofoliu ETH și în momentul de față, vreau să am vreo 35%, dar imediat vă zic ce planuri am. Bun. Ethereum oferă prea multă valoare către Layer 2-ul și aplicații, stablecoin și tokenizarea ajută mai mult active decât ETH-ul în sine, competiția dintre Layer 1 și Layer 2 a redus dominanța Ethereum, absolut, toate astea sunt absolute, coordonarea ecosistemului s-a dovedit mai dificilă decât anticipa. Desigur, ceva care este mai descentralizat decât toate celelalte, adică de Solana, de Sui și toate celelalte, se mișcă un pic mai greu, dar măcar ții acolo la o mică descentralizare a rețelei, nu? Bun, ce înseamnă? Creația lui Hoffman atinge una dintre cele mai importante dezbateri din cripto. Poate Ethereum să domine ca infrastructură fără ca ETH să captureze suficientă valoare ca activ?
Pentru piață, mesajul poate alimenta discuții despre tokenomics, competiția dintre chain-uri și viitorul tezei ETH Asmani. Acum, hai să vedem dacă sunt de acord aici. Sunt de acord cu asta. Ethereum, să zicem, oferă valoare către Layer 2 și aplicații, ceea ce Vitalik a și zis că asta nu se va mai întâmpla și ați văzut, să zicem, războiul mic pe care Vitalik l-a avut cu Layer 2-urile, deci ceva acolo schimbare am văzut. O să vă zic ce a zis și Vitalik, deci și Vitalik vine cu un plan destul de interesant pentru perioada viitoare, în timp ce ăsta vinde pe urmă, după ce a vândut ăsta, la vreo 2 zile a venit și Vitalik cu un mesaj, imediat vi-l arăt, da? Stablecoin și tokenizare ajută mai mult alte active decât ETH-ul în sine. Absolut, ce am vorbit și eu despre asta, nu înseamnă că dacă se tokenizează, să zicem, 1 miliard pe ETH și acel miliard se duce în token, dar dacă se tokenizează trilioane, atunci o să se simtă și în prețul ETH. Asta e destul de clar. Nu numai asta, celelalte instituții financiare, și aici ne referim la BlackRock, da, vor cumpăra ETF-ul de ETH, având în vedere că ETH poate e foarte important, nu? Pentru viitorul sistemului financiar, ceea ce pare că asta va fi ETH în continuare. Iar competiția dintre Layer 1 și Layer 2 a redus dominanța Ethereum. Da, dar asta probabil nu o să mai dureze mult, având în vedere că ați văzut Vitalik deja a venit cu un plan în ceea ce înseamnă Layer 1 și Layer 2. Considerăm că sistemul s-a dovedit mai dificil decât anticipa? Păi da, logic că s-a dovedit dificilă, având în vedere că rețeaua crește din ce în ce mai mult, da, de la an la an. Bun, acum, ce ne zice el aici? El ne zice că, de fapt, Ethereum s-a maturizat și el nu mai are chef să aștepte această maturizare și acest lateral. Asta ne zice Hoffman, de fapt, după ce el, desigur, e de 9 ani și a cumpărat ETH la prețuri infime, gen $50, $30, $20, nu știu, $100, habar n-am, pe unde am cumpărat și eu în 2018, iar având în vedere că e mai mult de atât, probabil a cumpărat și mai jos. Și pentru el, această maturizare, să zicem, a ETH nu este suficient de bună. La ce se referea la nivel de maturizare? Ok, hai să mergem pe graficul ETH ca să vă arăt. Și asta nu e neapărat doar la ETH, și el cam la orice activ în general. În timp ce vorbim noi, ETH desigur scade, că altceva nu are ce să facă în situații de genul ăsta decât să scadă, dar ce ne zice? Ne zice așa, ne zice că în momentul de față ETH e la un preț la care ar trebui să fie, da? Având în vedere rețeaua, având în vedere creșterii rețeaua, că e la un preț la care ar trebui să fie. Din punctul meu de vedere, nu e chiar adevărat și imediat o să vă zic de ce. Dar el ne spune că toată mutarea asta de aici deja a fost priced in pentru ce s-a întâmplat la nivel de tokenizare și la nivel de instituții financiare și la tot. El ne zice că mutarea asta din 2020 la $100 până la 4.000, de fapt a fost mutarea înaintea trendului, ceea ce piețele financiare fac de multe ori. Da? Asta se întâmplă în momentul de față, de exemplu, pe companiile de inteligență artificială. Investitorii pariază pe viitor, pariază pe următorii 2 ani, 3 ani, 5 ani, 10 ani și în momentul în care, desigur, prețul ajunge la un nivel care trebuie să fie, de fapt, în 5 ani de zile, el stagnează o perioadă de timp până când se întâmplă, să zicem, un lucru ăla pe care toată lumea l-a așteptat. Da? Și pot să fiu de acord aici. Acum, Ethereum, hai să vedem ce capitalizare are Ethereum, dacă e atât de mare capitalizarea încât ăsta, să zicem, nu poate să urce în perioada viitoare, da? Și trebuie să mai stagneze, nu știu, vreo 5 ani de zile și el nu mai are chef să aștepte. Hai să mergem la mine în dashboard să vedem ce capitalizare imensă are ETH și în momentul de față și de ce e panica atât de mare, că, domnule, ETH a urcat prea tare. Mie nu mi se pare că a urcat prea tare, având în vedere alte valori din piețele de capital. ETH, 247 de miliarde în momentul de față, ok? În continuare, mie mi se pare o capitalizare mică. Poți să vorbești de o capitalizare fair și un pic mai mare, adică priced in aici pentru ce urmează. Și apropo de priced in, deja da, ai avut mutarea asta de aici și pot să fiu de acord că asta a făcut un priced in la ce urmează, dar din 2021 până în 2026 ai deja 5 ani aproape în care tu stai în lateral oricum în regiunea asta de aici. Nu zici că stai în lateral de un an sau de jumătate de an. Nu, ai deja 5 ani aici de lateral în ceea ce înseamnă ETH, da? În care, da, mutarea asta de aici trebuie cumva într-un lateral de genul ăsta pentru ca investitorii vechi să-și vândă monedele, să se facă schimb de monede de la investitorii, să zicem, mai noi în piață, cei instituționali, la cei vechi, cum este Hoffman și care vinde în momentul de față, da, care a cumpărat pe aici, pe undeva, prin range-urile astea și e absolut normal. Dar perioade de genul ăsta, asta se fac, cumva se schimbă structura pieței, da, față de asta care a fost super rapidă în zona de sus, într-o structură diferită. Și de asta zic, nu pot să fiu
fiu de acord că ETH e supraevaluat la 256 de miliarde de dolari, când aurul are 40 de trilioane, când Nvidia are 5,5 trilioane. Putem vorbi, să zicem, la o supraestimare a ETH după ce trece de 1,52 trilioane. Da? La 1,52 trilioane poți să zici ok, ETH deja a făcut mare parte din mutarea pe care trebuia să o facă. Acum, mulți, da, zic ok, vine tokenizarea, vine, dar nu e nici momentul de lichiditate pentru ETH aici, nu are moment de lichiditate, având în vedere ce se mai întâmplă și în zona de criptomonede, nu are, să zicem, lichiditatea necesară pentru a împinge acum zonele astea de aici. Nu înseamnă că e moartă, din punctul meu de vedere chiar este o oportunitate destul de mare aici în zona de probabilități, da, în ceea ce înseamnă ETH, dacă ai răbdare pe acest asset, da, cum s-a întâmplat în trecut și cu acțiunile de tehnologie, cum s-a întâmplat în trecut și cu aurul și cu toate celelalte. Da? Acum, da, pot să fiu de acord că ETH poate să mai stea în lateral aici, cum a zis Hoffman. Da, a zis că poate să stea în lateral o perioadă pentru că a ajuns, să zicem, la o maturitate, da, dar n-a ajuns la maturitatea cu un an și aici nu pot să fiu de acord, a ajuns la maturitatea cu 5 ani de zile, da? După cum se poate observa aici, asta e acțiunea prețului de 5 ani de zile pentru ETH. Nu e de ieri de azi. Iar știri de genul ăsta sunt bullish din perspectiva mea, pentru că da, asta trebuie ca acești investitori vechi să vândă. Ca să legăm într-un nou bull market pentru Ethereum, care vă zic de pe acum o să fie total diferit de toate bull marketele pe care le-ați văzut până acum pe Ethereum. Și ce înseamnă asta? Înseamnă că în momentul în care vom intra din nou într-un bull market și ETH va merge și va sta peste $5.000, o să fie un bull market mai lung și mai lent, similar ca pe zona de acțiuni. Similar, adică o să ai lent. În momentul în care pleci într-un bull market o să fie lent, desigur cu un mega breakout spre finalul ciclului, cum vezi în momentul de față pe acțiuni, da? După ce lent, acum vine zona aia, să zicem, super agresivă. Dar pe ETH sau pe zona de cripto, cel puțin asta văd eu, în momentul când se va întoarce bull market-ul și e chestiune de timp până când se va întoarce bull market-ul, nu o să mai fie ca în trecut și nu o să mai țină 3 luni de zile, da? Într-un ciclu de 4 ani, ci probabil o să țină 4-5 ani de zile, într-un ciclu de 10. Ceva de genul ăsta cred că o să se întâmple. Acum, când se va întâmpla, șansele sunt destul de mari să ai o urcare spre finalul anului 2026-2027. Asta șansele dacă nu ne mai trăznește vreun Black Swan, pe care desigur nimeni nu poate să-l prevadă neapărat, că nu suntem Baba Vanga în ceea ce înseamnă previziunile atât de mari pe zona de Black Swan-uri. Da? Bun. Deci asta e ideea. Ideea lui e faptul că assetul se maturizează, că el a intrat destul de devreme și desigur că acum vrea să iasă și teza lui e că nu știe dacă va avea o reevaluare majoră ETH și în viitorul apropiat. Aici el nu mai are chef să mai aștepte, că vrea să-și trăiască omul și viața, nu? După ce a făcut, eu știu cât a făcut, dacă a luat la $10, $50 sau $100, deja are 20x, depinde și cât a băgat, ok? Plus că a fost și mai sus aici. Și alți investitori similari, cumva și la Bitcoin și la ETH e momentul de IPO în momentul ăsta, da? Cum e acum pe SpaceX, toată lumea a așteptat. După IPO, desigur, investitorii care au intrat înainte la 2-3 luni, depinde când vor fi deblocările, alea vor vinde, nu? Așa e și aici. S-a așteptat o lungă perioadă ca ETH să aibă adopție instituțională, să aibă volume. Ați văzut ce volume are Bitcoin în momentul de față de miliarde de dolari? E cam cea mai lichidă piață în momentul de față, cea de Bitcoin. Deoarece ați văzut că au vândut instituționale 2 miliarde ieșiri din ETF-ul de la Bitcoin și el n-a mișcat. Deci 2 miliarde de dolari, da, ieșiri din Bitcoin nu mișcă prețul, ceea ce e extraordinar pentru termen lung la nivel de lichiditate, e o piață foarte lichidă, cel puțin Bitcoin, dar și Ether. Acum, de ce nu s-a întâmplat asta mai devreme? În momentul că zici, ok, cumpără Michael Saylor, cumpără Tom Lee, cumpără băieții ăștia, totuși prețul nu mișcă. Adevărat, dar sunt investitori, cum e băiatul ăsta de aici, da? Care a cumpărat foarte devreme, da? Și acum vrea să iasă. Și ca el sunt mulți, ok? Ca el sunt mulți și durează. Dacă vine Michael Saylor și cumpără 2 miliarde, face lichiditate, fie că face pe OTC, fie că... de undeva trebuie să cumpere, fie că e OTC, descurile alea de OTC, de unde fac rost de Bitcoin? Tot de undeva. Zice, avem un vânzător de 1 miliard, vrei Saylor să cumpere? Ok, bine, OTC, nu facem tranzacția pe chain, nu facem tranzacția pe exchange, o facem direct pe chain. Da, asta era ideea în ceea ce înseamnă. Dar totuși e un vânzător acolo și pune presiune. Ai și pe exchange-uri desigur presiune. Ai văzut că și investitori mari, unii vând OTC, unii nu. Ați văzut în trecut că s-a vândut și pe exchange și atunci în momentul în care ai foarte puțin Bitcoin disponibil pe aceste exchange și vine un vânzător mai mare, prețul se prăbușește deoarece n-ai suficientă lichiditate pe exchange-urile respective. Ok?
Bun, dar asta e, când vine volumul, când ai volum, vin și vânzătorii de cele mai multe ori. Când n-ai, nu vin, pentru că atunci îți nenorocesc prețul, da? Dacă zic, ok, vreau să vând pe exchange 1000 de bitcoin, ok, da, nu pot să-l vând pentru că dacă l-aș vinde ar pica bitcoin 50%. Acum apare că nu mai pică bitcoin 50%, nici măcar la 2 miliarde selling pressure. Mai poate pică 10 sau poate pică 5, după cum ați văzut n-a picat deloc. Deci există lichiditate și de buy și de sell. De asta prețul e în stalemate în momentul de față. Se face schimbul, să zicem, de generații. Degenerații, da. Schimbul de generații între cei care au intrat inițial și investitorii instituționali, care ăștia continuă desigur povestea mai departe și o să aibă și ei bull market-ul lor, care să fie mult mai stabil și probabil mult mai mare față de ce am văzut până acum. Cel puțin pe ce chiar are relevanță în zona de criptomonede. Ok, bun. Deci am discutat două lucruri interesante aici. Cripto, din punctul meu de vedere, nu e mort și dacă vrei să te uiți la ceva asimetric, la ceva care, să zicem, n-a performat până acum și vrei să te poziționezi încă, mi se pare în continuare un bet bun, dar trebuie să știi, să zicem, echilibru în zona de portofoliu, echilibru în zona de cum investești și multe alte lucruri pentru a putea duce perioada asta în care pare că nu mai există niciun fel de luminiță la capătul tunelului în ceea ce înseamnă cripto, da? Astea sunt momentele în care vrei să fii investitor de fapt și să-ți construiești un portofoliu sau să-l continui pe cel pe care îl ai, nu în momentele astea în care asta performează ca bursa, deoarece e foarte posibil să ai la un moment dat un bull market în care toate astea scad, cum mai văzut și în trecut, da? Iar cripto urcă, ceea ce aproximez că se va întâmpla. Poate nu imediat, dar cu trecerea timpului cel mai probabil, da? Deoarece oricum astea ajung și ele la aceeași problemă pe care a zis-o Hoffman. Ajung la problema asta, că au avut o urcare exponențială și trebuie acum monedele sau acțiunile să schimbe cumva mâna aici pentru a putea continua zona de bull market la un moment dat și weak hands-ul ar trebui scos înainte de următoarea urcare care, desigur, instituțional trebuie să o ducă mai departe, da? Dar dacă te uiți, nu știu, pe ceva ca Nvidia, da, aici, același lucru. Nvidia se poate observa că a avut această creștere aici mică la început. Uite, după ce a ieșit în 2015 din bear market-ul ăsta de 15 ani de zile pe care l-am văzut aici, a avut creștere bam, da? Undeva 2015-2017 a avut o creștere aici, se poate observa, apoi a stagnat, în regiunea asta a avut un mini bear, se poate observa în 2018 și apoi încă o dată o creștere și acum e zona parabolică plecată din 2023 și continuată mai ales în 2025 în ceea ce înseamnă Nvidia aici, da? Dar similar, acum Nvidia și toate aceste companii de inteligență artificială vor păți cam același lucru. Ce înseamnă asta? Păi poate valoarea de 5,5 trilioane pe care o vedem aici, să zicem, a Nvidia, nu e, să zicem, ceva care reflectă realitatea Nvidia în momentul de față. Chiar dacă ai raportări financiare incredibile pe Nvidia și toate astea, da? Poate nu reflectă 5,5 trilioane în capitalizare. Și ce înseamnă asta? Înseamnă că la un moment dat te vei lovi, da? Că investitorii pariază pe viitor. Unde ar trebui să aibă Nvidia 5,5 trilioane? Poate în 2032, poate undeva pe aici ar fi trebuit să atingă la 5,5 trilioane. Dar atins mai rapid. Asta înseamnă că e posibil să vezi o corecție și o stagnare de câțiva ani de zile la un moment dat pentru a ajunge fix înapoi în zona în care poți să continui această urcare și între timp toți cei care au făcut bani din zonele astea să poată să-și vândă, nu? Nvidia, nu? La un preț destul de bun. Mai ales și eu care am intrat tot în regiunile astea de aici în 2022-2023 și eram pe live în regiunile astea de aici, da? Oricum, mai am, nu știu, vreo 45% din poziția de Nvidia. Și o să vreau să și mai vând de aici. Dar în continuare, da? Ăsta ar putea ajunge la 5,5, 6, 7 trilioane. La un moment dat, o să ajungă la un top, deoarece investitorii pariază pentru viitor. Pariază pentru ce ar putea face Nvidia în 2032. Faptul că o să ai mai mult nevoie de plăcile astea video și mai mult până în 2032. Da, la un moment dat o să ai o încetinire și încetinirea aia se va simți și în grafic la un moment dat și se va simți puternic. Dar nu cred până în 2027 vara că voi vedea neapărat o încetinire atât de mare. E posibil deja să ai semnale că poate topul e aproape, dar nu cred că va veni până undeva în 2027 vara, adică un an de acum încolo cel mai probabil, chiar dacă se listează SpaceX IPO, da, bun.
Bun, nu vă mai uitați la trecut, viitorul pentru CryptoScam e zero. Improbabil, am mai auzit această retorică de foarte mult timp. Dacă criptomonedele au, să zicem, ceva al lor aparte, e că întotdeauna răsar din cenușă, iar data asta nu va fi diferit. Acum, răsărită din cenușă poate nu va mai fi similar ca în cazurile precedente și va crește orice păcănea fără niciun fel de utilitate, dar eu zic că cripto va fi nu o capitalizare de 2 miliarde până în 2030, ci o capitalizare de 10-15 trilioane overall. Acum vom vedea cine captează cea mai multă valoare din zona de criptomonede. Zona de cripto în continuare este o piață foarte mică, foarte mică. De asta nu sunt de acord cu Hoffman, care zice că Ethereum a ajuns la finalitatea capacităților. Băi, e 250 de miliarde, chiar mai puțin de 250 de miliarde în capitalizare. Gândește-te că atât a pus Apple ieri și Nvidia la altă ieri. Adică e foarte puțin la câte lichiditate e strânsă în sistemul financiar, e foarte puțin la ce capitalizare e ETH în momentul de față. Că n-are parte de hype, că n-are parte de lichiditate acum, da, nu înseamnă că nu va avea în viitor. Bun. Bun. Cine mai are bani? Că majoritatea sunt rec și pe future și pe spot. Ne-am săturat. Da, e o diferență totuși între future și spot. Întotdeauna v-am spus în ceea ce înseamnă futures-ul. Aveți grijă cu cât tranzacționați, aveți grijă la leverage, din punctul meu de vedere deloc, da? Iar la spot, desigur, dacă cumpărai doar păcănele care au luat minus 98%, absolut, da, n-a fost un moment foarte bun în ceea ce înseamnă investiția în criptomonede dacă le-ai avut doar pe alea. Am avut și eu și am în continuare unele care au luat 98%, adică nu sunt, să zic că n-am avut niciun fel de altcoin din zona asta, dar am fost cât de bine, să zicem, echilibrat ca să nu plâng atât de tare momentul de față în ceea ce înseamnă cât a avut performanță cripto. Că a avut, dacă stai să te gândești, până și în criptomonede, așa cum a fost mort acest ciclu de viață, ai avut niște performanțe de la Solana, de la BNB, de la Bitcoin, chiar și ETH care a făcut all-time high, de la SUI și altele care au mai avut performanțe pe aici pe acolo. Că n-a mai fost un bull market ca în trecut, absolut n-a mai fost. Dar dacă erai un pic diversificat și aveai un risc, să zicem, cât de cât decent, poate nu era minus 98%, poate erai minus 20% sau chiar pe profit în momentul de față, puțin, dar măcar acolo, să zicem, din punctul ăsta de vedere. Bun. Ce funny e că vin toți analfabeții și știu ei că e scam, că nu e cum stau lucrurile, etc. Așa e întotdeauna, când o piață nu se performează și mai ales când vine vorba de piața de criptomonede să nu performeze, întotdeauna apelăm la acest scam, nu? Acest scam întotdeauna te duce cu gândul că ești mai aproape de un bottom decât de un top și asta e destul de clar în ceea ce înseamnă cripto, că el poate nu vine imediat, absolut, dar știri de genul ăsta că e un scam, știri de genul că oamenii își vând criptomonedele, că nu se mai uită nimeni la ele, că nu mai investește nimeni în ele, cumva este mai repede spre o finalitate a unui ciclu macro de bear decât începutul unui macro ciclu de bear în ceea ce înseamnă cripto. Da? Și de asta e bine să fii atent acum, nu în momentul în care piața deja îți urcă din nou exponențial. Și se va întâmpla, o să vedeți, știu că mulți poate nu mai cred, dar se va întâmpla, că nu vor crește toate, absolut nu vor crește toate, niciodată n-au crescut neapărat toate. Da, poți să te uiți și la bursă. În bursă cumva au fost atât de multe acțiuni listate din 1930 încât investitorii deja au trecut în ciclul ăsta, scam zero. Ai avut până și acum multe companii care s-au dus spre zero și se tranzacționează mai rău decât acțiunile și am mai vorbit despre asta, decât criptomonedele. Sunt multe acțiuni care se tranzacționează mai rău decât criptomonedele la nivel de performanțe. Astea mici, dacă te referi la astea mici. La astea mari, desigur, la Mac 7, da, e bull market și la încă câteva pe zona de semiconductori e un bull market destul de mare, adică epic, dacă e să o luăm așa, e cam cel mai mare exponențial la nivel de durată bull market, cred că din istorie. Nu știu dacă a mai durat ceva atât de mult în ceea ce înseamnă urcările bursiere. Da? Bun. Da, nu e scam tot cripto. Poți să ai, să zicem, 98% din monede care n-au niciun fel de relevanță, cum nici în acțiuni din 1930 până acum, aproximativ similar în procentaj, n-au avut niciun fel de relevanță și multe dintre ele au dat faliment, s-au dus la zero. Nu e o mare diferență. Numai că piața de cripto e mai mică și pur și simplu în ani de zile. Dacă e să iei bursa care e de sute de ani aici, equities, și e cripto care a plecat de până în 2010, dar a prins contur până în 2015 și are vreo 10 ani de zile. Dacă e să-i dai de la ETH 10 ani de zile de netranzacționare. Deci e mai mică, mai speculativă și poți să ai, să zicem, mai multe scamuri, raguri și tot ce vrei tu acolo. Da, atâta timp când rămâi un investitor cât de cât calculat în ce investești, tot să zicem, da, poți să prinzi unele care se duc la minus 98%, bă da,
câteva, dacă ești calculat Bitcoin, ETH, BNB, SUI și toate celelalte care puteai, să zicem, să-ți faci un portofoliu care putea să reziste cât de cât aici. Că ai avut un risc și ți-ai asumat un risc foarte mare, ok. Eu întotdeauna am zis pe live-urile astea că trebuie să știi profilul de risc înainte să investești. Că nu poți să investești după ureche. Da, poți să o monedă, investești într-o monedă, faci 100x, poți să minus 98%, minus 99%, la fel și o acțiune care are o capitalizare mică similar. Și poți să vezi în cazuri și pe bursă în care s-au dus minus 99% și nu s-a mai întors niciodată în viață. Măcar pe cripto ai mai avut niște bounce-uri la un moment dat față de acțiuni în care alea când se duc la zero, băi, se duc chiar la zero. Da? Deci nu e ceva care ține doar de cripto. Nu cripto a inventat scam-ul. În niciun caz. Dacă ați auzit de Madoff și dacă ați auzit de alții din trecut, nu cripto a inventat scam-ul, clar că a atras mult zona asta, să zicem, mai nocivă aici, dar astea se vor schimba cu timpul în ceea ce înseamnă cripto, deoarece cripto o să devină un macro-asset. Că vorbim de cripto și câteva din cripto, adică 50 de monede sau 10 sau 15 sau 20, rămâne de văzut în final. Dar alea probabil vor face foarte bine și eu n-am dubiu de acest lucru, adică probabilitatea e mai foarte mare să se întâmple. Și în următorii ani, din punct de vedere al portofoliului meu pe care l-am, cred că voi sta destul de bine. Că nu s-a întâmplat când am crezut eu că se va întâmpla, absolut, și nu o să vin aici în fața voastră să zic că s-a întâmplat. Nu, sunt un investitor, să zicem, asumat în ceea ce se întâmplă în piețele financiare. Clar că nici eu nu pot să le controlez, că dacă le-aș controla ar fi incredibil, poți să ai cea mai bună analiză din lume și să te trăznească tunetul. Și asta e, te-a trăznit tunetul. În momentul când te trăznește tunetul, dacă ești un pic echilibrat, tu poți să te ridici un pic de jos, să mai mergi, să te mai târăși până la următoarea zonă în care mai răsare și soarele pe undeva. Bun, am riscat mult, mi-a plăcut să joc barbut în cripto. Da, fiecare după risc. Dacă venea cel mai mare bull market din istorie, eu făceam mai puțin bani decât făceau majoritatea. Dar asta e. Fiecare își asumă. Acum s-au învățat multe lecții, inclusiv eu am învățat multe lecții, nu sunt investitor perfect, nu sunt perfect în general și v-am și zis asta și nu am zis niciodată că sunt perfect, încerc să dau cea mai bună informație, fac un efort pentru asta, contentul pe care îl vedeți aici este absolut gratuit, trebuie doar să stați să vizionați dacă vă place aceste live-uri, cred că am fost destul de deschis și direct, clar că am făcut și greșeli în ceea ce înseamnă ultimii, nu știu, de câți ani sunt pe YouTube, din 2018, da, 2018, dar să zicem în ultimii 5-6 ani de zile. Absolut. Dacă nu ești investitor sau dacă nu ești trader, nu faci greșeli sau dacă nu-ți iei direcții în general. Numai cei care zic dacă scade, crește, întotdeauna au dreptate. Nu este în niciun caz cazul meu. Întotdeauna o să am o direcție în ceea ce înseamnă piețele financiare și o poziționare în piețele financiare, deoarece așa cred că este normal. Nu doar dacă ne uităm la o zonă, ok, pic aia-s bullish, urcă aia-s bearish, ok, sau invers. Nu cred că ai, să zicem, vreun value din ceva de genul ăsta, numai dacă e, să zicem, doar trader. Atunci da, să zicem că ai putea găsi un value. Bun, mai departe, bun. Sunt 3 mari și late, Bitget, Binance și Bybit. Te referi la lichiditate. Da, lichiditatea în continuare este acaparată de exchange-urile de cripto, ceea ce e absolut normal, având în vedere că ele au făcut cripto mare, fără aceste exchange-uri, cripto nu era absolut deloc unde e în momentul de față, dar clar că lichiditatea se va mai disipa. Cu MiCA, cu reglementările din Statele Unite și cu tot ce vine pe zona de DEX-uri, de ce credeți că Hyperliquid urcă în momentul de față? Doar ce lichiditatea se mai disipează, se duce și în alte zone, se duce pe DEX-uri, se duce în alte zone mai reglementate, se duce în ETF-uri, ați văzut că zona de ETF-uri acum are volume mult mai mari față de zona de spot, da, se duce în alte zone și atunci o să ai, să zicem, o piață un pic mai stabilă, dar poate mai boring o perioadă de timp decât ți-ai imagina. Și asta e o problemă, faptul că zona de cripto este boring, măcar dacă Bitcoin acum ar fi la 20.000, nu? Măcar dacă era într-o capitulare, ziceai, ok, să știi ceva, e un bear market ca în cazurile precedente și acum suntem jos. Dar nu e, Bitcoin este sus, ETH în continuare și dacă te uiți la ETH și la 2000, adică nu să zici că n-am mai fost la 2000, ai vrea și 2000 sau ai vrea sub 1000, să zici ok, fac și eu, să zicem, dacă cumpăr la 800, să duce la 8000, 10.000, fac un 10x din zona respectivă. N-ai nici aia, pur și simplu ești într-un lateral pe ETH de 5 ani de zile și nu se întâmplă nimic. Bitcoin a avut o urcare și acum corectează și el stă în lateral. În momentul ăsta undeva în zona asta, 60-80 de mii sau să nu zicem 70-80 de mii în momentul de față, în timp ce altcoin-urile, majoritatea dintre ele sunt moarte, spre deosebire de câteva. Hyperliquid care a mai făcut un all-time high, nu știu, ai Morpho care a mai mișcat ceva, ai mai avut Pengu pe durata verii în cazurile trecute care a mai mișcat ceva, ai mai avut o Solana în trecut care a mai mișcat, dar acum e moartă și probabil va fi moartă o perioadă de timp. Chiar dacă se întâmplă în continuare lucruri bune pe Solana,
E foarte greu având în vedere câți vânzători are din spate și inflația pe care o are ca să țină pasul pentru o nouă urcare. Sunt mai mulți, să zicem, factori din punctul ăsta de vedere pentru care oamenii sunt săturați în ceea ce înseamnă investiții în zona de cripto. E faptul că urcă bursa, mulți se duc și acolo și nu e niciun fel de problemă și eu 30% din portofoliu overall îl am în bursă și nu e ceva ce nu știți, pentru că v-am zis asta deja, iar bursa urcă destul de bine în momentul de față. Unii s-au dus pe metale, inclusiv eu am tranzacționat metale, inclusiv eu am tranzacționat petrol și v-am și zis ce tranzacționez pe petrol. Și asta e, în perioade de genul ăsta poate mai vrei să și tranzacționezi, da? Poate vrei să mai tranzacționezi și alte piețe, cu toate că am tranzacționat și Bitcoin și v-am zis că shortez 83.000 și eram pe live la 83.300, am închis, poate un pic prea devreme acel short, dar nu neapărat că am vrut eu, ci pur și simplu un spike m-a scos mai aveam 25% din poziție rămasă pe shortul respectiv pe BTC. Cumva pe perioade de genul ăsta poate vrei să tranzacționezi și altceva și cam asta fac. Am făcut update-ul pe care îl vedeți aici în fiecare luni și el o să continue. Puteți să-l găsiți pe danieliță.ro absolut gratuit. Puteți să mergeți pe dashboard, suntem live de 50 de minute. Aici îl găsiți în fiecare săptămână, luni, marți, dar ce mai probabil luni. Bursa a fost închisă luni și am zis că mai bine îl fac marți. Aici am avut ceva probleme tehnice la el, dar puteți să-l găsiți aici, pulsul pieței Weekly Brief 16. Vă ziceam în 15, dacă mai țineți minte, aici în ceea ce înseamnă Nvidia, nu știu, trebuie să ne uităm pe aici pe unde era Nvidia, că se duce undeva la 210, trebuie să-l căutăm. Le puteți vedea și voi aici, puteți să-l găsiți și pe cel premium, unde acolo arăt tot ce tranzacționez la acțiuni și la metale și la alte piețe financiare, dar hai să găsim și unde era Nvidia. Nvidia Earnings, da, aici am zis. Evenimentul central pe stocks, Nvidia raportează miercuri după închideri și este testul pentru AI, CAPEX, data centers, marge și guidance, care au bătut extraordinar. Cred că poate bate raportările, ceea ce s-a și întâmplat, dar nu neapărat suficient pentru așteptările pieței, care au fost mari. De urmărit o corecție spre 210. Dacă ne uităm aici la Nvidia, uite că astăzi a atins 210, după cum se poate vedea. Și a și corectat, aici era în earnings, da? Și a și corectat 209, s-a dus chiar sub zona de 210, după cum vedem aici. Dar puteți să vedeți multe analize, v-am zis, dacă mai vreți să tranzacționați ceva, intrați în secțiunea de Patreon Premium pe care o vedeți mai jos. Aveți și un post, să zicem, pe care îl puteți accesa numai dacă dați follow la pagina de Patreon, ca să vedeți cum arată. Ok? E un pic mai, să zicem, mai stufos și mai direct în ceea ce înseamnă zona de tranzacționare. Da? Bun. Dar le puteți vedea aici pentru cei care vor content gratuit în fiecare săptămână. Fac efortul ăsta și îl fac. Îmi place asta și îmi place să ajut cât de mult port eu. Îl puteți găsi și pe ăsta din săptămâna asta despre SpaceX IPO, nu mai zic ICO, cred că o să zic ICO până la final. Îl facem ICO direct, da? Vi-l pun aici ca să-l vedeți. Da, pulsul pieței SpaceX IPO, am vorbit un pic despre, dar o să vorbim un pic mai pe larg, să zicem, dacă e o oportunitate sau o să fie un rag în ceea ce înseamnă investitorii de retail. După cum știți, hai să vorbim un pic despre IPO-uri în general. IPO-urile în general, ele nu se listează imediat pe Nasdaq și pe S&P 500 pentru că au volatilitate. De ce au volatilitate? Păi unii intră la un preț diferit față de listare. Da, nu de cele mai multe ori, dar nu mereu. Mai ai unele IPO-uri care n-au un hype atât de mare și se listează pe la același preț, unele chiar și sub. Similar cum sunt ICO-urile și cum erau ICO-urile pe cripto sau ce s-a mai listat pe cripto. Similar, da? De cele mai multe ori ai un hype mare la început și acțiunea îți urcă peste prețul în care investitorii inițial au intrat. Acum, investitorii inițial nu pot vinde imediat. Au și ei lock-up, că au 3 luni, 6 luni, 9 luni, abar n-am. Trebuie să ne uităm să vedem care e lock-up-ul respectiv pentru investitori și cum vin ei. Da? Sunt și unii investitori acreditați din retail care au intrat în acest IPO, s-a strâns vreo 70 de miliarde ultima oară când am văzut, dar în mare parte în primul an nu prea se listează pe Nasdaq și Nasdaq de obicei are reguli destul de stricte în listarea acestor IPO-uri, pentru că ele sunt volatile. Acum, ce să vezi să nu crezi, au schimbat aceste reguli. Au schimbat regula cei de la Nasdaq, că, domnule, acum poți să te listezi chiar și în 15 zile, dacă îndeplinești anumite condiții. Și asta înseamnă că e foarte posibil acest IPO, când se listează, la 15 zile să poți să-l vezi în Nasdaq. De ce e important?
Pentru că toate fondurile astea de pensii, toate fondurile de investiții, tot, care și tu ca investitor, când cumperi Nasdaq, o să cumperi inevitabil și SpaceX, că vrei, că nu vrei, că vrei, că nu vrei. Deții Nasdaq, deții SpaceX de acum acolo. Okay? Din momentul ce intră în US 100, da? În acele 100 companii și o să intre pentru că are o capitalizare destul de mare, da? Și e pentru prima dată în istorie. Acum e și cel mai mare IPO din istorie, adică se listează la 1,9, 2 trilioane, unii zic peste 2 trilioane, rămâne de văzut. Apropo, listarea, dacă v-ați uitat la ultimul video, o să fie undeva pe 12. O să avem live, fie înainte, fie după, fie chiar în momentul listării, vom vedea. Vom avea live, deoarece e un moment important. Nu numai asta, și Anthropic și toate celelalte pe inteligența artificială care vin după, vor avea aceleași reguli și poți să intri, dacă ai o capitalizare mare și la Anthropic, bam, poți să intri direct în acest US 100. Da? Ce înseamnă asta? Înseamnă că o să ai un boost instant, nu? Pe Nasdaq, care o să urce instant, având în vedere că are 1,9 trilioane și dacă ai și un spike și te duci deja 10, 20, 30% peste prețul inițial, îți dai seama cât de mult o să urce bursa, da? În momentul ăla. Și atunci o să fie un vânt din spate mai rapid decât orice altceva, cel puțin eu așa cred, în prima săptămână. Apoi ce se întâmplă după, desigur o să fie o corecție. Majoritatea IPO-urilor corectează în 6-9 luni de zile până la 50%. Da, când ești într-o regiune de bull market, corecțiile nu sunt chiar atât de mari. Deci când ești într-o regiune de bull, corecțiile sunt mai mici, poate chiar deloc, depinde foarte mult și cum stă piața. Dar în general n-ai vrea să intri, mai repede ai vrea să tranzacționezi la început acest IPO, deci ai vrea să-l tranzacționezi când se listează, dacă ești trader, ok? Și o să mai vorbim despre asta, deoarece am și exemplificat în postarea din Patron pursul pieței asta, dar vă zic și vouă aici. În general, cum stă treaba? Dacă ai o urcare de la prețul IPO, să zicem că prețul, dăm o cifră așa, să zicem că prețul la care se listează e $10, da? Și ăia investitorii inițiali intră cu $10 în IPO. Și el urcă imediat la $15, adică ai o urcare, da? $15, adică urcă destul de tare. Vrei să intri imediat în el, odată ce a urcat atât, sau vrei să aștepți o corecție? Deja ai o urcare destul de mare, o urcare de 50% imediat la listare. Vrei? Nu. Dacă urcarea inițială față de prețul IPO-ului este mai mare de 20%, nu ar trebui să intri imediat pe poziții de long, ci ar trebui să aștepți măcar câteva zile de tranzacționare să vezi dacă ai un pullback, adică dacă ai o corecție. Acum, dacă el e 10, să zicem, sau sub 20% de la prețul inițial al IPO-ului și doar 10-20%, atunci da, atunci ai vrea să te uiți destul de rapid pe poziții de long. Acum, nu e sfat financiar, fiecare își face treaba și o să mai vorbim și mai pândelete până când se listează, care ar fi, să zicem, prețul, unde s-ar putea lista și la ce preț s-ar putea lista și cum s-ar putea tranzacționa. Dar vă zic dinainte cum să vă uitați la el. Da? Deci țineți cont asta, 20%. Dacă e peste, nu vrei să te uiți imediat la poziție long, ci vrei să aștepți în 4 ore, 8 ore, o zi, 2 de tranzacționare, măcar o corecție pe 4 ore la 21 EMA, ca să te gândești la niște scalpuri, ok, în zona respectivă, sau dacă vrei să fii chiar mai rapid, pe 1 hour. Pe 1 hour te uiți unde vezi 21. Dacă ai, să zicem, suficiente date pentru asta, de asta e bine să aștepți câteva, să zicem, zile după ce se tranzacționează, nu vrei să intri în spike-ul ăla inițial. Dacă vrei să intri în spike-ul ăla inițial, probabilitatea destul de mare e să crească în primă fază. Deci în primă fază, toți investitorii probabil o să dea boost, să tranzacționeze, cel mai probabil mulți, pentru că sunt în retail, vor lua poziție long. Cel mai probabil să ai un spike în zona superioară. Dacă vrei să prinzi spike-ul ăla, trebuie să fii, să zicem, un trader sau investitor un pic mai pe termen, să zicem, mai de lungă durată în piețele financiare, ca să tranzacționezi perioada respectivă, pentru că o să fie foarte volatilă, ok? Nu e pentru aviz amatorilor, cei care poate nu tranzacționează atât de mult. Poate n-ai vrea să te atingi imediat de zona respectivă. Acum, la nivel de investiție, deci acum am zis la tranzacționare, da? Deci dacă e sub zona de 20% de unde e prețul, de unde a fost prețul la IPO, dacă e sub 20%, vrei să te gândești direct la niște poziții long, chiar dacă el oscilează pe termen scurt și vrei să faci un swing
da? Dacă e sub 20%, vrei să faci un swing ca să-l vinzi în zona de sus. Dacă e peste 20%, cel mai bine ar fi un pic să aștepți sau dacă vrei chiar să shortezi, să zicem, acțiunea, ai vrea măcar să vezi un tipar, dublu top, vrei să vezi pierderea zonei de 21,9 EMA pe 4 ore, ca să vrei să te gândești, să zicem, la un potențial short din zonele alea când îți urcă peste 20%. Acum, ca investitor, unde ai vrea să intri? Ai vrea să intri și imediat vorbim și despre structura acestei companii, care această companie, țineți cont că se listează la 2 trilioane și e cam cât Meta. Meta care are profitabilitate foarte mare, am văzut cu toții cât a avut, 67, nici nu mai știu, 80 de miliarde. Spre deosebire de SpaceX care nu are atât de multă profitabilitate, XAI-ul care a înghițit, să zicem, nici ăla nu are atât de multă profitabilitate cât are Meta, cum văd se listează clar prea sus spre deosebire unde e piața în momentul de față. Ce înseamnă asta? Înseamnă că investitor îți aștepți măcar o corecție de 30%, poate chiar 40-50% pentru a te gândi la o investiție pe termen lung în ceea ce înseamnă SpaceX pe termen lung, dacă vrei să te gândești. Acum, desigur, ar putea dura această corecție o perioadă și ar putea veni de mai sus, adică dacă el se listează la $10, ar putea să ducă prima dată la $2 și ar putea să întoarcă din nou la 10 după și ar putea să fie un moment bun de investiție. Dar în general, vrei să prinzi din top un 50%. Și la momentul în care poate vrea să te gândești la o primă investiție în ceea ce înseamnă SpaceX, deoarece cred că da, în următorii 5 ani, 10 ani, SpaceX va atinge 10 trilioane, dar până acolo va avea, să zicem, niște zone de volatilitate destul de largă, ok? Deci, ca recapitulare, la nivel de investitor, ai vrea măcar și IPO-urile în general, după primul an, au o corecție de 50%, da? în medie, dacă e să iei media pentru nu știu cât timp. Da? Inclusiv Coinbase, inclusiv altele. Acum, având în vedere că e atât de mare, poate nu vrei să știți neapărat zona de 50%, că e atât de mare deja în capitalizare, ai vrea să știți poate un 30% în corecție pentru a începe, să zicem, o investiție pe termen lung. La nivel de trader, ți-am zis, dacă se listează 20% sub prețul inițial, atunci vrei să te uiți destul de rapid pe niște poziții de long. Dacă se listează 20% peste, atunci vrei să te uiți cu băgare de seamă la niște poziții short, dar la niște zone, să zicem, care ai niște confirmări. Da? Iar confirmarea ar putea să fie pierderea zonei pe 1 hour sau 4 ore a zonei de 21 EMA, atunci și rezistență în zona respectivă, ai putea să te gândești la un short peste zona respectivă. Dar, din nou, aici vorbim de probabilități, nu e sfat financiar și o să mai vedem, mai ales când se listează, o să tranzacționez inclusiv eu, cum am și tranzacționat petrolul, cum tranzacționez și metalele, cum mai tranzacționez și niște equities, o să tranzacționez și acest SpaceX și o să vă zic, desigur, și vouă cum îl tranzacționez. Din nou, nu trebuie neapărat să faceți exact ca mine, da, în unele cazuri dă rezultate foarte bune, în unele cazuri, desigur, ca orice investitor trader mai și pierd, că nu sunt unul de ăla de pe internet să vă zic că nu pierd niciodată. Bun. Deci cam asta pe acest SpaceX, care acum se aud voci că după ce se listează ar putea fi un merge între SpaceX și Tesla, ceea ce nu cred că se va întâmpla. Acum, vreau să vă zic ce cred că se va întâmpla și cu Tesla. Tesla urcă acum pe aceste știri, deoarece multe lume zice, ok, se face merge-ul. Apropo, Elon are vreo 85% din SpaceX, asta așa ca să știți în ce intrați. Deci are vreo 85% ca investitor. Deci el are 85%. Spre deosebire de Tesla, unde din câte țin o minte, n-are atât care board. Așa, bordul ăla care decide și dă lui pachetele alea de bani, are cred că 15-20% dacă țin o bine. Zic din memorie, nu mai țin minte exact. Da? Ce se gândește el? Hai să facem o șmechereală, că oricum am băgat, ați văzut, au băgat XAI, a băgat SpaceX și au mai băgat niște companii de ale lui acolo în grămădeală să dea bine la numeri, să zică, mamă, uite câte avem noi aici, avem spațiu, avem AI, avem baze de date, avem tot nu ne mai trebuie nimic. Acum mai băgăm și Tesla, care printre cele mai importante companii de mașini electrice din lume, o băgăm și pe asta aici, avem SpaceX și atât. SpaceX o să fie absolut tot. Grok, da, nu mai știam ca ea. Deci are și Grok, are XAI, deci are și Grok, deci are inteligență artificială, are partea asta de spațiu, are data centers, că a făcut mai multe achiziții după cum știți. SpaceX are și Bitcoin, apropo, cred că 1,2 miliarde din câte țin eu bine minte. Deci are și Bitcoin, da, SpaceX, și Tesla are SpaceX și a zis, măcar hai să le unim pe toate în același tandem. Nu cred că se va întâmpla, cu toate că Elon ar vrea, pentru că ar avea mai multă putere de decizie în Tesla. Nu că n-are atât de multă, dar nu e acolo
N-are cea mai mare putere cum are 85% în SpaceX. Dar nu cred că investitorii vor fi de acord cu așa ceva și dacă se va întâmpla, îți dai seama că Tesla va urca și uite că urcă în momentul de față pe această știre. Eu nu cred că se va concretiza și în momentul în care ne apropiem de data de 12, după, dacă nu se concretizează, Tesla va pica. Acum, Tesla între timp ar putea să ducă la 500 plus, care era targetul meu de ceva timp aici pentru Tesla și o să și vând ceva. După cum vedem, această urcare, cred că Tesla și ETH n-a mai făcut all-time high. Aici, ba da, a făcut același lucru și Tesla și ETH și același grafic, dacă te uiți aici. Da, a avut același lucru, 2024, de fapt, hai să vedem. Nu, ăsta a performat mai bine un pic decât ETH. Cu toate că a avut, să zicem, aceleași mutări, ăsta a făcut all-time high de mai multe ori din 2021, dar după cum se poate vedea, a atins 400 aici, a atins 475 aici, corecție ca ETH. ETH n-a mai atins all-time high aici, a atins all-time high aici, ETH. În august 2025, dacă mai țineți minte. Un grafic similar cât de cât între Tesla și ETH, având în vedere cum arată, dar mai bun Tesla, asta e destul de clar, mai bun, având în vedere că ți-a ținut regiunea asta și acum ți-a pus un minim în urcare destul de frumos aici pentru a vedea regiunile astea. Dacă nu le vedem în următoarele 2 săptămâni, atunci voi vedea dacă vând ceva din Tesla, deoarece cred că impactul pe Tesla o să fie bearish, da? Că nu vine merge-ul, da? Nu cred că vine merge-ul, v-am mai zis, nu cred că Tesla și SpaceX se vor uni imediat, e posibil să întâmple peste câțiva ani de zile, asta da, dar imediat e o companie prea mare Tesla ca să poți să o unești cu SpaceX și trebuie să ai mult audit, chestii, adică buget, e foarte complicat să faci merge imediat, pentru cine știe cum merge merger and acquisition, durează o perioadă lungă de timp la companii de genul ăsta. Acum la XAI și toate astea, Twitter pe care le-a înglobat el, nu e atât de larg procesul și poți să le faci mai repede, plus că au fost gândite și din timp, ok, până când vine acest IPO. Deci nu cred că, dar cred că în momentul în care se va lista, Tesla va avea o corecție. Cât de drastică rămâne de văzut. În Tesla sunt investitori de la 150, v-am zis și vouă pe chat că cumpăr zona asta de aici, de 150, în continuare am Tesla și din câte țin eu minte în portofoliu pe care îl găsiți în Patreon și portofoliu de acțiuni și ce mai vreau să duc pe acțiuni și criptomonede le găsiți în secțiunea de Patreon, toate portofoliile neschimbate. Așa, de când am început din 2021 să le pun, 2020-2021, le găsiți acolo și le puteți audita. Bun, dacă ne uităm aici, da, deci Tesla cumva un pic la rezistență, dar având în vedere faptul că sunt toate știrile astea care merg în favoarea Tesla, nu m-ar șoca să tindă spre 500 aici în următoarea perioadă. Dar ulterior cred că va pune un top în momentul în care acest SpaceX se va lista, deoarece piața se gândește așa, Elon, ok, acum are 2 companii publice, are Tesla și are și SpaceX, trebuie să împartă între amândouă, nu mai e CEO doar la Tesla și nu mai e focusul doar Tesla, acum are și SpaceX și o să fie un pic mai greu pentru el să le poată să le jongleze public pe amândouă, nu? Și asta înseamnă că una dintre ele trebuie să sufere inevitabil, vom vedea acum, eu nu cred că o să sufere imediat SpaceX, cred că o să meargă în prima fază mai sus până când pune un top, de asta zic, nu cred și reiterez, nu cred că acest IPO dă topul, e posibil alea ultimele, nu știu când se listează Anthropic, când se mai listează toate astea, atunci, ăsta e primul val, imaginați-vă că ăsta dă tonul la nivel de IPO-uri pe AI. Ăsta e primul. Deci primul nu prea dă topul în general. Ultimul dă topul în general. Vom vedea acum câte vin. Vine Anthropic și mai vin și altele după, cel mai probabil pe inteligența artificială. E ca și cum deschizi gaura, să zicem, ai acolo un lansament pe IPO-uri de AI și acum deschizi gaura și ies IPO-urile pe inteligența artificială. Dă seama că primul care iese nu-ți dă un top de cele mai multe ori, ci cel mai probabil dacă se mai listează încă 50 după, de-abia atunci poți să crești și să umfli cu pompa Nasdaq-ul, dacă toate se listează Nasdaq, ajunge Nasdaq-ul la 35.000, 40.000, 50.000, atinge S&P-ul 8.000, 9.000, 10.000 și atunci da, umfla bine pompa ca să poți să ai o corecție și un bear market larg, deoarece valorile astea, valuation, ne vedem la aceste companii, nu o să poată să crească la infinit. O să ai, similar cum a zis Hoffman, deci a vândut ETH-ul, o să ai o perioadă lentă și în perioada aia lentă de laterală, cel mai probabil cripto va performa, deoarece vrei și această zonă de bulă de inteligență artificială să mai calmeze naiba un pic, adică să mai calmeze. Zici că e cripto 2021 pe steroizi, fix așa.
Bun. Deci asta e ca idee. Dacă v-a plăcut partea asta și cum vreau să joc acest IPO și o să mai vorbim despre el și în live-urile viitoare și în videourile viitoare pe care o să le pun și separat în Patreon și cum o să vreau să tranzacționez, apăsați butonul de like dacă vă place. Din nou, nu va băga nimeni butonul de like. Dacă vreți să susțineți acest canal, o puteți face prin butonul de like sau alte lucruri pe care le mai bagă naiba YouTube-ul, hype. Vorbim și despre hype imediat, o oră și 8 minute aici, am intrat deja în subiecte destul de importante, dar mai revenim și la chat, deoarece live-ul ăsta e și al vostru, nu mai al meu, vin aici și vorbesc singur despre 11.000 de chestii, ok? Da, vorbim și despre hype. Și de ce vreau să vând niște Ethereum? Și acum Daniel Niță vinde Ethereum, nu mai are încredere în Ethereum, nu mai atinge 10.000. Absolut, cred că Ethereum va atinge 10.000 și mai sus de 10.000 și mi se pare o chestiune de timp, dar vreau și ceva Hyperliquid. Acum, dacă te uiți la graficul ăsta de la Hyperliquid, hai să-l găsim pe la întreg de aici, da? Deci dacă ne uităm la acest grafic aici, n-aș vrea să cumpăr aici cu cash. De ce n-aș vrea să cumpăr cu cash aici? Păi uite cum arată graficul. Arată ca un top din nou aici în ceea ce înseamnă Hyperliquid după ce a făcut un mic all-time high peste septembrie 2025. Între puținele altcoin-uri care a făcut ce a făcut aici. N-aș vrea să mă bag aici cu cash. Acum, dacă el corectează sub 50, adică regiunea asta de aici, poate mă bag și cu cash. Dar între timp, aici, aș vrea să vând aproximativ 4% din poziția pe care o dețin pe ETH. Pentru a acumula Hyperliquid, pentru a acumula Ondo, discutăm și despre Ondo, că a murit co-founderul, CEO-ul Ondo și ce impact poate avea. Și mai vreau și Tao. Deci astea 3 le-aș avea pe radar cu vânzarea asta de 4% și o să mai vând foarte posibil și 1% din BNB. Dar e posibil să vând 2% din BNB și 3% din ETH, ceva de genul ăsta. Dar vând un procentaj mic de ETH pentru a fi jucători și pe partea asta. Cu toate că Hyperliquid, și sunt foarte conștient că a urcat destul de tare, momentan a urcat chiar peste $60, nu înseamnă că acest Hyperliquid nu se poate duce mai sus. Ce? Nu știți de Solana? Când a fost $10, s-a dus la 50, toată lumea zicea că este sus, apoi s-a dus la $300. Deci, când ești în trend up pe ceva, de obicei continuă. Partea bună, să zicem, în momentul de față, că nu ești într-o zonă de bull market. Când nu ești într-o zonă de bull market, poți să mai ai corecții destul de mari, mai ales pe ceva ca Hyperliquid. Solana, când s-a dus la 50, deja a început bull-ul, adică era Bitcoin, deja creștea și era exponențial. Nu pare similar. Mi-am de Chainlink, v-am zis, din videourile și live-urile precedente, deci de Chainlink din 2018 pentru că s-a atât de bătrân încât am prins și bear market-ul ăla, în care Chainlink la fel performa același lucru, era o monedă cam una singură, Chainlink, care mergea împotriva trendului. Adică aveai corecții, Bitcoin corecta, $3.000, corecta și Link și pe urmă Link urca. Și chiar a făcut all-time high în 2019, adică într-o zonă în care piața de-abia își revenea într-o lovitură destul de mare. Deci asta e mutarea pe care vreau să fac în perioada viitoare la nivel de nu strica poziția de cash care pe la 11-12%, foarte puțin, având în vedere cât am cumpărat până acum, nu mai am foarte mult cash, similar ca în cazul majorității, dar am poziții bune, în continuare profitabile. Una dintre ele este ETH cu media pe la 1500, alta e BNB cu media pe la 2400, alta e SUI, altele pe care le mai am AAVE și altele pe care să zicem le mai am. De acolo o să vând o parte. Dar îți dai seama că având în vedere că am 40% în ETH, poate un pic excesiv. Am vreo 20% în Bitcoin, 40% în ETH și în momentul de față aș vrea să am 36% în ETH și e suficient, aș zice. Pentru asta, mai ales dacă ETH mai pică la 1500 sau mai jos, poate acumulez mai mult acolo. Dar așa, asta vreau să fac în perioada viitoare. Vreau să-mi cumva formez un portofoliu mai jucător pentru următoarea perioadă, poate următorul an și următoarea zonă de urcare și aș vrea să am Hyperliquid în portofoliu, aș vrea să am Ondo în portofoliu, aș vrea să am Tao în portofoliu. Okay? Chiar dacă Fetch a început să-și scoată capul în momentul de față și am media pe la, 40-50 de cenți și a început să urce un pic, tot vreau și Tao un pic acolo. Chiar dacă am Aster în portofoliu, și acum e 0.68, într-un fel un play împotriva sau cumva acolo dacă Hyperliquid dă greș, ok? Tot aș vrea să am și ceva Hyperliquid în portofoliu pentru următoarea zonă de urcare. Hyperliquid seamănă în momentul de față mai mult, nu neapărat cu Solana, cu toate că am mai făcut comparația asta, seamănă mai mult cu Link.
am și link în portofoliu, vreau să mi-l structurez foarte bine pe zona de cripto. Pe zona de acțiuni nici nu prea mai am ce să structurez, pentru că acolo doar vând. Am vândut 40% din portofoliu și o să mai vând. Acolo e doar pe vânzare. Acolo vând până când 2027, cred eu, în care e topul final, să am 70-80% out din zona de acțiuni pentru a reacumula din nou acțiuni, deoarece cred că da, multe dintre ele vor capitula, țineți-vă bine, 70-80%, deoarece dacă bull-ul ăsta pe acțiune similar ca pe cripto 2021, rezultatul nu va fi altfel în ceea ce înseamnă, chiar dacă astea fac profitabilitate, tot multe dintre ele vor pica. Pentru că poate nu Nvidia sau astea, Microsoft nu vor lua 80%, nu țineți, să zicem așa, dar ceva ca Palantir, dar ceva ca Sophie oricum deja a capitulat și capitulează în continuare și era ceva care am shortat. Așa. Sau altele care deja au urcat foarte tare vor lua corecții mari, mai ales dacă nu poți susține acest capital masiv în continuare și această profitabilitate. Da? Dacă ai fost investitor mare și te-ai fi uitat ca Warren Buffett, n-ai fi investit niciodată în Palantir. Cum am făcut eu pe la $15 și morți pe la $20-15 în zona respectivă. Deci pe acțiuni jocul e simplu. Pe acțiuni este vinzi, cel puțin asta cred eu, nu e sfat financiar. Pe acțiuni vinzi ușor, deoarece vezi ce manie e. Nu înseamnă că topul e imediat și de asta vrei într-un fel ușor. Pe criptomonede jocul e de acumulare în momentul de față pentru că nu mai vrea nimeni, ok? Pentru a vedea următoarea zonă de urcare pe care eu o consider inevitabilă. Chiar dacă poate mulți nu mai văd, chiar dacă poate unii își vând ETH, mi se pare din nou bine, trebuie și unui să vândă, ca alții să cumpere ca să reluăm un ciclu de bull care va arăta diferit și mai bun, zic eu, pentru zona de cripto și nu vom mai vedea iarăși oameni care zic e scam. Improbabil după ciclul ăsta se va mai curăța piața, da, 90 ceva la sută din zona de cripto nu e sustenabilă și asta știm cu toții, adică nu e să zicem că vine cineva și ne zice ceva nou, dar 3-5% dacă rămâne sustenabilă din cripto e absolut suficient din punctul meu de vedere pentru orice piață, nu? Că și acțiunile au fost similare, v-am povestit din trecut, nu e să zici că domnule, toate acțiunile care s-au inventat din 1930 toamna sunt în continuare relevante, absolut nu. Bun. Olanda plătești taxe ca în România dacă schimbi fiat și ești pe profit. Am mai explicat cum merg taxele în Olanda. Sistemul olandez este un pic diferit de sistemul românesc. E mai bun că e mai rău. Probabil dacă asta în Olanda se zice că e mai rău. Pentru că sunteți obișnuiți cu taxarea aia simplă din România, fie că e 10%, fie că e, nu știu, pe salariu până la 40-50%, habar n-am. Dar taxarea din Olanda și din țările vestice este pe net worth, adică e pe cât ai total tot. Apoi, desigur, mai ai și taxări individuale, cum mai vezi până în România, dar overall vine așa. Pe cripto, când vinzi, ai taxe zero, ok? Ați auzit bine, da. Și mulți nu știu asta, zic, aoleu, ce s-a întâmplat, taxe zero în Olanda. Da, taxe zero, vă puteți uita și voi pe Google, taxe zero în momentul când vinzi cripto. Acum, în fiecare an, în momentul în care tu declari criptomonedele respective, ești taxat fictiv, deja, adică pe la $100.000, ca să vă dau euro, pe la €100.000 pe care i-ai avea în cripto, indiferent că ai cumpărat, ai vândut, whatever, îi ai pe 31 decembrie, ok, tu trebuie să declari cât ai avut. La 100.000 dai o taxă de €1.000, cam așa vine. Acum, aici vine partea interesantă. Cripto e privit ca euro în Olanda. Adică dacă mai ai încă 100.000 în contul bancar de euro, probabil o să dai €2.000 pentru că el e privit ca euro. Da? Ciudat, da, așa este și încearcă să schimbe ceva. Nu cred că în favoarea cripto până 2028 rămâne de văzut. Ok, dar asta e privit ca euro. Euro, pentru cine nu știe, în Olanda, dacă îl ții în contul bancar, ești taxat. Te taxează. Lor nu le place să ai bani în contul bancar. Olandezilor nu le place. De ce? Păi v-ați pus întrebarea de ce au cel mai mare sistem de pensii din lume. Păi de asta. Lor le place să bagi din banii în sistemul de pensii olandez și dacă nu știi cum merge sistemul de taxare olandez, te nenorocești, cel puțin la început și mai ales dacă faci foarte mulți bani la început. De ce? Pentru că, de exemplu, nu știi că dacă pui 5.000 de euro, 3.000 de euro, 2.000 de euro în sistemul de pensie privat la final de an, ei bine îți dau înapoi sub formă de taxe pe urmă în anul viitor. Da? Deci îți dau sub formă de taxe, vreo, nu știu, 50, 60, 70% înapoi din banii aia, da, sub formă de taxe. Adică dacă tu, nu știu, trebuia să dai taxe 2.000 și ai dat, să zicem, 4.000 la pensie,
primești înapoi chiar și 2000 înapoi. Dar pensia merge mai departe, că e sistem de pensie privat, la 70 de ani ți-i dă. Dar nu de asta pun oamenii bani în sistemul de pensie olandez, ci pentru a plăti mai puține taxe. Acum, dacă tu faci profit, să zicem, din, nu știu, dacă cineva îți dă bani în cripto, atunci trebuie să-l declari ca venit. Venitul e interesant cum e taxat aici și țineți-vă bine. Dacă tu ai venit de 70 la peste 70.000 de euro, ultima oară când m-am uitat, deci faci venit, nu știu, în orice, YouTube, habar n-am, da? Faci profit 70.000 de euro, orice peste 70.000 de euro e taxat 49,5%. Țineți-vă bine, da? 49,5%. Ăla, desigur, venit din alte surse, cum ar fi în România, că e 10. Țineți cont, acum poate în România urcă mai mult de 10 în perioada asta. Deci dacă nu știi cum merge, o să fii ars la început în Olanda, mai ales dacă faci și bani în Olanda. Dacă apoi știi cum merge treaba în Olanda, e chiar o țară foarte plăcută în care vrei să stai, în care vrei să-ți creezi o familie, în care vrei să te plimbi pe stradă, în care vrei să orice, au cele mai safe orașe, nu știu, ai Leiden, ai Haga, ai, nu știu, câteva care sunt în top 3 cele mai safe orașe, cele mai plăcute orașe ca nivel de trai din lume, ok? În ceea ce înseamnă, nu știu, urbanism, stil de viață și toate cele, da? Deci ăsta e sistemul olandez, dacă îl înțelegi în favoarea ta, dacă nu îl înțelegi te arde pe orice parte, clar că nu e nici ieftin să trăiești în Olanda. Asta e clar și din ce în ce mai mulți oameni pleacă din Olanda pentru că devine din ce în ce mai scump. Da, unde nu e scump? Uită-te în România cât de scump e acum, că dacă te duci în supermarket e cam același prețuri pe care le vezi în Olanda și în România în supermarket, ceea ce rămâi crucit câteodată. Da? Și în România n-ai nici infrastructură, n-ai nici urbanism, n-ai mai nimic, să zicem așa, din toate astea, dar poate ai taxe un pic mai mici, știi cum e, da? Nici alea, că se duc și alea, ok. Deci Olanda are progresivul în ceea ce înseamnă venit. În Olanda e foarte bine dacă ești angajat. Dacă ești angajat, bine. Dacă ești antreprenor, trebuie să faci un efort destul de mare ca să înțelegi cum merge sistemul, ca să nu dai toți banii pe care i-ai tu la guvernul olandez, ok? Să-ți faci companie, că asta te împinge, să nu ții bani în contul bancar prea mult, pentru că nu le place. În toate astea, chiar în Olanda, dacă ai prea mulți bani, te sună. Te sună de la bancă, bună ziua, știți, aveți suma aia de bani, nu vreți să o investim noi pentru dumneavoastră, că uite, o țineți în cont în bancar și oricum ea e taxată și bla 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 bla. Okay? Deci te sună ăștia de la bancă, oriunde ai avea tu. Deci nu, știți, aveți o sumă de bani, și apare când intri în home bank, știți, aveți acolo, sunteți cu steluță. Bun, ce se va întâmpla? Bun, mai departe. Păi nu suntem noi cei din Europa, merităm taxe mici. Asta a fost, să zicem, România era chestia asta, atrăgea investitorii pentru că avea taxe mai mici și un cadru legislativ mai, să zicem, permisiv. Permisiv e puțin spus, dar, după cum vă ziceam de anul trecut, țineți-vă bine că nu o să mai fie chiar așa, cu toate că, vezi că acum, după ce a plecat Bolojan, toți ăștia. De ce nu vor reforma? Păi dacă ar fi reformă, o mare parte dintre ei ar fi la pârnaie. Da, asta nu vor reformă, asta ca să știți, iar oamenii nici măcar nu ies în stradă ca să vrea o reformă reală în România, deci oamenii stau bine și sunt ok cu furtul politicienilor pentru că, în final, și populația fură la rândul ei. Și atunci e un ciclu vicios în care pierde cetățeanul corect din România. Asta este destul de clar. Okay? Cetățeanul corect din România e cel care pierde din toată treaba asta și mulți dintre ei au și plecat din România pentru că și-au dat seama de tot sistemul ăsta defect aici. Dacă politicienii fură, mai fură și populația și îi lasă, pe unii lasă și e un ciclu defect de genul ăsta. Și mulți zic, băi, papa, la revedere, și ceva, nu vreau să fiu parte din ciclu defect, nu vreau să mai dau bani la bugetul statului ca unii să-i fure și eu să fiu corect. Ok? Și atunci unii aleg să nu mai dea bani și să facă și ce fac politicienii, adică să nu dea bani la bugetul statului și alții, desigur, aleg că n-au de ales, stau în România și plătesc taxe în continuare și nici măcar nu înțeleg ce se întâmplă. De fapt, și unii care înțeleg pleacă pentru că n-au ce să facă și își dau seama că de fapt n-au ce să facă de fapt. Până când nu iese lumea în stradă și până când nu e ceva clar și concret la nivel de instituții financiare, la nivel de justiție, la nivel de orice în România, totul este praf și pulbere și asta este realitatea și asta se poate vedea, nu vă zic eu, o puteți vedea și voi, nu mai intrați pe record, doar să vedeți acolo ce demențe se întâmplă în România
Zice că pușe sunt în sistemul românesc încă și ăștia n-au lăsat încă în Uniunea Europeană. Cum? Nu știm neapărat cum s-a întâmplat, dar corupția în continuare în România, mai ales după epoca Chiove și măcar atunci erau și ăștia, mai aveau așa o sperietură. Aia, știi cum e, la români nu merge decât cu biciu, din păcate. Aia e. Și eu sunt român, bă, așa merge, cu biciu. Cu biciu, altfel nu merge. Și la fotbal, și la politică, și la investiții, și la... Bă, cu biciu, altfel nu merge. Dacă nu îl pui biciu, nu merge. Cum a pus Chiove și atunci politicienii măcar mai aveau și ei niște frici, că domnule, intrăm și la pârnaie, chiar dacă Chioveși n-a făcut neapărat o treabă atât de bună, că lua doar dintr-o parte și din alta nu lua. Și faptul că nu le lua banii, adică ați văzut, mulți au fost la pârnaie, păi și eu merg la pârnaie 2 ani pentru 100 de milioane. Dă-mi unde să semnez, nu? Ai 2 milioane la pârnaie, gata. Dau acolo niște mită, mă bagă pe unde mă bagă, am și tot ce vreau eu, mai scriu și o carte, Daniel Niță, scriu acolo, nu știu ce. Viața grea din cripto, de Daniel Niță. Gata, ies în 2 ani și rămân cu 100 de milioane pe care i-am evazionat de la voi, nu? Desigur, de la voi, că de la cine altcineva, că se fură de la bugetul statului. Da, asta e, Chioveșia era ce făcuse, dar lua doar dintr-o parte la ordin. Ne trebuie cineva care să nu ia la ordin. Ne trebuie cineva care să ia normal. Adică, și dacă ia normal, că de asta e și frica sistemului și de asta sistemul s-a tot perpetuat și tot a băgat frici de genul ăsta, că vin rușii, că vine ăia, că vine ăla, că vine face ăla, că nu știu ce, era frică. Era frică de-a lor, că dea 2 lei pe populație oricum, le era pur și simplu frică. Și acum când chiar trebuie să întâmple ceva, ați văzut că a venit partiile politice și au zis, îl dăm jos pe Bolojan, care poate încerca și el ceva acolo să facă și el, dar ai nevoie cumva de un reset la România și am mai discutat despre asta, o să fie dur, dar cu cât la mâini, la fel ca în piețele financiare, cu cât amâni recesiunea, cu atât ea o să fie mai dură, cu cât amâni crash-ul, cu atât el o să fie mai dur, la fel și la România, la fel, cu cât amâni reset-ul, cu atât o să fie mai dur, mai rău, nu vreau să zic mai altfel, dar o să fie mai rău, asta e final. La fel și la zonele de acumulare, dacă este refer la cripto, cu cât le amâni și cu cât urcarea se amână, cu atât, la un moment dat, o să fie mai bună urcarea. Da, asta e. Bun. Bun. Pe X am pus farfurie la o postare cu promovarea unei exchange. Da, nu e un șoc că promovez exchange-uri, chiar și pe acest live. Ai aici sus, promote. Trebuie tot ecosistemul să fac niște promovări pentru anumite lucruri pentru a-l perpetua. Nu e ceva ce nu am zis că fac. Ok? Acum că tu îmi pui farfurie, că mi-e foame, crede-mă că nu fac atât de mult cât crezi tu din sponsorizări. Ok? Atât dacă asta ai pus. Acum că ți-ai fi dat bloc, nu știu dacă ți-o fi dat bloc, poate eram într-un moment mai negru al vieții, ți-am apăsat butonul de bloc. Dar în general nu mai dau atât de mult bloc. Ok. Bun, după cum vezi, ți-am și citit comentariul, deci n-am ceva personal pe tema asta, totul este destul de deschis. În mare parte, după cum știți, se dă și în secțiunea de giveaway, ceea ce am și făcut anul trecut, peste $5.000 dați înapoi comunității. Deci, plus altele pe care nu vreau să le zic public, pentru că pe urmă știi cum e aia cu măgarul. Dacă Daniel Niță zice că donează, bani zice, vrea să dea mare, să arate că doneze. Dacă Daniel Niță zice că nu donează bani, pe urmă zice, Daniel Niță nu donează bani, ține toți banii pentru el. E un hain și vrea numai bani în viață. E ca aia cu măgarul și familia. Prima dată ai o familie care merge cu măgarul. Prima dată merge familia pe jos, pe lângă măgar. Și e unul pe lângă și zice, ia uite bă ce prost sunt ăia. În loc să meargă pe măgar, merg pe lângă măgar. Bă, da, prost sunt. Acum, desigur, aia auzind că, domnule, uite, ăsta ne face proști, că noi, în loc să mergem pe măgar, așa, să urcă toți pe măgar și merg toți pe măgar. Apoi mai merg ei ce mai merg, vine una după stânga și ia uite pe ăștia, mă, s-au urcat toți pe măgar. Săracul animal, uite ce-i fac săracului animal, toți grași, toți trei să urcă și nenorocesc ca acel animal. Auzind asta, desigur să dau jos și lasă doar pe soție. Copilul și cu așa soțul merg pe jos. Mai merg încă unul pe stânga și zice, băi, știi ceva? Ia uite bă, s-a urcat câta mai namila, nu mai ia pe măgar. Ține copilul și cu soțul, care probabil muncește dimineața până seara, îi ține jos, în loc să meargă toți trei pe măgar.
Auzind asta soția, săraca îți dă și ea jos, apoi să urcă doar soțul, pe măgar, mai merg, urmă încă unul pe stânga și zice, domnule, ia uite, bărbat să meargă el pe măgar și să lase soție și copilul pe lângă, nu se face așa ceva. Hai să mă auzim, pun doar copilul, deci ați înțeles, da? Unde bat în mare parte. Indiferent ce ai face, oricum e cineva care e nemulțumit de ce faci, oriunde faci, cum faci și ce faci. Ok, bun. 710 persoane și doar 270 de like-uri, mai verificați, da, e bear market pe like-uri, e, dar din nou nu sunt hain pentru like-uri, îl dați dacă vă place, Ce informația va fi aceeași, chiar că sunt 10 pe live, 3 pe live, 9 pe live, aveți aici butonul de like, desigur, îmi face plăcere să stau aici cu voi să discutăm despre piețele financiare și tot ce se întâmplă în zona de economie, macroeconomie și geopolitică, dar dacă vă place, desigur aveți butonul de like aici și toate resursele le găsiți aici. Aveți VPN 72% discount, aveți BitGet $10 bonus pentru tranzacționare și VIP 2, deci puteți lua VIP 2 dacă faceți cont și depozitați $100. Bybit EU, dar poți acum depune, am pus aici în loc de depune. Debune 20 de euro, primești gratis 5. Deci chiar la 20 de euro primești gratis 5. Depui 100 și primești gratis 20 aici. Teza mea pentru 2026-2031 și cum vreau să-mi restructurez portofoliul, îl găsiți în secțiunea de Patreon. Aveți și în Patreon Content Premium, unde postez în fiecare lună tot ce vreau să tranzacționez, dar avem și update-uri zilnice, Mega Market Update, portofoliile mele, playlist de trading pentru ce le găsiți pe toate, tot aici, ok? În secțiunea asta și aveți 40% discount, nu știu, cred că vreo săptămână, 2, nu mai țin minte exact. Portofel rece, trezor, toate cele, aveți danielnință.ro, absolut gratuit. Puteți intra la secțiunea de dashboard, găsiți aici știri în timp real, găsiți piețele financiare pe toate pe care le vom discuta imediat în detaliu, să vedem ce se întâmplă aici și cum ne poziționăm. Putem să vedem cripto, e în corecție, nu e să zici că e ceva nou în secțiunea de cripto, care e în frică în momentul de față. Îmi mai păstrez ideea că vom urca peste 85.000 sau nu. Prima mutare a fost una pe care am aproximat-o destul de bine, peste zona de 80.000, am aproximat și faptul că vom vedea o corecție, am și shortat. Acum vă voi spune imediat ce cred că se va întâmpla mai departe din punct de vedere al analizei tehnice și din punctul meu de vedere al unui investitor în zona de cripto de prea mulți ani de zile, din 2016, deci 10 ani de zile, dacă e să luăm așa. O să facem un update imediat, aveți aici secțiunea de cripto separată, acțiune, aveți și BVB, unde vom uita pe toate, aveți calendarul economic, aveți portofoliu, aveți update-ul ăsta aici zilnic gratuit, aveți știrile aici, tot, aveți portofoliu de risc, o să fie pus și pe acțiuni, nu știu dacă l-a pus Devu sau nu, da, pare că nu, dar când o să fie și cel pe acțiuni aici, o să fie și el interesant, vă puteți afla profilul de risc, care credeți-mă că nu e departe de ce ar trebui voi să investiți. Am făcut acest chestionar cu mai multă lume și au zis că da, chiar e foarte, foarte accurate, foarte la virgulă, deci să-l faceți dacă n-ați făcut asta deja, ok, aici. Neapărat o să fie și cel de acțiuni în câteva zile, o să fie și cel pe acțiuni, o să vă puteți afla riscul și acolo și desigur o să vi se dea și niște idei de investiții, dar țineți cont că sunt doar niște idei, nu sunt sfaturi de investiții în niciun caz. Bun. Daniel, tu fă ce faci, că știi că ești tare. Eu ajut, fac ce pot, cum pot, dau tot ce pot câteodată, poate mai mult decât pot de cele mai multe ori, dar niciodată nu sunt perfect, niciodată nu o să pot să fiu mereu 100% cu toate egale de frate când intru pe live-urile astea, indiferent ce se întâmplă în viața mea privată, sunt aproximativ 100% de cele mai multe ori sau dau mai mult decât pot eu pe aceste live-uri, doar ce pentru mine e o pasiune, v-am zis, că se uită 10 oameni, că se uită 1000, că se uită 10.000, nu e un interes neapărat, un interes e ca această comunitate să fie una din ce în ce mai puternică și din ce în ce mai stabilă, chiar dacă piețele financiare sunt greu de controlat de multe ori. Dar dacă controlăm zona emoțională, dacă controlăm zona de analiză și personală, asta e destul de clar, și zona de psihologie, cred eu că avem șanse pe termen lung să fim niște investitori care scoatem bani din piețele financiare în final. Bun. Pe cel pentru conținut, de multe ori te urmăresc în reluare, de aia sunt libere, am dat și like, mersi. Apreciez și comentariile mai proaste și cele mai bune, după cum vedeți, le citesc pe toate, adică nu, dacă cineva nu mă înjură, le citesc, n-am niciun fel, să zicem, de bias. Știu că nu este un moment prea prielnic pentru investitorii, mai ales din zona de criptomonede, dar asta se mai întâmplă
de multe ori și în alte piețe, nu doar în zona de cripto și poate să dureze o perioadă de timp. Asta nu înseamnă că e final de drum, asta nu înseamnă că criptomonedele sunt moarte în niciun caz, e pur și simplu o zonă în care cripto nu performează și asta este realitatea prin care trecem împreună. Aici o realitate mai proastă acum, dar aia poate să fie în favoarea noastră dacă știm cum să ne mișcăm în regiunile astea și cum să acumulăm suficient de mult da, în stilul nostru, adică nu neapărat ceva să faci un efort extraordinar. Ușor, cu echilibru și cred eu că o scoatem la capăt la nivel de portofoliu și profitabilitate, similar cum am scos și 2022 la capăt, țineți minte, 2024, 70% erau pe plus. Similar se va întâmpla în următorii ani ca poate 70 și chiar mai mult dintre cei care rămân și îți fac investițiile să fie din nou pe plus. Și atunci poate lucrurile vor arăta diferit sau cumva deciziile vor fi diferite. Bun. Ce părere de faptul că unul dintre cei de la Bangladesh care sunt cunoscuți, am vorbit mai devreme. Am vândut, poate nu era aici, dar am vândut, n-am vândut încă ETH, o să vând o mică parte, dar am vorbit aici la secțiunea de știri despre asta și am explicat de ce. Poți să te uiți în reluare ca să nu mai ținem pe cei care au venit, să zicem, din trecut și s-au uitat la live, poți să te uiți să ai și timestamp. Am zis în mare parte că orice investitor care a intrat inițial în ETH și a făcut foarte mulți bani, poate ar vrea să vândă la un moment dat. Acum, teza lui eu nu cred în final, pentru că nu cred că ETH e atât de mare în capitalizare încât să stagneze încă 5 ani de acum încolo. Având în vedere că e la 250 de miliarde, deci nu văd și o văd chiar pe ceva mai bine. Pentru că ai nevoie de știri de genul ăsta, similar cum a fost și în 2020, similar cum a fost și în 2018, similar cum a fost și în alte cazuri din 2022. Vrei știri de genul ăsta pentru a avea un subsol în ceea ce înseamnă ETH. Da? De obicei, știri de genul ăsta le vezi spre un subsol. Macro. Cum a fost la meciul cu Chelsea, care a fost atmosfera? Am fost prezent la Chelsea cu Tottenham, atmosferă mult mai bună decât la Barcelona cu Real Madrid. Am fost dezamăgit de atmosfera de la Barcelona cu Real Madrid. Ok, pentru că mă așteptam la mai mult la nivel de atmosferă, dar eu nu neapărat că am fost dezamăgit ca alte persoane care am fost la meci. Ok, pentru că mă așteptam. Mare parte din publicul din Barcelona sau publicul Barcelonei nu e neapărat spaniol. Au un public foarte extern, da? Din alte țări. Drept urmare și eu din România sau din Olanda, cum vrei să zici, am fost la meciul respectiv. Da? Deci au public mare. Plus, a doua chestie, s-o obișnuiți cu reușitele, s-o obișnuiți cu titluri, s-o obișnuiți cu cupe. Da? Nu e ceva ca pentru ei să fie o mega euforie. La ei e bull market de mulți ani de zile. Nu te mai entuziasmezi dacă ETH era acum la 10.000 și se ducea la 20.000 și urca și stătea 10-20.000 și tot urca. Nu te mai entuziasmai cum era prima dată când a spart 10.000, nu? Sau când a spart prima dată all-time high. La fel și la Barcelona. Nu e o atmosferă atât de impresionantă, plus că mulți dintre spanioli, după ora 10-11 să duc acasă și să culc, în general. Nu au, să zicem, același lucruri pe care le vedem în alte părți. Atmosfera de la Chelsea cu Tottenham, unde am fost invitat de la cei de la BingX și a fost foarte tare și le mulțumesc pe această temă. A fost mult mai mișto, adică publicul britanic știm foarte bine că oricum e mult peste orice, chiar și la Chelsea cu Tottenham, adică un meci fără miză. L-am văzut și pe Drăgușin, al nostru am și pus un story, dacă vreți să vedeți ce s-a întâmplat acolo, intrați Real Daniel Niță pe Instagram, unde sunt foarte activ și am postat multe reel-uri acolo, inclusiv unul din Londra și am văzut că a prins. Voi știați, uite, eu știam de ceva timp pentru că am și aterizat în City of London, dacă nu știați, există și aeroport. Spune și voi pe chat cât știați că există City of London diferit de Greater London. Adică în Londra mai există un oraș separat care are primar, care are aeroport și are legi un pic mai diferite față de Londra. Știați asta? Și că e districtul financiar și a fost de fapt construit de romani până în anii 50. Știați toată această istorie interesantă a Londrei? Nu, cei probabil care sunteți pasionați, da? Dar de acolo a plecat districtul financiar al Londrei. Intrați pe Instagram, Real Daniel Niță, o să fiu deja mai activ. E posibil să mai plec, nu știu, cred că Malta în perioada viitoare. Dacă ajung până la urmă, nu știu sigur, dacă ajung prin Malta vă fac și un reel din Malta, deoarece și acolo sunt chestii interesante de zis din punct de vedere financiar.
Și desigur din punct de vedere al taxării. De aici o să fac probabil mai multe reel-uri de pe acolo, o să le pun și pe YouTube, desigur. Dar cumva mult mai bine, l-am văzut și pe Makelele, apropo, hai să vă povestesc despre Makelele. Makelele, o legendă a Chelsea, eu nu sunt fan Chelsea, asta ca să, oricum se știe, sunt fan Liverpool de 15 ani de zile, dar asta nu înseamnă că nu mi-a plăcut să merg la Chelsea, da? Dar a fost la noi în cameră, unde eram la booth, a venit Makelele la pauză. Și am dat mâna cu el, am vorbit și desigur, eu uitându-mă la fotbal de o lungă perioadă, știam în ce perioadă a fost Makelele la Chelsea și știam că a jucat cu Mutu. Și am zis de Mutu. Când a auzit de Mutu, i s-a aprins fața de bine și a zis că da, cum, sunt prieteni buni. Așa, el cu Mutu, că încă mai vorbesc, că și amintește de perioada plăcută de la pe care au avut-o la Chelsea în 2003-2004 și eu știu alte lucruri pe care Makelele și cu Mutu l-au făcut. Nu știm. Din păcate Mutu n-a ajuns legendă pe peretele de la Chelsea, doar ce acolo erau foarte multe legende, John Terry și alții din sfera asta. Mutu nu era pentru că știm foarte bine greșeala pe care a făcut-o atunci și a plecat prematur de la Chelsea. Dacă ar fi rămas, probabil ar fi fost o legendă. Dar interesant. Bun. Mai departe. Bun, de ce n-ai vândut peste 4K? Te referi la ETH, de ce n-am vândut peste 4K? Am explicat atunci. Dacă țineți minte live-ul respectiv, am fost destul de direct și destul la obiect, v-am zis peste 4K trebuia vândut ETH și eu voiam să vând ETH, dar v-am zis că nu o să mai vreau să vând ETH peste 4K, dar voi ar trebui, dacă nu puteți să țineți, dacă se întoarce la 2000. Reluați live-ul ăla de atunci din top pentru că fix asta am zis, da? Și țin minte ca și cum era ieri. Ok, mulți au vândut, unii mi-au dat și super chat-uri, că am vândut 20% din poziția de ETH și mi-a dat cineva 100 de euro, ok, bun. Eu am zis că nu vând din perspectiva faptului că vreau ETH și îl țin pe long term și având în vedere că e pe long term, am zis că mai și cumpăr dacă pică, ceea ce am și făcut la ETH. Și de-aia nu mă deranjează dacă ETH se întoarce la 2000, pentru că nu vreau să vând peste 10.000, sincer să vă zic, la ETH. Și pot să țin o lungă perioadă pentru că n-am nevoie neapărat de lichiditate în momentul de față ca să vând ETH. Ceea ce n-a fost cazul la mulți dintre voi și vă ziceam atunci, dacă nu e cazul tău, ar trebui să vinzi 20% măcar din poziția de ETH și vezi dacă o reiei pe urmă la 2000 sau la 3000 sau la 2500 sau în regiunile alea sau poate vrei să faci ceva cu poziția respectivă din ETH. Okay. De asta n-am vândut ETH. Că vând acum, nu vând pentru cash, asta ca să înțeleagă, nu vând ETH pentru cash, n-aș vinde niciodată ETH pentru cash acum, vând pentru a acumula altceva, pentru că nu vreau să-mi dau poziția aia de 10-11% de cash. Poziția aia de 11% de cash pe care o mai am, vreau să o am pentru dacă vine un măcel mare, adică dacă vine, bam, un crash mai mare, adică dacă se duce la ETH la 1000 sau sub 1000, atunci poate o să mai aduc și bani de acasă. Țineți cont că ce am vândut în 2021 n-am mai adus bani de acasă pentru că în 2021 la țintă am nimerit topul, da, prin analize care atunci chiar erau destul de bune, am văzut topul destul de bine în 2021 în ceea ce înseamnă cripto și mi-am scos o parte mare din lichiditate pe care am introdus înapoi în piețele financiare. Ceea ce poate pentru mine voi nu e neapărat același lucru și am mai vorbit despre asta. Bun. Du-te la Papai, dacă ajung, să vedem. Dacă ajung, da. Bun, nu știam, dar am aflat de la tine. Zice, da, știați sau nu? Știați sau nu? Dacă în Anglia sunt de fapt, în Londra sunt de fapt 2 orașe în Londra. Bun. Da, cum a făcut-o în 2021 a fost pe minus. Nu știu la cine te referi. Am învățat de la tine multe, dar mai sigur și liniștit sunt să-mi fac singur lecțiile, nu vreau să-mi reproșez ceva, dar achiziția de hype de la 20 am făcut-o chiar dacă tu spuneai că aștepți la 15. Absolut, dacă țineți minte, inclusiv în live-ul ăla, vă ziceam nu trebuie să așteptați dacă vreți să dețineți hype, nu trebuie să așteptați prețurile pe care le vreau eu. Țineți cont că unele prețuri chiar au intrat bine pentru mine și da, am și un preț average la ETH pe Bear din 2022 până în prezent la 1500 și au intrat bine, altele am rămas cu ochii în soare la ele și s-au dus destul de sus și m-am uitat la ele cum s-au dus destul de sus. Dar asta bine, dacă vreți să deții Hyperliquid și asta am zis și pe live-ul ăla și mulțumesc aici pentru comentariu la G-Billing 4306, nu trebuie să aștepți. Dacă vrei să cumperi acum Bitcoin, ETH, nu trebuie să aștepți. Dar important să nu intri cu tot capitalul odată. Că dacă luai la 20 să ducea la 5, pe urmă erai supărat. Nu? Ca și cum luai TIA la 20 s-a dus la sub $1. Nu? Supărare. Nu știi neapărat. Poți să ai o analiză că acea criptomonedă sau acțiune urcă dacă bagi toți banii în ea. Pe urmă îți asumi un risc foarte mare. Dacă înțelegi din spate ce se întâmplă, mecanismul, vrei să faci măcar un DCA în ea, să zicem pe termen lung.
Dar ok, da, foarte bine. Adică crezi că sunt supărat că ai luat hype la 20, ne uitam la el de la 10, dacă mai țineți minte. Dar mereu asta a fost retorica. Nu trebuie să aștepți exact prețul la care intru eu. Tu vrei să te uiți. Ok, la ce să uită Daniel Niță? La asta, la asta, la asta, la asta, la asta, la asta. Ok, pe unde ar avea el niște idei, să zicem, de intrare ale lui personale. Că eu sunt un investitor mai diferit față de tine, asta e destul de clar. Trebuie să te uiți, ok, are relevanță ce zice despre asta, despre asta, ok, care e riscul pe care pot să mi-l asum eu? Pe ce ar putea zice aici Daniel Niță? Hyperliquid, BNB, TIA, alea. Ok, ăsta ar putea să fie riscul. Câte dintre astea trebuie să dea rezultat ca eu să pot să fiu profitabil? Ok, bun, măcar 2 sau 1 sau așa, ca să poți să ai o profitabilitate. Și ți împarți, să zicem, intrările pe chestiile respective pe care și tu le analizezi la rândul tău. Că din nou, nu e niciun investor care are doar poziții profitabile. Numai ăștia care întotdeauna nimeresc topul, nimeresc bottom-ul, nimeresc chiar topul, nimeresc chiar bottom-ul și au cele mai bune investiții din istorie, dar nici măcar n-au un portofoliu la care să te uiți. Mulți dintre ei. Adică, bă, arată și mie. Ultimii 3 ani măcar, arată-mi ce ai investit în ultimii 3 ani, 4 ani, ca să văd așa o idee despre... Nu, azi zicem doar pe internet că aici topul, aici subsol. Ok, bine. Bun. Părul alb îl ai de la bear market, just kidding, keep it up, doar mi-a sărit în ochi acum. Da, părul alb nu e doar de la bear market, clar că e și stres în general în orice faci, mai ales în zona asta de investiții, trading, YouTube, orice. Adică multă lume crede că e așa, hai să fiu și eu Daniel Niță, să mă dau pe internet, să una aia, să fac aia, să aia. Nu e chiar așa de simplu cum ar crede lumea, dar din nou nu e cel mai important lucru de pe planetă că eu fac investiții, trading, YouTube și nu e, sunt lucruri mai importante la nivel de joburi cum ar fi, nu știu, doctorii, profesorii și alte joburi care au o importanță mult mai mare și nu o să pot să mă compar niciodată cu așa ceva. Dar stresul e și aici. Orice faci care îți aduce, să zicem, o situație financiară mai bună, în general vine cu un stres mai ridicat la pachet. Adică nu e ceva care nu poate să... Ceva care îți aduce bani, gata și fără stres, la revedere, s-a dus. Nu prea merge. Așa, de obicei, ele vin mână în mână, cu cât ești mai mare, cu cât investești mai mult, cu cât tranzacționezi mai mult, cu cât faci lucruri mai mari, cu atât atragi lume, cu atât lumea poate să fie, să zicem, pro, poate să fie contra, poate să te înjure, poate să te aprecieze și tot așa. Ok? Trebuie să ai, să zicem, și un caracter mai puternic, trebuie să știi, să zicem, cine ești, trebuie să știi ce faci ca să poți să treci în perioadele de genul ăsta. Și perioada de genul ăsta pe mulți îi distrug emoțional. Mulți care activează în zona de YouTube, mulți care tranzacționează, mulți care investesc și tot așa. Okay? Deoarece e o perioadă destul de dificilă, deoarece acum vine tot hate-ul din spate. Nu neapărat unul meritat, unii nemeritat, habar n-am. Okay? Dar e o perioadă mai dificilă. Că vine bull market-ul și apoi se mai întorc lucrurile, absolut, dar până acolo trebuie să supraviețuiești pe perioade de genul ăsta, ok, și să faci lucrurile cât mai bine, să zicem, posibil pentru tine și pentru cei care te urmăresc la aceste live-uri sau în general. Bun. Bun, nu știu dacă ai discutat deja, am intrat mai târziu, dar ce părere cât mai merge gargara lui Musk cu SpaceX? Merge, pentru că piața este în bull market și se listează exact când trebuie. E vizionar. Dacă e ceva, Elon, e vizionar. Se listează într-un top bursier sau într-un hype masiv bursier, care ulterior va duce absolut la un top, dar nu imediat, cum se așteaptă toată lumea. Adică se listează IPO, bam, top. Nu, v-am zis, țineți în radar vreun an de zile după listarea acestui IPO și nu primul IPO va da de AI sau ceva de genul ăsta, că are și ceva AI în el. Nu primul IPO de genul ăsta va da topul, cel mai probabil următoarele, gen Anthropic sau altele care se vor mai lista, OpenAI și altele, care vor da tonul. Acolo ne uităm la un top bursier, dar mai e până acolo, deoarece toată lichiditatea o să se strângă în astea, o să ai o implozie, nu? Bun. Bun. Sau joburi ca rațiu, fotbaliști, mă duc la meci. Da, acum cred că a început finala. Finala cred că e Europa League, dacă nu mă înșel eu. Cred. Rayo Vallecano cu Palace, nu? Ceva pe acolo.
E grea treaba asta cu sfaturile financiare, mai ales cu apropiații. Eu mi-am furat, de asta nu dau sfaturi financiare și întotdeauna am zis că nu sfaturi financiare. Dacă țineți minte, când toată lumea mă aclama, știam exact ce o să urmeze, când desigur o să dau un bară inevitabil. Și v-am zis așa și vă zic în continuare. În momentul din 2024, când toată lumea era pe plus la nivel de portofoliu, și aici mă refer la 70% dintre, că nu poate să fie niciodată toată lumea pe minus și toată lumea pe plus. La 70% era pe plus. Și toată lumea era, mulțumesc Daniel, mulțumesc Daniel, mulțumesc Daniel. Și am zis, ok, îl pupați în cur pe Daniel Niță, dar, din punctul meu de vedere, e foarte posibil ca la un moment dat să nu-l mai pupați în cur pe Daniel Niță și chiar să-l înjurați. Am zis așa, nu eu sunt cel care are meritul că tu ești pe plus pe portofoliu în momentul ăla. Și meritul este al tău. Și am și zis atunci, vezi cum faci să păstrezi profitul ăla, pentru că în cripto, de cele mai multe ori, nu mai e cazul acum, profitul se face ușor, dar se pierde rapid, ok? La fel de rapid cum s-a făcut și profitul. De cele mai multe ori, da? Și am zis, băi, poate eu am 1%, să zicem, din faptul că te-ai uitat la live-uri, ai învățat economie, ai învățat piețe financiare, ai aflat de cripto, ai aflat de aia. Investiția ți-ai făcut singur, adică tu ți-ai făcut investiția, tu ai ales ce vrei să investești în piețele financiare, că ți-ai ales cripto, că ți-ai ales acțiuni, că ți-ai ales orice altceva, așa, și a dat de rezultat. Poate am și eu 1% pentru că am stat atâta timp în comunitate, am făcut efortul și cele poate 1%. Dar nu eu sunt cel pe care trebuie să-l feliciți pentru reușită. Deoarece mulți au auzit oricum și puțin au înțeles de fapt. Ceea ce s-a și dovedit după. După, să zicem, ce a trecut bula, mulți n-au retras mai nimic din portofoliu, s-a mers mai departe și pe urmă e reversul medaliei. O mare parte sunt pe minus. Ok. Acum, e vina lui Daniel Niță? Poate 1%. Același lucru. Poate 1% dacă e să o raportăm la asta, cu toate că Daniel Niță a zis destul de clar, a arătat destul de clar ce deține și în ce procentaje deține din portofoliu. Acum, că am făcut niște investiții proaste, absolut, și am zis că e foarte posibil să fac și investiții proaste. Numai investiții bune. Dar asta rămâne la faptul că trebuie să investești echilibrat. După profilul de risc al fiecăruia, în mare parte. Profitul încă l-am pe cripto, nu e atât de mare cât era anul trecut, nu e niciun caz atât de mare cât era în 2024, adică era un profit mare inclusiv pentru mine, dar asta nu mă deranjează momentan, deoarece văd lucrurile pe termen lung la nivel de investiții în zona de cripto. Bun. Bun. E bun înseamnă că ești relevant și ajută și la expunerea conținutului, dar niciodată nu mi-am construit, să zicem, conținutul pe hate. Întotdeauna mi-am construit conținutul pe iubire, dacă e să o luăm așa, și pe informație bună și informație calitativă. Și mai zic ceva și poate mulți dintre voi nu credeți, conținutul de cripto din România sau conținutul de investiții din România e la un nivel foarte mare și asta e și datorită celor care investesc în cripto și youtuberilor de cripto în general. Dacă e să o luăm așa, față de alte țări. Dacă te duci în alte țări și vezi cum arată conținutul în Polonia, în Cehia și la toți vecinii, în Bulgaria, la toți vecinii pe care îi avem noi, o să-ți faci cruce cu două mâini să vezi ce conținut au ăia. The hype, exact cum e Cardamom, exact același lucru. Și crede-mă că ei au făcut extrem de mulți bani, ok? Deoarece au dat raguri, au făcut monede, au făcut dracula cu ala, bala, portocala, ok? Deci crede-mă când îți spun, conținutul pe cripto din România e la un nivel destul de mare și conținutul pe investiții din România e la un nivel destul de mare comparativ cu vecinii. Acum poți să tragi concluzia și tu uitându-te, dacă vrei, la celelalte țări și cum au conținutul și cine activează în piețele respective și să poți să tragi o concluzie despre conținut. Că mulți, desigur, poate zic, băi, ce nasol e conținutul din România. Din punctul meu de vedere e la cel mai înalt nivel. Din punctul meu de vedere. Și eu am făcut eforturi mari să fie la cel mai înalt nivel, ok? Conținutul din România și alții din zona asta. Acum că nu s-au adeverit unele chestii pe care le-am zis, absolut. Că poate am fost și noi prinși la un moment dat de regiunea de hype prea mare, absolut. Poți să fii investitor și tot poți să fii prins într-o zonă în care crezi că poate lucrurile merg mai sus decât trebuiau să meargă în general. Greșeli se fac, ok? Dar din nou, conținutul, calitatea, încerc să-l țin la același nivel și așa o să rămână atâta timp cât activez pe YouTube. Bun.
Tu le vezi pe termen lung, ai încredere, dar unii dintre noi nu avem deloc încredere în piața asta, la câte am pățit. Absolut. Și știu de ce, adică sunt absolut convins și știu prin ce treci la nivel emoțional. Neîncredere am avut și eu în 2018 când piața pica. Mai neîncredere, dar ulterior am revenit cu picioarele pe pământ și am continuat investițiile în zona de criptomonede. În 2022 n-a mai fost niciun fel de neîncredere, adică acolo știam că prețurile o să-și revină destul de bine și au revenit, mare parte dintre big caps, dacă e să le luăm așa, iar în 2026 la fel n-am niciun fel de stres că prețurile își vor reveni la big caps, dar vor mai fi și, să zicem, unele play-uri mai speculative care vor da rezultate foarte bune. Dar nu sunt stresat că cripto dispare, ci pur și simplu cripto se maturizează și absolut normal după 10 ani de cripto să ai și o maturizare a pieței acesteia, care să fie privită ca un asset macro. Acum, fiind privită ca un asset macro, vine la pachet și cu niște probleme. Ești în momentul, desigur, în care ai cea mai bună adopție instituțională, cea mai bună adopție la nivel de Casa Albă și președinte, la Statele Unite, la tot ce vrei, iar majoritatea sunt pe la altcoin-urilor pe la minus 95%, dacă e să le iei. În afară de câteva care s-au ținut bine și asta e un plus acolo și știm foarte bine și l-am tot zis. Deci ai tot cadrul în care să performezi, numai că în continuare ești constrâns de manipulări de piață, în continuare manipulări care țin de zona de criptomonede, probleme care țin de zona de criptomonede, încă ești constrâns de astea și de-aia nu tranzacționezi ca un asset macro încă. Dar urmează, desigur ați mai auzit asta și nimeni nu mai crede, absolut aproape, da, eu cred că urmează. Și mai bine să fii pozitiv decât negativ în general, dar nici o pozitivitate fără niciun fel de lucru stabil și concret nu e bună în general. Dar există lucruri pozitive în cripto pe care le-am discutat aici de atâta timp, de la ETH și de la toată zona de utility, care de-abia acum începe, dacă mă întreb pe mine. De-abia acum poate și ea să fie un pic mai liberă de sub jugul Bitcoin maximaliștilor și a manipulărilor parităților cu Bitcoin și altcoin-uri și toate cele. Dar abia acum o să înceapă și ea să scoată adevărata esență în următorii ani. Okay. Bun. Pe modelul Jana nu moare, Jana se transformă. Absolut. Cripto nu o să moară niciodată, cum nici piața n-a murit. E și Melissa aici, pe care o salutăm. Bun. E singurul care a rămas după 5 ani în care ai fost la nivel și merită urmărit. Absolut nu cred că sunt singurul, cred că mai sunt și alte persoane care au rămas la nivel, dar din nou fiecare după posibilități. Fiecare după posibilitățile pe care le poate și intelectuale și la nivel de informație și la alte. Nu e ușor, ok? Nu e ușor. Știu că te uiți pe YouTube și faci judging, adică zici uite-l pe ăla face, ăla drege. Nu e ușor. Nu e ușor și de asta întotdeauna eu am zis, nu mi-am construit comunitatea pe hate niciodată și nu o să o construiesc pe hate pentru că nu ăsta e stilul meu și nu o să fie niciodată. Mie îmi place să dau oamenilor pozitivitate, mie îmi place să dau oamenilor lucruri bune, să văd lucrurile bune în general în oameni, nu lucrurile, să zicem, rele, care în oricine dintre noi există, să zicem, un lucru rău. Dar cu cine vorbesc, oriunde vorbesc, încerc să dau cât mai multe pozitivitate, dar și lucruri concrete. Adică nu doar ceva, doar așa, ezoteric, în niciun caz. Și lucruri pe care ne putem baza. Dar în mare parte trebuie întotdeauna să ne gândim cum construim mai departe, cum investim mai departe, cum suntem mai buni mai departe, că asta ne poate duce mai sus. Dacă ne gândim cât de prost suntem sau în general cât de rău facem sau uite cât de rău e ăla sau uite ce, nu putem merge mai departe, nu putem evolua mai departe, okay? Spre lucruri mai bune, că asta vrem cu toții. Mai bun, vrei să fim mai bun decât anul trecut. Și până acolo, desigur, ai hopuri pe care trebuie să treci, că dacă nu treci prin hopurile alea, n-ai cum. Să zicem că ajungi acolo, dar tot nu o să rămâi în zona respectivă, dacă ajungi doar așa, deodată, în zona respectivă. De asta nu vorbesc de rău alți creatori de conținut, n-am hate la nimeni în ceea ce privesc creatorii de conținut pe cripto sau oricine altcineva. Nu văd hate-ul ca ceva productiv, adică nu e nimic ceva productiv, adică să aducă ceva productiv. Majoritatea oamenilor care și-au construit comunități pe hate au ajuns ca acei oameni să-i urască pe ei mai devreme sau mai târziu. Eu știu toate chestiile astea, nu. Și nu o să mă leg niciodată, cu toate că aș putea să mă leg de hate pentru a-mi crește, să zicem, comunitatea și a-mi crește vizibilitatea sau orice vreți voi. Nu, pentru mine nu asta contează neapărat. Bun.
Eu, datorită informației oferite de tine, am decis să investesc constant pe termen lung. Cea mai slabă investiție am făcut-o în meme by Meme Land, dar asta e, trebuie să învăț din greșeli, nu-l vând. Absolut. Vreau să înveți din greșeli și poate ți afli și tu mai mult despre tine, că asta îți face piața financiară, te dezbracă. Te dezbracă de sentimente, te dezbracă de orice crezi tu că știi despre tine și te vezi gol. Bă, ăsta ești de fapt, ok? Ăsta e riscul tău, ăsta ești de fapt, atât poți, da? Și dacă vrei să fii mai bun, trebuie să faci lucrurile mai bine, ca piața pe urmă să te îmbrace la loc, în Gucci și în altele. Bun. Streets don't love nobody. Tag life baby. Așa este. Foarte, foarte adevărat. Foarte adevărat. Aici până la final cu Daniel Niță. Uite, l-am văzut pe Smoke Black în realitate. N-am poze, dar o să le scot în perioada viitoare. N-am avut timp, m-am ocupat de altele. Dar o să le scot de la Vintage și cele de la Londra le găsiți pe Instagram, Real Daniel Niță, așa mă găsiți acolo, Real Daniel Niță pe Instagram, dar mi-a făcut plăcere, cred că la private meetup-ul ăla, în care toți cei care și-au luat bilet la ETH All Time High Party au putut intra, ok, la el gratuit, șampanie din partea casei, voie bună, oameni interesanți și am discutat despre tot ce se întâmplă și cred eu că se va întâmpla în cripto în perioada viitoare, despre ce cripto cred că nu e mort, cam ce discutăm și aici pe live, da, într-un cadru mai restrâns. Mi-a plăcut să văd că oamenii, da, chiar dacă să zicem nu erau prea fericiți în legătură cu performanțele cripto, înțelegeau de ce cripto n-a avut o performanță prea bună, înțelegeau faptul că e chestiune de timp până când vor reveni și urcările pe zona de criptomonede. Cumva, să zicem, ideea interesantă că a rămas o mare parte din comunitatea de bază și în continuare încă se fac investiții în cripto. Acum a fost și un panel foarte interesant pe Web2 acolo în care și eu am participat, eu și Cristian Sima și alții din zona asta. A fost foarte tare din nou, Cristian Sima trebuia să plece că era ziua lui și a vorbit la început, nu mai puteam, trebuia să ajung și la baie și îți dai seama când începe Cristian Sima să vorbească sau eu, depinde, eu sau Cristian Sima, dacă Cristian Sima făcea pe el, probabil era nasul dacă începeam eu să vorbesc primul. A început el să vorbească primul și a durat ceva timp și îți dai seama că panelul ăla a durat mai mult decât mi-aș fi imaginat eu. Așa, dar nu m-am scăpat, ceea ce este extraordinar, plus că eram nedormit de vreo 24 de ore pentru că venisem din Londra, venisem cu AB Crypto pe avion, am dormit o oră, cred, până când a leșinat o tipă în spate și a venit un doctor, a avut un mare noroc tipa aia, așa. Desigur am zburat cu I0 pentru că este bear market și nu-mi permit altceva. Dar da, a fost interesant panelul ăla și cei care au fost acolo pot confirma, deoarece ați avut mai multe idei din mai multe părți despre investiții, despre ce se poziționează fiecare pentru perioada viitoare, despre cum vede fiecare investițiile și multe alte lucruri interesante, iar intrarea a fost gratuită. Era destul de full acolo din cât am văzut, ceea ce e bine că se întâmplă în continuare în România întâlniri de genul ăsta. Okay. Bun, deci asta a fost la Ibiza Day, ediția 2026, desigur un vibe diferit față de edițiile precedente, având în vedere unde e piața de cripto, dar piața de acțiuni e în continuare bună. Okay. Am mai avut și un panel pe cripto, acolo nivelul ar trebui să fie un pic ridicat la panelul ăla, poate pe viitor, să zicem așa, o să fie un pic mai ridicat, dar și mulți dintre noi eram foarte obosiți. Bun. Bun, mai departe. Bun, am discutat, desigur, Cristian Sima zice că doar Bitcoin e cel relevant și desigur l-am întrebat pe ce platformă își face moneda domnul Sima și desigur a răspuns că pe Ethereum, deci nu cred că doar Bitcoin este relevant, dar oricum e tare că se ține la vârsta asta incredibil. Incredibil, dar adevărat. Incredibil, dar adevărat, să ținem mult mai bine decât mulți, da? Are și o informație și un debit verbal foarte tare. Eu întotdeauna am văzut de la oameni chestiile pozitive, după cum v-am zis, și întotdeauna vorbesc pozitiv de oameni, pentru că la chestiile negative, dacă am ceva să-i zic lui Cristi Sima, îi zic în față, nu îi zic pe internet. Bun, mai departe. A fost interesant la private event. Da, cred că o oră am stat la private event. Bun. Cripto e mort, cum să nu fie, doar că nu vrem noi. Nu înseamnă că nu e. E mort, dar nu înseamnă că nu învie.
Nu înseamnă că nu învie, nu înseamnă că nu se face învierea. A fost acum înălțarea. Bun. Mai departe. Bun, mai lăsați comentarii, le văd aici mai târziu pentru că pe YouTube din nou le văd în engleză. Interesant. YouTube-ul și-a făcut o schimbare de algoritm interesantă, dar pare că, cu schimbarea de algoritm tot au fost 700 de persoane pe live-ul ăsta, ceea ce e extraordinar. Deci cripto nu e mort. Dacă 700 de persoane încă vor să audă de cripto, nu mi se pare că cripto e mort în niciun caz. Deloc. Bun, hai să mai vorbim despre niște chestii aici și desigur suntem live de 2 ore. Ziceam că stăm 2 ore, desigur nu pare că stăm 2 ore, pentru că Daniel mereu zice 2 ore, dar nu-s 2 ore niciodată. Da, dar hai să ne uităm un pic aici. Ziceam că vreau să acumulez ON2 și din poziția aia pe care o vând din BNB și ETH, pentru că alea sunt performante și mai pot să vând din ele. Haha, glumă. Bun. Până să ne uităm un pic aici la Nasdaq depășește 30.000, da? Dar hai să ne uităm la Ferrari, vă place? Vă place Ferrari? Vă place Ferrari? Ia uite-l. Noua mașină Ferrari zici că e un Hyundai electrică. Aici, deci Ferrari, îți dai seama, erau ei acolo la Ferrari și a zis, băi, ce să facem noi ca investitorii și oamenii să fie fericiți în ceea ce înseamnă Ferrari, că oricum ne-au scăzut aceste venituri foarte tare, nu mai cumpără lumea Ferrari. Ce am putea să facem? Și vine unul cu o idee. Trebuie să facem și noi o mașină electrică, pentru că noi Ferrari suntem, desigur, văzuți în lume pentru mașini electrice, nu? Că pentru asta e Ferrari văzut în lume. Și, desigur, bordul a zis, da, trebuie să facem o mașină electrică și mașina electrică a apărut așa, adică mai bine ți iei Hyundai, adică decât să iei așa ceva. Mai bine e Hyundai, de ce să dai cât o fi? 150.000, 200.000, habar n-am, pe unde pleacă? Băi, mai bine ți un Hyundai care nu arată diferit. De ce? Pentru un logo Ferrari? Să o iei? Ferrari era așa de old school, era așa, nu pentru oricine, era la high class, era la altceva, nu mașini electrice acum. Nu mi se pare o decizie bună, plus acțiunea a scăzut și ea, nu știu, 10%. Ia, acum găsim aici. Ia să vedem. Cât a scăzut? Ieri scăzuse ceva, dacă ne uităm Ferrari. Aici. Da, ieri, vezi, când s-a listat scăzuse ceva aici, ieri a avut corecția asta de la 352 gap până la 321, nu știu exact cât, dar a scăzut ieri, uite, vreo 6-7% aici. Ferrari. Deci, din nou, cum naiba s-o gândit ăia? Mai bine Ferrari. Da, deci mai bine Ferrari decât Ferrari care să arate așa, înțelegi? Adică care să arate așa. Ați cumpăra un Ferrari de ăsta? L-ați cumpărat chat. Deci dacă ați avea, nu știu, 200.000, ia să ne uităm. New Ferrari Electric Price. Ia să vedem. Cât credeți că e prețul? Ia să ne... How much is the new electric Ferrari? Iau, bă, 640.000. Deci nu știu dacă e 640.000. De 6, am zis 200.000. E 640.000. Deci dacă ați avea 640.000, bine, dacă ați avea 10 milioane de euro. Okay. Deci dacă ați avea 10 milioane de euro, ați dat 640.000 pe asta? Nu știu, zic că lumea pe stradă, ia uite mă ce Hyundai Ferrari conduci. Deci de 640.000, păi câte Hyundai îți iei? Ia. Hyundai electric. Ia. Nu merge tot în punctul A în punctul B sau? Știați că, uite, vorbeați de olandezi. Știați că la olandezi e urât să te dai mare? De exemplu, nu știu, dacă ai Ferrari sau, nu știu, ceasuri, Rolexuri, chestii. La ei e urât, la fel și la danezi și la suedezi și la... se vede urât, plus că se vede urât și la Belastingend. La fisc, se vede urât și la fisc, mai ales în Danemarca. Te oprește la stop dacă îți iei actele la control. Zice, aveți Ferrari? Iar, de unde? De unde aveți bani? Nu știi ca în România când parchează unul la Cora. Se duce unul cu Ferrari-ul la Cora, parchează la Cora și nu le zice nimeni. Bă, cum ai venit tu cu Ferrari la Cora? Știi? Nu știu dacă mai e Cora, cred că de-aia am și zis Cora. Ca să nu... Cora, cine știe, așa. Deci parchează unul cu Ferrari-ul la Cora ca să dea mare. Uite, bă, fraierilor, parchez și eu tot brânză de 5 lei iau, da, aia feliată și parizer feliat. Dar eu intru în Ferrari după. În Ferrari. Bun. Hyundai e, nu știu, 32.000. Kona. Bă, Kona e mișto. Văd pe aici până Olanda. Kona.
Hyundai Kona, uite, și la 70 de mii. Hai să zicem că e 50 de mii. Păi cât îți iei? Îți iei mai mult de 10, 12 mașini. Decât să-ți iei o de-asta, mai bine îți iei o de-asta și restul le dai cadou. Bun. Bună, mamă, ce pateu. Iei de bani aia pentru următorul bear market, zice cineva. Zici că e cotez pentru găini. Da, zic asta. Zic, băi, 640 de mii și ăștia vor să-și crească, deci ăștia vor să-și crească vânzările, da, cu mașina asta. Deci vor să, după ce că au vânzările proaste, vor să-și crească vânzările cu această mașinuță pe care o vedeți aici, care e un fel de Tesla, știi? E așa, un fel de Tesla Hyundai, e o corcitură între Tesla și Hyundai. Da, bun. Bun. Da, care 1000 de cai putere, deci ai lua-o, care 1000 de cai putere, ai lua-o pe aia, nu? Îi dai un electric, știi cum e? Deci nu se aude dacă e electric. E vorba de sunet dinamică pe care nu o ai la greutatea aia. Ok, o să vină cei care să pricep la mașini să îmi spună că habar n-am. Bun, păi dacă îi dă chipiul jos, dacă îl întreabă cineva ceva. Bun, electrică. Bun, mai lăsați comentarii aici. Bun. Deci asta, da? Deci asta, pe Ferrari, ați văzut aici 640.000, azi 200.000, dar da, în 200.000 acum nu mai cumpără nici brânză de la colț, cred. Kona electrică poate, hibridă nu prea cred că e ce trebuie. Ce dobităci oameni care cumpără Ferrari-ul ăsta, Tesla e de 6 ori mai ieftin. Da, și față de Tesla mai e ceva mai ieftin. Dacă dați join la Patreon, nu glumesc, aveți aici NIO, care ziceam că vă arăt o acțiune interesantă. În sfârșit, băi, cred, țineți-vă respirația, cei care mi-ați copiat portofoliul de acțiuni. Țineți-vă respirația, cred că o să fim pe profit și pe NIO, cred. După cum arată acest grafic, arată bine. E ceva ce vrei să vezi aici, după 2021, un trend descendent până în iulie 2025. Te-a spart, da, tot a stat în lateral o perioadă de reacumulare aici. În general, odată ce sparge 7,75, ar trebui să ducă în 14. Și aici, Dumnezeu cu mine, l-am ținut atâta timp, nu din 2021, l-am luat până 2022, de fapt până 2023, pe aici, până zonele astea, de-aia am și prețul mediu 9. Deci prețul mediu 9. Aici vă ziceam, nu vă atingeți de NIO, că vă luați. Știți că asta era foarte hyped aici, toată lumea, NIO. Băi, în sfârșit pare că ai acest aici double bottom, sau ai acest head and shoulders, te speli cu cap pe cap cu el. Ai putea vedea un 14-16 și apoi undeva aici la 23, ok? Bun. Mai departe, eu am investit în acțiuni Ferrari, sunt dărâmat. Eu am investiții în acțiuni Ferrari, sunt dărâmat. Păi cum, că nu arată chiar așa de rău. Nu știu, pe ea, Ferrari. Stop. E 283 de euro. Uite, Race, nu? Asta e, cred că m-am uitat pe altul mai devreme, e asta. Race, ăsta e pe New York Stock Exchange, ne uităm pe ăla, pe Europa, nu? Sau Race, mai e unul pe Europa. Pe Europa unde e? Stai pe Italia. Apropo de Italia, și ei vor să se aboneze la Patreon, glumesc. Apropo de Italia, imediat mergem aici, la Italia, și vă arăt ceva interesant, dacă merge. Uite, bursa Italiei urcă la cel mai ridicat nivel din ultimii 26 de ani. Deci ne bate și bursa Italiei, mă. Deci până și Meloni a ajuns să ne bată în cripto. Bursa Italiei, deci cel mai ridicat nivel din martie 2000. Deci de 26 de ani. În sfârșit a depășit pragul de 50.000 și ne uităm imediat și pe bursa Italiei. Da, revenim la Race. Aici, deci ce ai făcut? Ai intrat în top sau? De aici pe minus. Arată bearish, îți dai seama. Dar uite ce urcare a avut, nu crezi? Din 2016 până aici. Ceva... Vrei să intri aici? Adică nici aici nu vrei să intri. Adică aici la un suport se poate vedea, dar cred că o să pice. Cred că o să duc aici. Aici poate vrei să te gândești la sub 200. Pe Ferrari. Pe Ferrari, dacă vrei race-ul celălalt de pe New York Stock Exchange, de aici, unde ar fi interesant? Deja ai cam un top confirmat aici. Odată ce a picat sub zona de 407 rezistență.
În mod normal trebuie să vezi măcar 276, da, hai să punem EMA-urile ca să ne uităm, 200 moving average sub, da, zice că e o perioadă bună de acumulare, dar din punctul meu de vedere, arată ca și cum ar vrea o reacumulare până în 275 măcar. Aici raise poate, chiar 229 nivelul ăsta de aici relevant, dar bearish, da. Monthly-ul cred că ne va face cinste, da, monthly-ul vine nivelul ăla, RSI-ul nu e acolo, n-a capitulat încă. Bun, deci bursa Italiei, Meloni ne bate și bursa Italiei în acest an fatidic pentru criptomonede 2026. Orice este în viață ne bate. Dacă revine acum Iliescu în viață, cred că și el ne bate la randamente în orice ar investi. E incredibil, dar adevărat. Bun, indicele FTSE MIB al pieței italiene. Hai să vedem. MIB, ia. MIB. Da, așa, să-l găsim aici. Imediat. A depășit un mare prag. Uite-l aici. FTSI are FTSI MIB, așa-l găsim. FTSI MIB. Ok, index. Uite. Da, uite aici. Poate vedea. Deci, dacă erai investitor 2007, bine, aici nu mai avem, nu știu, să ziceau din 2000, dar dacă te uiți aici, n-ai decât, cel puțin pe acest index, ai din 2007. În 2007 nu mai atinsese all-time high, după cum se poate vedea. Și după cum se poate vedea, 50.000. 50.000 a atins aici pragul de 50.000 de puncte, marcând cel mai puternice reveniri bursiere din Europa. Raionul este alimentat de sectorul bancar, energie și companiile industriale. Păi, dacă și bursa din România urcă, adică nu e niciun fel de șoc. Dacă până și bursa din România a atins 30.000 și ăștia 50.000, suntem într-o macro bulă, vedem dacă vine și reset-ul după. Măcar să ducă bani în cripto, să trăim ca regii, nu? După. Bun, azi avem fondatorul Ondo, că ziceam de Ondo aici. Mi-ai dat o idee cu vânzarea de monede, am cumpărat ce am auzit și eu, că toți la început AVAX, Linkada. Ar fi ok să le vând acum pentru a face, depinde ce profitabilitate ai pe ele și depinde dacă vrei să le mai ții dintre ADA, AVAX, Link e deținut, ADA nu prea, AVAX 50-50, aș vinde 50 din el ca să mai poziționez în altceva. Fondatorul Ondo, Nathan Allman, a murit aici, neașteptat. Ondo a anunțat moartea neașteptată a fondatorului său. Nathan Allman, într-un mesaj public transmis comunității cripto, compania a declarat că strălucirea, modestia și determinarea lui Nate au definit fiecare parte a proiectului. Ondo și-a contribuit la dezvoltarea unei dintre cele mai importante platforme din zona tokenizărilor active reale. Ondo este unul dintre cei lideri sectorului Real World Assets și tokenizare, asta știm. Nathan Allman este considerat una dintre figurile importante ale noii generații DeFi. Compania spune că structura de leadership rămâne stabilă. Ondo a anunțat că Ian De Bod, președintele companiei din ultimii ani, va prelua funcția de CEO. Azi vedem Ondo. Ondo cred că o să fie o surpriză plăcută. Aici am văzut că și Nier și-a revenit un pic. Nier cred că e pe lista de acumulare pe portofoliu de risc. Cred că Nier are în continuare o bază destul de bună. Nu e rău. Ondo eram pe monthly, dar arăta așa, desigur. Ondo, bun, Ondo a avut o urcare bună aici, care a spart 200 moving average față de altele. Acum, la nivel de bottom, n-ai încă o confirmare neapărat. Confirmarea va veni dacă vine, retestează zonele astea de pe aici, de pe 0.33 și ține suport și face asta. Okay. Dacă vedem ceva de genul ăsta, clar, bottom și apoi putem vorbi de $1. Cred că în final se va întoarce peste $1 acest Ondo, poate chiar mai mult, la nivel de utility este foarte bine. Cât va ține acest nivel de reacumulare, Dumnezeu cu mila, vom vedea. Aici pare că altcoin-urile au început un pic să scoată colții, dar acum au scos colții, bam, a început și Bitcoin să scadă. Pentru că în continuare avem niște manipulări legate de Bitcoin și paritățile Bitcoin cu altcoin-uri aici, care în continuare merg. Da, după cum s-a văzut în acest ciclu, deja nu o să mai meargă prea mult, având în vedere că retail-ul nu o să mai fie atât de ambalat la aceste parități și aceste altcoin-uri ca să poată să ducă lichiditatea în Bitcoin. De-aia cred că și ciclul de 4 ani nu o să mai fie similar în probabilitate destul de mare pentru mine personal, pentru că lucrurile se desfășoară diferit. Acum că ai avut un Black Swan care a marcat din nou topul, da, absolut. Dar vedem cât mai ține treaba asta pe cripto. 0.39 aici e un mic de dublu top, o posibil să corectez până în 0.33. Real vorbind ar fi bine sub 30 de cenți acest Ondo.
30 de cenți, 20 de cenți, nivel destul de bun aici, adică pentru Ondo și rămâne. Dacă ne uităm din top cât a picat, cât un altcoin în bear market, 90%, poate mai bine. Mai puțin decât altele într-o zonă de bear market aici, poate mai puțin. O să ajungem și la hype imediat, pare că altcoinurile dau un pic drumul aici la motoare spre deosebire de Bitcoin, o să facem și o analiză imediat, dar n-am terminat nici măcar analizele de aici, să vedem ce naiba s-a întâmplat în știri săptămâna asta. Bun. Pur acțiuni de hype, interesant, da, pur, dar e foarte speculativ. Ne-am uitat data trecută, cred, din câte țin eu minte pe pur. Da, l-am adăugat pe listă. E mai bine cumperi Hyperliquid dacă mă întreb pe mine decât pur. E o extensie a Hyperliquid. Bun, azi vedem dacă mai e ceva aici. Dacă mergem înapoi, ne vedem dacă mai zice ceva Trump. Ia stai, între timp aici mă uit să văd. Băi, o căldură în Olanda, 30 de grade. 30 de grade au fost ieri, 31 de grade cred că au fost ieri în Amsterdam. Demență totală, cred că cel mai cald mai din istorie, deci încălzirea globală ar putea. Mai bine mă duc în vacanță în Olanda, acum mă duc la Marea Nordului, care oricum nu e departe, Haga, e destul de aproape, mai bine mă duc acolo, am rapid și nu mai mă duc în vacanță, având în vedere căldura, că e mai cald decât în multe zone, am văzut că acum și în România a venit un pic căldura. Radu, bine ai venit în Patreon. Mersi pentru pleci. Din nou vă reamintesc, până și italienii dau pleci pe Patreon. Desigur este o glumă. Aveți 40% discount. Vedeți acolo tot. Dacă vreți să vedeți cum arată anumite postări din Patreon, dați follow la pagina de Patreon, o găsiți jos și mai vedeți niște postări gratuite. Bun. Odds for a recession in the US this year fall to new all-time low. Da. Deci asta e ironia sorții. Daniel Niț a avut dreptate în legătură cu macro, dar n-a avut dreptate în legătură cu direcția cripto din octombrie încolo. Da, ironia sorții, câteodată asta este, câteodată e dureros, câteodată e mai puțin dureros, dar da, macro a mers excelent, acțiunile împrintează, criptomonedele nu, în niciun caz, după cum vedeți piața în momentul de față. Dar da, ironia sorții, dar unele lucruri nu țin neapărat de mine, pot să am cea mai bună analiză macro și absolut degeaba. Bun. Ace Plage 43, dar nu este Crypto Ace, ci este Ace aici cu tickerul Ace în secțiunea de patron. Mersi pentru Pledge. Bun. Mai departe, nu mai văd altceva aici în secțiunea de știri, cred că imediat mergem mai departe. Deci Trump s-a mai calmat, îți pare că n-a zis mare lucru. Apropo de Trump, ați văzut-o pe asta cu Papa. Deci Papa de la Roma a făcut parteneriat cu Anthropic. Deci Papa de la Roma, deci deja fac părul în cap. Așa. Deci Papa de la Roma a făcut parteneriat cu Anthropic, cu inteligența artificială și spune că este ceva bun pentru omenire. Păi da, o să înlocuiască pe Papa la un moment dat această inteligență artificială și o să înlocuiască Dumnezeu. Dacă întrebi inteligența artificială ce crede de Dumnezeu bisericii și dacă îi dai doar un, să zicem, text în care zici, spune-mi dacă tu crezi că Dumnezeu bisericii, Iisus, așa, există cu adevărat, a existat cu adevărat sau nu, și să-ți răspundă cu un singur cuvânt și ce crede el, da sau nu, o să vezi ce răspunde și crede-mă că nu este da. Okay? Deci poate Papa de la Roma, înainte să facă parteneriat cu Anthropic pentru viitorul inteligenței artificiale, vrea să întrebe inteligența artificială ce crede de religii și despre biserică. Ok? Și atunci poate, cine știe, n-ar mai făcut acest parteneriat pentru că, desigur, ar fi înțeles și auzit ce zice inteligența artificială, că zice de bine, că zice de rău. Desigur, dacă îl întreb dacă există Dumnezeu sau nu pe AI, o să zică că nu știe, că e debate, că bla bla bla. Desigur, da, n-are de unde să știe inteligența artificială. Dar dacă îi spui dacă există de fapt chestiile care s-au întâmplat în Biblie, o să fie destul de clar în ceea ce privește răspunsul. Ok? Bun, da, hai să vedem aici pe Papa. In a special way, I'd like to thank Mr. Ola for accepting our invitation. In turn, in the name of the church, I accept your invitation to walk together, to listen and to speak, and together to find the way for humanity in this time of artificial intelligence. What a great sign of hope it is that with our differences, we can listen to one another.
This interchange clearly bespeaks the gravity of the moment, as well as confidence that together we can discern the major questions of our time, and so the future of. Ok, l-ați auzit pe papa de la Roma, care de fapt e papa de la Washington, pentru că știți că este papa american. Așa. A făcut parteneriat aici cu Anthropic pentru viitorul inteligenței artificiale. Știți că există ceva ce se numește Bible Chat. Pentru cei care nu știți, fondatorul este român și fondatorii sunt români de la Bible Chat. Și e o companie foarte mare, vom vedea dacă vor face și IPO, e foarte posibil să facă, pentru că e foarte mare. Și în acel Bible Chat, îți dai seama ce se întâmplă acolo, pe chestie religioasă, da? Pe Biblie, pe toată lumea intră în Bible Chat și discută acolo pe Bible Chat. Interesant. De ce? Generația Z e acum în creștere la nivel religios, dacă vă vine să credeți așa ceva. Deci generația Z se întoarce la religie. Deci papa nu e chiar așa de, nu știu, prost, că nu e în niciun caz, dar înțelege efectele inteligenței artificiale, că probabil a auzit de Bible Chat. Da? Bible Chat care e făcut de români. Așa, dacă nu știați. Deci interesați-vă de Bible Chat și vedeți ce e acolo. Dar generația asta Z și cealaltă, ci că sunt foarte atrași acum de religie deodată. De ce? Păi, în general, când nu mai ești atras de investiții, când nu mai ești atras de școală, când nu mai ești atras să înveți, când tot ce vezi este internet, când tot ce vezi sunt crize financiare și războaie și bla bla bla-uri, te întorci mai la zona religioasă, așa un pic. E bine? E rău? Nu știu neapărat dacă e bine sau rău, nu știu eu ăla care trebuie să decidă în mare parte. Dar având în vedere că face acest partener, nu-l face așa alandala, ci îl face că știe că trebuie să aibă și el o ramură a ChatGPT-ului sau a Claude-ului care să dea niște chestii religioase spre cei care merg acolo și să influențeze un pic algoritmul ăla. Probabil asta vrea papa să facă, ca instituția bisericii, care e o instituție din punctul meu de vedere și multe, să zicem, nu neapărat biserica, că nu e biserica de vină, ok? Dar multe s-au îndepărtat larg de Dumnezeu, adică de Dumnezeu și măcar Dumnezeul Bibliei s-au îndepărtat mult, s-au îndepărtat de iubire și s-au apropiat foarte mulți de bani, mai ales prin țărișoara noastră numită România, dar și până în alte părți. Ați văzut că nu merg. Nu merg pe jos cum mergea Iisus de sculț. Nu, merg poate de sculț, dar într-un Rolls Royce sau acum, că tot suntem la subiectul ăsta, într-un Ferrari electric. Păi nu, trebuie și papa să aibă un Ferrari electric dacă se poate. Poate vine și patriarhul Daniel și aude că s-a listat Ferrari-ul ăsta acum și poate, nu mai merge în BMW sau cu ce merge el pe acolo pe București. Nu, merge acum cu acest Ferrari. Ar putea, nu știu zic, da? Îndepărtarea bisericii de Dumnezeu e largă și nu e de aici de colo. Credința omului în continuare trebuie să rămână că trebuie să crezi în ceva, inclusiv eu cred, dar în mare parte să crezi, să zicem, în biserică per se, nu știu dacă e ceva extraordinar, dar fiecare crede desigur în ce vrea. Eu cred în Dumnezeu, dar biserica cumva sunt sceptic în ceea ce înseamnă instituția bisericii. Ok? E o diferență mare pe care mulți nu înțeleg aici. Și v-am mai zis, dacă eu aș ajunge la putere, prim-ministru al țării românești, așa, aș zice așa, biserica, voi, hai să deschidem Biblia. Hai să vedem ce a zis Iisus în Biblie, ce au zis apostolii. Apropo, am citit și Biblia, am citit și Coranul, am citit tot ce se poate la nivel așa. Când eram mic eram foarte religios, mergeam cu bunica mea pe care o salut pe această care mergeam la biserică de fiecare dată. În continuare sunt, dar nu la nivelul ăla, sunt mai mult în interiorul meu decât în exterior. Ok, bun. Da, și dacă aș ajunge eu prim-ministru, aici am rămas, că uite, o iau pe lângă câteodată, o ia creierul pe lângă, da, are prea multe idei deodată și asta se întâmplă. Dacă aș ajunge eu prim-ministru, a zice așa, ok, biserica, hai să deschidem. Ce a zis Dumnezeu? A zis să stea patriarhul, papa în aur, să facă cupolă de aur, sau a zis să ajute cetățenii, să ajute oamenii, să dea de mâncare la săraci, să nu meargă cu BMW seria 5. Hai să vedem, luăm Biblia și fac conferință de presă, cum făcea Trump. Hai să citim din Biblie, să vedem ce zice exact Biblia. Și trebuie să facă biserica. Și primul lucru, aș face biserica deschisă pentru toți cei care n-au adăpost. Asta aș face, toate bisericile.
le-aș deschide, inclusiv Catedrala Mântuirii Neamului, de asta nu o să ajung niciodată prim-ministru, le-aș deschide pe toate și le-aș face, într-un fel, nu toată biserica, că aș rămâne, poate să-și facă biserica, rugăciunile, chestiile, nu e ce fel de problemă. O parte a bisericii aș face o adăpost. Sau, lângă biserică, aș face adăpost pentru săraci. Asta aș face, unde săracii să poată să vină să mănânce și ei o pâine. Ok? Măcar o pâine, un sandwich, bă. Un sandwich, să facă în fiecare zi, ăia care, să zicem, sunt acolo în jurul bisericii, să facă sandwich-uri pentru săraci, mă, în fiecare zi. Să aibă duș acolo, să vină oricine vrea, desigur nu chiar oricine, să ai anumite reguli pe care trebuie să le respecti când ești acolo și așa, asta ar trebui făcut în mare parte, dacă vrei să respecti cuvântul Domnului. Că cuvântul Domnului n-a zis să-ți iei BMW-ul. Nu, a zis să dai la săraci, nu? Ce faci? Dai la săraci, iei BMW? Păi asta facem, asta aș făcut. Primul lucru, bam, asta. Biserica. Și atunci, desigur, m-ar fi dat jos. Ăștia, în secunda 2, s-ar fi dat 2-3 telefoane, ar fi dat patriarh 2 de Daniel, nici uite ce vrea să facă. Ăștia, asta chiar vrea ca noi să avem grijă de oameni. Jos! Bun, deci pe mine credința mai repede e pentru cel apropiat, așa. Hai să o vedem pe asta întâi și apoi reevaluăm și dacă biserica are, să zicem, în adevăratul sens al cuvântului credință sau e credința în bani mai mult decât orice. Bun. Ai o credință formală? Nu am o credință formală, am o credință mai mare decât mulți. Credința este un hack dacă știi să-l folosești în această lume, dar o credință reală, nu o credință fake. Că suntem sătuli de credință fake. Bun, mai departe. Deci da, n-am nimic, să nu se înțeleagă greșit cu preoții, n-am nimic, chiar mulți dintre ei sunt buni. Am dat și de preoți foarte buni, care chiar ajutau oameni, dar am dat și de alții care nu, adică nu e pentru oricine, știi? Asta zic, să se întoarcă biserica la ce trebuie să facă, nu? Bun. Mai departe. Bun, deci asta cu papa vrea inteligența artificială. Asta scrie în scriptură, ca papa să facă și el un parteneriat cu inteligența artificială. Dai seama că Iisus se întoarce în mormânt, mai face o înviere. Bun, mai departe. Mai avem ceva aici, deci papa, că l-am văzut pe ăsta. Bun, Vitalik anunță, da, uite, pe asta n-am vorbit-o. Deci după ce domnul de la Bankless a zis că vinde ETH, Vitalik Buterin a anunțat o transformare majoră pentru Ethereum Foundation aici. Vitalik Buterin a anunțat o transformare majoră pentru Ethereum Foundation. Vitalik spune că Ethereum Foundation intră într-o nouă etapă cu un focus mai puternic pe descentralizare, privacy și rezistență la control extern. Într-un mesaj amplu despre viitorul Ethereum, Buterin afirmă că fundația vrea să devină un nod printre multe altele, nu centrul ecosistemului. Ethereum Foundation va deveni mai mică și mai opinionated, cu mai multe opinii. Fundația spune că va vinde mai puțin ETH, asta e punctul cheie de aici. Oricum nu deține prea mult, din câte și deține 0,4% din total. Ceea ce nu-i mult, dacă ei alte companii care s-au fondat, bine, asta e descentralizată, nu? Fondatorii dețin mult mai mult, gen Elon Musk, 85%. Focusul principal va fi pe securitate, privacy și rezistență la cenzură. Buterin avertizează că Ethereum nu trebuie să concureze doar pe viteză și TPS, adică tranzacții pe secundă. Dar le spune că Ethereum trebuie să fie deeply impressive, adică impresionantă prin securitate aproape fără bug-uri, absolut, rezistență la cenzură și control politic, absolut, ceea ce Solana, Sui și astea n-au, reducerea dependenței de intermediari, absolut, și infrastructură open și vertical, absolut, asta trebuie să fac și asta face. Și asta respectă ETH chiar dacă performanțele n-au fost mari. Asta e. Cypherpunk-ul nu mai e pe Bitcoin, e pe ETH acum. Cypherpunk-ul pe Bitcoin a murit, s-a adus naiba. Acum mai trăiește până ETH. ETH, țineți cont, a ales drumul mai greu. Bitcoin a ales drumul ușor. Store of value, moneda care e principal în ecosistem, niciun fel de utilitate. N-are. Adică n-are utilitate la nivel de blockchain. Care utilitate că store of value, care utilitate că transferi, că e bani privați, ok. Dar la nivel de blockchain nu are utilitate. Nu poți să construiești nimic pe Bitcoin. Că au mai încercat ăștia pe layer 2 pe Bitcoin. Nu merge.
ETH a ales drumul mai greu, a ales drumul utilității, a ales drumul infrastructurii, a ales drumul acesta anevoios al aplicațiilor care ar putea pe blockchain, construcției, care durează o perioadă lungă de timp pentru a ajunge la o maturitate mai largă. După cum vedeți, câștigă monedele stabile care sunt toate pe ETH, câștigă tokenizarea care e toată pe ETH aproape în momentul de față. Deci câștigă jocul, numai că tokenul, după cum zicea și cineva, nu dă, să zicem, o mare relevanță în urcare, pentru că se întâmplă toate astea pe termen scurt. Pe termen lung, absolut da. Pe termen scurt, median, absolut nu. După cum s-a și dovedit asta. Bun. Aici, deci, pe de altă parte, Vitalik lucrează și mi se pare Vitalik unul dintre cele mai bune minți ale planetei. Sincer, acum. Pe lângă Elon, cred că Vitalik e acolo. Elon are, uite, Vitalik e mult mai corect decât Elon, din multe puncte de vedere la nivel de caracter, dacă mă întreb pe mine. Vitalik își merită statutul, plus că el e nomad, nu chiar îl interesează de mulți bani, apropo. Pentru cine știe viața lui Vitalik, ok? Mai mult nomad, mai mult așa, din zona respectivă, față de Elon care îi place. Banul, femeile, ați văzut ce a scris pe internet. Deci Vitalik mi se pare o minte foarte strălucită și atâta timp cât Vitalik e la cârmă și a revenit la cârma ETH, eu n-am grijă în ceea ce înseamnă ETH pe următorii 10 ani. Că nu va performa și aici mă refer și la moneda ETH, nu la blockchain, pentru că și Vitalik a zis ETH, principala sursă a Ethereum este ETH și va rămâne în continuare ETH. Și principalul killer app este ETH. Absolut. Nu, n-am. Îl cred pe Vitalik, nu pe Bankless ăla care, ok, a mai făcut și el niște chestii de manipulări. Bun. Bun, mai e ceva aici? Da, cred că de Trump mai era ceva și mergem și facem un update, că văd că a stat, închidem și bursa imediat. Bun, Iranul publică niște detalii aici pentru un deal. Pentru că dacă vine de la Trump, ați văzut, Trump zice facem deal-ul, taco în fiecare lună, pentru că randamentul obligațiunilor guvernamentale a urcat foarte tare. Dar dacă ne uităm aici la Trump-anel, da, l-avem și aici în spatele meu, are aici, Trump aici, o figurină cu Trump, luată din New York. Așa. Presa de stat iranian a publicat primele detalii ale memorandumului de înțelegere între SUA și Iran într-un posibil major pas spre încheierea conflictului. 2 secunde, mă întorc imediat. Foame mare, dacă mă înțelegeți. Acum e și mai mare, că deja miroase. Bun. Mergem mai departe. Deci eram aici, da? Bun, eram la domnul Trump, pe care am zis că îl vedeți aici în spate. Ați văzut că imediat, cum se întâmplă ceva și obligațiunile guvernamentale urcă și totul stă se crape și petrolul urcă. Vine Trump și zice, deal-ul, îl semnăm, e gata. Da, și scăzut petrolul săptămâna trecută, pentru că Trump e gata, tată, petrolul, e gata deal-ul. N-a fost să fie și acum apare că de la iranieni vin niște știri. Acum dacă sunt de la iranieni, poate să mai credibile un pic. Bun. Iran publică primele detalii ale acordului de pace cu SUA. Presa de stat iraniană a publicat primele detalii ale memorandumului, cum am zis. Și bun, primele detalii ale acordului. Forțele militare americane se vor retrage în apropierea Iranului. Auzi. Marina SUA va ridica blocada de strâmtoarea Hormuz. Ia auzi. Iranul promite revendicarea traficului comercial și nivelurile dinaintea războiului în maxim o lună. Deci după ce se semnează maxim o lună, să redeschide și benzina în Olanda nu o să mai fie 2,62 și România 9, ci probabil o să fie 8 și 2 și ceva. Bun. Mergem mai departe. Navele militare care sunt incluse în acordul actual, navele militare nu sunt incluse în acordul actual. Iran și Oman vor gestiona împreună traficul maritim prin Hormuz, pun tools sau pun bariere. Dacă un acord final este atins în 60 de zile, documentul vor putea deveni rezoluții. În urma informațiilor, petrolul american continuă să scadă sub pragul de $90 pe baril pe fondul speranțelor privind reducerea tensiunilor din Orientul Mijlociu. Dacă acordul avansează, acesta poate deveni unul dintre cele mai importante momente de deescaladare. Ok, hai să vedem petrolul în timp ce Hyperliquid devine din nou verde. E verde de iasomnie, dacă vedem aici imediat. Commodities, ia. Deci, da,
Crude oil, vă ziceam. Câte șanse ați avut de short aici, inclusiv la 104, inclusiv la 108, nivelurile astea de aici, ok? De shortat, multe. Știți foarte bine, analiștii, urcă 150, 200, 1000 de dolari, să duce graficul, urcă. Uite că n-a urcat nici data asta și am avut dreptate în ceea ce înseamnă petrolul și shorturile respective. Dar dacă ne uităm aici, vine la un suport. V-am zis, probabil se va stabiliza mai jos de 88, probabil se va stabiliza pe la 70, pe aici, când se va face deal-ul. 70-65, înapoi în range-ul ăsta, se va stabiliza din nou aici o perioadă de timp, ok? Momentan încă bearish, dar ține cont că din nou e la suport. Dacă nu se concretizează deal-ul, iar vedem bounce aici. Iar vedem bounce în regiunea asta și iar din nou vine într-o regiune de shortat. Petrolul ploiești, ok? Dacă ne uităm la Brent, același lucru. Deja Brent-ul ai fi avut din nou oportunitatea să-l shortezi peste 108. Uite-l aici. Era simplu. Petrolul simplu. Crude. Petrolul crude. Dacă te uiți la Brent, ia uite cât ai avut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 aproape. 12 short-uri puteai să dai aici la 108. Și toate profit în regiunea asta. Bună. Mai poate să dea un pic înapoi, un dan la 92, Brent-ul 86 ar putea duce și bounce. Nu cred că sparge nivelul ăsta momentan, pentru că nu știm dacă deal-ul încă e acolo făcut, semnat. Nu pare, sincer, iar pare așa o tatonare de asta proastă, vom vedea. Dacă până începe campionatul mondial, știți teoria mea că ar trebui deja să-l semneze. Ar trebui deja să-l fac aici. Bun. Mergem mai departe. Mai e ceva aici. Kipro s-a decuplat, da, am vorbit de asta. S-a decuplat rău de tot. Uite, așa arată. Macro, cripto, Jaf armat la portofolii. Asta s-a întâmplat. Am vorbit de Ondo, am vorbit de Italia, Vitalik, ok. Mai e ceva ce s-a mai întâmplat, că săptămâna trecută n-am avut live, dar am avut video. De vreau, dacă nu pot să fac live-uri din motive care nu țin de mine, vin cu un video de fiecare dată. Poziții short aici au fost lichidate și da, teoria e că a fost un preview și acum mergem și la piețe să le analizăm. A fost un preview partea de lichidări de shorts și asta vă ziceam și în update-ul săptămâna trecută, că văd un range între vreo 70.000 și 80.000 pentru niște lichidări, deoarece ai lichidări 70-72, ai lichidări 82-84, ceea ce ai văzut, ai lichidări acum ai văzut și pe spike-ul ăsta, deoarece pozițiile de short se adună și vă ziceam că în următoarele 1-3 luni ai putea vedea în sfârșit niște lichidări de poziție long mai mari, peste 90.000. Ceea ce cred că se poate întâmpla pe durata verii, deoarece acum din nou se adaugă poziții de short. Iar funding rate-ul, după cum am și specificat în update-ul de luni, pe care îl puteți citi când aveți timp, e negativ pe Bitcoin, ceea ce e bine. Mai acumulează cineva Bitmine sau singurul nebun? Ne uităm imediat să vedem dacă e singurul nebun sau nu, dar n-aș acumula Bitmine, aș acumula direct TTH. De ce acumulezi Bitmine neapărat? Ca poate să aibă o reacție mai bună sau de ce? De ce acumulezi Bitmine și nu acumulezi altceva? Ia să vedem aici dacă se mai întâmplă ceva. Rapid SpaceX, intraday band, ok. Huge selling on Goldman Desk. Ok. Bun, nimic. Nimic și nimic, nu știu, la România vreți să vorbim? Ați văzut ce nume se vehiculează de prim-ministru? Mai bine punem AI-ul. Iar Nicușor Dan în continuare nu poate să vorbească. Două propoziții legate la rând. Pe domnul Tomac am înțeles că vrea să-l pună prim-ministru. Lăsăm așa. Deci dacă ajunge Tomac prim-ministru, chiar că suntem toți niște tomaci. Asta zic. Mai mult de atât nici nu cred că ar avea nevoie neapărat mai multă discuție, dar na. Bun, acordul de pace, Ucraina, Zelenski, a fost lovită Ucraina, da, puternic, pentru că și Ucraina a lovit Rusia, desigur. Trump zice 50-50, dacă nu scade crește pentru un nou acord, iar Tom Lee e sub presiune mai mare decât suntem noi, pentru că e vreo 7 miliarde pe minus, era ultima oră sau 9, nici nu vedem aici, mai și cumpărat azi, ieri, cumpără 7,8 miliarde e pe minus. Puțin, 7,8 miliarde, cred că nu ne putem imagina, de seama că de-aia banii nu-s reali, adică te uiți 7,8 miliarde pe minus, ok, te uiți la capitalizare și investiții de trilioane, banii nu-s real, nu-s real, adică sunt real doar pentru populația de bază, dar în rest nu-s reali, pur și simplu, adică
Dacă te uiți la ce capitalizări sunt pe bursă și la ce bani învârt ăștia, câteodată realitatea bate filmul. Bun, hai să vedem, intrați pe danielniță.ro și vă pun aici danielniță.ro imediat. Deoarece avem un dashboard frumos, care el crește și crește și crește și crește și o să tot crească și o să tot crească și e gratuit și puteți să-l accesați dacă vreți, desigur. Aici și italieni am auzit că îl folosesc. Bun. Deci aveți aici, vi l-am pus pe chat, deci v-am pus pe chat. Ne uităm și la Bitmain imediat, aveți puțină răbdare, nu știu dacă s-a dat acest comentariu sau mă banează de tot aici la, uite, acum l-am văzut, deci e, ok, bun. Dar se pune faceți cont, ca să aveți acces la toate astea, vă puteți loga cu Google-ul, da? Deci hai să o luăm așa, prima dată pe cripto. Suntem pe cripto, da? Avem cripto și stocks aici în dashboard. Cripto, desigur, 2,52 de trilioane, o piață enormă, de-aia trebuie să stagneze 15 ani de zile. Nu e enormă deloc, e o piață mică, 2,5. Când e o să fie 15-20 de trilioane, vorbim de cripto ca o piață mediană în sfârșit. Da, e în scădere, azi minus 1%. Volumele pe 24 de ore în scădere și ele. Asta e de bine, în general, când vedem asta. Plus funding rate-ul care este în urcare. O să avem și un dashboard pe funding rate în curând și multe altele, așa, ca să le vedem în timp real. Dar, dacă ne uităm aici, astea două cumulate aici împreună arată binișor, plus funding rate-ul care pe Bitcoin, așa, e un pic în scădere și open interest-ul am văzut că un pic urcă. Ceea ce de obicei înseamnă că se adaugă mai multe poziții de short. Fix asta vrei să vezi în momentul când Bitcoin este slab, weak, să vină shorții. De ce? Pentru a se poziționa short crezând că prețul scade. Ulterior, prețul poate să scadă un pic, dar apoi am vrea să vedem niște lichidări din nou peste 80.000, ceea ce cred că se va întâmpla. Ok. Altcoin market cap-ul scade și el 0,31, dar mai puțin. Dominanța BTC-ului e în scădere, deoarece de fiecare dată când Bitcoin scade, dominanța scade și ea în ciclul ăsta de bear. Dar și în bull, dominanța ETH și un pic să ține mai bine, da, și ETH și peste 2000, în timp ce Bitcoin e sub 75.000. Problema mare aici pe care o văd e faptul că bursa face all-time high, în timp ce cripto performează așa. Asta e de obicei un red flag. De ce? În momentul când bursa corectează, Bitcoin o ia mai rău. Adică o ia mult mai rău. Ok? Vom vedea dacă ăsta e cazul pe prima corecție a bursei, care poate să vină săptămâna asta. Ethereum, vorbești de bursă imediat. Ethereum 2053. Vedem aici s-a închis și bursa. Ia stai puțin, ia să vedem. Bloomberg Live, vedem dacă înce ceva Bloomberg Live s-a închis bursa. S-a închis cazinoul bursier. Gains higher by about 1.9%. Consumer staples also higher. What dragged us lower or tried to, energy down 1.5%. Financials too, not having a great day either. Salesforce earnings crossing the wire right now. Let's get right to it here. The company says that for its fiscal first quarter, revenue came in at about $11.13 billion, about on the nose of what the street was looking for at about 11. Adjusted EPS $3.88. That is a beat. The street was looking for $3.13. Here right now is your forecast. The company says that for the full year, I'll take the full year, adjusted EPS $14.06 to $14.12 a share. That guidance is above its previous guidance of $13.11 to $13.19. The company says that it still sees its adjusted operating margin at the same level of about 34.3% here, and it sees its revenue growth re-accelerating in the second half of fiscal 2027, which is interesting commentary. We were talking with Michael Turin, guys over at Wells Fargo Securities, and he said that his read on Agent Force is that this is less of a 2026 story and more about deeper into 2027. It'll be interesting to hear from Mark Benioff commentary on the call. I mean, this is a company that's Ok, Salesforce ați văzut că a ratat aici, da? Raportările financiare și acțiunea scade 3,42, dar Salesforce știm că e afectat de AI destul de puternic. Ne întoarcem la ale noastre pentru că nu vreau să vă țin aici până dimineață. Salut și pe cei din reluare imediat. Aveți și butonul de like, ia auzi, mă auzi și pe mine în reluare, mă auziți și voi pe mine în reluare, aveți și butonul de like aici dacă vreți să-l apăsați și ne întoarcem la dashboard, da? Bun, deci problema pe cripto pe care o văd, momentan ce arată bine volumele, care nu e mare interes aici în ceea ce înseamnă această corecție, volumele sunt în scădere. Ethereum stă mai bine azi, după cum se poate vedea, și ar putea fi un semnal acolo. Solana și asta decent. Aici pe verde chiar. Hyperliquid scade un pic pe 24 de ore, dar a performat foarte bine până acum.
Iar Zcash-ul corectează și el. Crypto frică, cu toate că ziceam că ne tranzacționăm în zona asta de aici, cum v-am zis și în update-urile precedente și în scris, tot cred că în următoarele 1-3 luni ne vom tranzacționa aici, adică în zona asta critică de hype, dar durează mai mult decât m-am așteptat. Similar ca mutarea de la 83-84 de mii a durat mai mult decât mă așteptam. Similar și asta, probabil va dura un pic mai mult decât mă așteptam eu propriu zis. Okay. Dar ajungem imediat și pe analiză pe grafice. Bun, asta e cripto în continuare super performantă la orice altă piață. Acțiunile au închis pe verde din nou. S&P-ul 7500 merge după target. 7500 primul target, pullback de aici e posibil, de asta e o problemă pe cripto, pentru că e posibil pullback din 7500, gen spre 7003, 7002, adică nu zice nimeni nimic dacă am avea un pullback. Vine și Kevin Warsh, deci discutăm și despre el, săptămâna asta poate dă niște declarații care ar putea mișca un pic piețele, deoarece Jerome Powell l-ați mai auzit voi în intro, care intro va fi schimbat și el pentru că Jerome Powell nu mai este șef la Rezerva Federală, dar este în comitet în continuare. Da? Pe 17, dacă ne-am uitat aici și o să ne uităm imediat, pe 17 avem prima ședință cu Kevin Warsh, iunie. Desigur o să o și analizăm împreună prima ședință, dar o să înceapă să vorbească dinainte. Nu dacă săptămâna asta zice ceva Warsh care ar putea da piețele în jos și asta e și teoria. Probabil o să zică ceva care nu o să le placă piețelor. Știm că Warsh e un hoc pe printat de bani, am mai discutat despre asta și acum văd că mulți vin cu videouri dând străinătăți. Am văzut videouri cu marele reset al lui Kevin Warsh, pe care eu vă ziceam de cu o lună de zile, pe care probabil Kevin Warsh, da, o să-l facă, dar din 2028 încolo. Bun. Dow Jones-ul 50.644 pe Dow Jones. Dow Jones urcă, cum zicea cineva. De ce? Pentru că, de ce nu? Așa. Nasdaq cu 29.000, BET, indicele BET aici îl vedem la 0.66, indicele BET corectează, wow, indicele BET corectează la 0.66, momentan îl vedem pe roșu, de multe ori îl vedem pe verde. Volatilitatea minus 4% a avut o urcare zile trecute, acum din nou stă sub 20 de ceva timp. Iar aurul și, dacă v-ați uitat la argint, nu-l avem aici, ne-ți minte short-ul pe care vi l-am zis de la 88. Era reliefat oricum în update-ul pentru cei din Patreon de vreo lună. Ăla de la 88 și ăla de la 82. Da, deci dacă ne uităm aici, indicele BET undeva la 0.66 corectiv, volatilitatea așa ziceam, urcă un pic TLT-ul, la fel am vorbit în Patreon despre TLT și vă zic și vouă, dacă vreți TLT, acum e momentul, sau era deja, ne uităm imediat pe el, dar era undeva spre 82 când ducase randamentul obligațiunilor. TLT-ul era în zona de acumulare dacă vă place TLT-ul și vreți să poziționați ceva acolo. US Oil sub 90 și aurul, din nou văceam short bias, cu toate că pe săptămâna asta aștept un bounce pe el. Probabil undeva miercuri aștept un bounce pe aur și pe argint înainte de corecția care inevitabil va veni sub 4400, poate chiar sub 4000 aici pentru aur. De ce crezi că equities ies banii din aur, se poate vedea. Și din cripto, dar din cripto este prea puțin ca să poți să pompezi de equities aici. Nvidia a atins targetul data trecută 210, nimic relevant. Inflația astea nu le vom vedea până, de fapt vom vedea unemployment rate-ul la începutul săptămânii viitoare, când vom vedea, de fapt vinerea viitoare cred că e, mereu e în prima vineri de cele mai multe ori, din prima săptămână a lunii. De săptămâna viitoare ar trebui să fie. Non-farm payrolls 115.000, în continuare destul de bine, dobânda nu cred că o va tăia Warsh în prima ședință de pe 17 pe care o vom vedea împreună. Acțiunile merg după ce trebuia să meargă și cripto, grid, în regiunea de grid, deci nu vrei să investești aici, în regiunea asta cu VIX unde este. Hai să mergem individual pe cripto și apoi facem și analize, stăm aici până mâine dimineață 3 ore, așa, bun. Dar dacă nu am vorbit live-ul trecut, vorbesc acum, cât pentru live-ul trecut. Dacă ne uităm pe 24 de ore și aveți acest view frumos aici cu planete, ICP-ul, surpriză interesantă, dar ca utility nu e rău, noi am mai discutat. Tokenomics-ul e vraiște pe ăsta. Chiliz-ul vine campionatul mondial cu tokenizarea celor echipe de fotbal, NFT-uri, bla-bla-uri, pare că scoate capul. SEI aici vine cu un pump de nicăieri, renderul slăbuț 2,19, dar ca utilitate bun, Ondor share aici pe corecție, AVE ca utilitate bun, sub 80, 80-50 regiunea de acumulare, aici am și acumulat ultima oară.
80-50, BTC-ul 75.000 stabil, cu toate că am avut flow-uri negative de 1,2 miliarde săptămâna trecută pe ETF-uri, ceea ce s-a și simțit un pic în preț, că l-a stagnat. Aici flow-urile negative de ieșire. Ether a avut și el, dar la fel stagnează 2055, nivel critic pentru Bitcoin 72.000 weekly, pentru Ether 2000 la weekly. XMR urcă, cu toate că mă uitam la niște zone de short pentru el aici, la un pic bearish, urcă astăzi, dar tot rămân într-o postură un pic negativă pe săptămâna asta pe el. Luna Classic urcă 12%, nu știm de ce, iar arbitru sperăm că își găsește 10 cenți în nivel de suport, cred că am media pe la 25 de cenți. Pentru arbitru, în continuare, cred că arbitru îmi face surpriză bună după ce își revine piața. ULFI-ul al lui Trump, nu știm, iese din zona asta negativă, vom vedea, iar Asterul, unde l-am lăsat acolo, e mai bine decât să ții bani în monede stabile, mai bine ții în Aster. Da, dar uite că e monedă stabilă, 0,68, unde l-am lăsat ultima oară. Hai să vedem pe 7 zile cum stă treaba și ce outperformer. Fetch, da, care am media pe la 40-50 de cenți. Aici Render, care vă ziceam, ULD-ul nu e rău, având în vedere cu inteligența artificială, am și aici ceva, dar o medie foarte mare la asta în portofoliu de risc. Morpho în continuare nu se lasă. TIA, ia uite pe TIA care urcă și ea un pic aici, 11% pe 7 zile. NIR-ul, care nici ăsta nu e rău la utility, deja cumva pare că se prefigurează utility-ul ca și dinamică pe următorul bull. Injective, la fel, care nu e rău. Aici și desigur Hype, care a stat excelent. Dar se prefigurează așa niște câștigători, nu înseamnă neapărat că ULD, dar ai poate un Fetch, ai un NIR, ai un Morpho, nu știm dacă TIA, rămâne de văzut la cât a scăzut, Injective, ai aici Hyperliquid, destul de clar, Tron, care nu știm de ce, din ce motive, Link-ul pare un pic sub presiune aici, dar $10 trebuie să țină. Dar după cum vezi, Utility-ul e cel pe verde, 30 de zile dacă ne uităm aici, la fel, Ton, Ondo, 50%, TIA, 31%, NIR, 95%, bă, nu era ultima lună, ultimele 30 nu sunt rele, High 44%, Injective 60%, Tau, îl vedem și pe el 272%, Link pe verde, ce pe verde Utility, BNB-ul pe verde aici. În afară de ETH, care uite aici dinamică interesantă, ETH-ul minus 10% spre deosebire de Hyperliquid care e pe 44%. Păi de ce n-aș pune și eu măcar un 2% în prima fază în Hyperliquid? Și asta o să fie anunțat desigur în secțiunea de Patreon, exact ce și cum. O să fac probabil mâine. Injective aici, Tau la fel destul de bine pe verde, până și TIA și performanța ETH și Bitcoin pe roșu. Deja avem o mică dinamică aici pentru ce am putea vedea. O următoarea zonă de bull, market la nivel de utility. Avem și acțiunile cum arată. Bun. Nvidia, pe roșu astăzi, a atins targetul din live-ul precedent, 210. Micronul, păi pe Micronul ăsta l-a pompat Trump de la lua naiba, frate. Deci l-a pompat Trump aici de la nenorocit. Acum Trump nu numai că pompează, mai cumpără și acțiuni, că am văzut. Deci cum e posibil așa ceva? Da, este posibil în 2026, este foarte posibil și este foarte pe față. Destul de clar. Dar semiconductorii în afară de Nvidia suferă azi, se poate vedea. Apple-ul, nu mai zicem foarte așa, Amazon-ul, o să iau și aici o poziție, 247, știți teza mea pe Amazon, Tesla 440 continuă urcarea și probabil o va continua până ce se listează SpaceX, Meta 374 pentru Meta, deci Meta mult mai valoros din punctul meu de vedere decât SpaceX, în multe puncte de vedere. Lilly Eli aici și Walmart. Acum în viitor poate SpaceX va fi mai mare. LTR-ul, short bias în continuare, dacă aș cita update-ul din Patreon, short bias, sunt short bias la 155, Oracle nu-ți mai ai atât de mult short bias pe el, mai mult pe LTR, care cred că se va tranzacționa sub 100, CrowdStrike pică și el aici, PayPal-ul, nu e, Palo Alto, PayPal-ul nu știu pe unde e, dar cred că e slab. JP Morgan, băncile, suferință mare pentru bănci azi, 246, JP Morgan nu acum mai târziu, iar energia pică pentru că desigur pică, pentru că avem acel deal posibil și petrolul pică. Pe de altă parte, Lilly Eli, vedem aici în care a investit Trump vreo 700 de milioane sau că naiba a investit, nu știu, 70 de milioane, nu mai țin minte. Așa e pe verde, cum se face. Cum să naiba să face? 7 zile, dacă ne uităm îți faci cruce cu 3 mâini, bull marketul pe criptomonede este în semiconductori. Micronul 22% a pus aici. Deci dacă Micronul a urcat atât, unde naiba e topul pe ETH, având în vedere faptul că ETH e la 250 de miliarde și Micron a urcat vreo 250 de miliarde în ultima săptămână. Singur.
Mai zicem de AMD și de Nvidia, care acum e un pic corectivă, da, e normal. Asta se numește lichiditate care se schimbă între zona de semiconductori, de la astea mari la astea mici. E într-un fel similar ca în momentul în care Bitcoin a urcat, pe urmă urcă ETH, după ce a urcat ETH, urcă și altcoin-urile. Așa e și aici. De asta zic, ăștia au făcut bull market-ul, cumva au copiat bull market-ul din 2021 pe cripto, pe semiconductori și pe unele acțiuni. Asta au făcut. Asta o să vede. Asta înseamnă că da, vor pica multe dintre ele 80%, cum au picat criptomonedele, da. Meta, Lilly, Eli, Tesla, aici după cum se poate vedea, Microsoft-ul, PLTR-ul printre cele mai slabe, da, știam că e slab, oricum am vândut parte bună din investiția din PLTR și am și shortat-o. Bun. ExxonMobil slab, dar era normal și Lilly, Eli, lui Trump, desigur, este pe plus. La calendarul economic pe care îl aveți și pe el aici, calendarul de raportări financiare, la acțiuni mai putem să ne uităm și la BVB aici, nu prea e multe lucruri. Ai văzut, uite, Consumer Confidence 93, vai de capul meu, 93.1, prognoza era 91.9, deci, vai de capul meu, la cât a venit Consumer Confidence, la 93, că nu știu, e istoric ceva de genul ăsta. PCE-ul îl avem când? Pe 28, vedem aici PCE-ul. PCE-ul care e interesant pe zona de inflație, vom vedea, 0,3 așteptat, nu, prognoza nu avem încă. Și pe Durable Goods, pe 28 mâine, vom vedea. Bun, ce mai vedem? La acțiuni ziceam, dacă ne întoarcem, avem și BVB-ul, înainte să intrăm pe grafice și apoi să vă las, facem analiză pe Bitcoin și ce s-a mai lăsat la nivel de super chat. Bă, BVB, 5,23 euro RON, probabil va mai crește ăsta, da? 5,23, USD-ul crește și el aici versus RON și indicele BET corectează. De ce? Corectează BRD-ul, corectează Transgazul aici și corectează Romgazul, după cum se poate vedea. H2O în continuare se ține destul de bine și Digi stă destul de bine aici. Le găsiți și pe astea și orele în care se tranzacționează aici, da. Le găsiți pe toate, puteți cumpăra și acțiuni, aveți eToro, dacă vreți să cumpărați acțiuni, dacă vă duceți aici pe Buy, aveți butonul ăsta, bam, Buy, aveți eToro, iar pe cripto aveți și eToro și Bybit, dar aveți și altele în descriere. Okay. Aici puteți vă duceți Bybit, iar pe Bybit aveți aici deal, dacă ne uităm și găsim imediat live-ul, da, ăsta e. Bun. Aveți aici deal, dacă depuneți 20 de euro, primiți 5 gratis, depuneți 100, primiți 20 gratis, faceți cont pe linkul ăsta. La fel și pe BitGet aveți aici bonus similar de tranzacționare. Desigur, aveți și acțiunea, după cum vă ziceam, pe eToro, dacă vreți să le cumpărați la tranzacționare, nu știu, nu v-aș recomanda neapărat. La tranzacționare aveți Tasty pentru zona de, dacă faceți opțiuni, sau cum mai era la Interactive Brokers, care cred că e peste Tasty, dacă mă întreb pe mine. La nivel de cumpărare, un broker reglementat este acesta, eToro, îl găsiți în descriere, dar și pe zona de dashboard îl găsiți aici. Portofoliu vă puteți face aici, o să rectific și o să fac și mai bună secțiunea asta, o să facem un portofoliu dinamic aici în regiunea asta, dar puteți avea și stocks și cripto aici din S&P 500, desigur, din cripto, dacă aveți, din stocks, dacă aveți altceva. Uite, aflu profilul tău de risc de investiții în stocks, ia uite. Vezi? Deci dacă te duci aici, poate l-au băgat între timp. Profil de risc pentru acțiuni, ia uite. Și poți să faci profil de risc pentru acțiuni, eu l-am făcut încă, deoarece e nou, dacă mergem pe secțiunea de învață, o să crească și asta. Momentan nu e băgat aici, doar pe cel de cripto. Dar o să fie și două butoane aici în secțiunea asta, dar momentan îl găsiți în secțiunea de stocks, în secțiunea de portofoliu, mă scuzați, dacă mergeți la portofoliu până îl bagă dev-ul, la secțiunea de stocks îl găsiți aici, îl puteți face de aici, află profilul de risc la investiții în stocks. Și apeși nivelul ăsta și hop, aici poți să vezi ce ai, sunt mai multe, că de-aia sunt înainte, sunt vreo 15 habar pe care trebuie să le completezi. Toate cele, o să-ți afli aici, plus o să-ți dea niște lucruri pe care ai putea să te uiți la nivel de ETF-uri, la nivel de acțiuni, la nivel de... după profilul de risc a fiecare. E mișto, intrați, faceți cont, daniuță.ro, vă logați cu Google direct și aveți secțiunea asta. Bun, am zăbovit prea mult aici, mergem direct pe treabă și ne uităm la Bitcoin, care
Analiza e similară, corecția am prevăzut-o, v-am zis-o pe corecție, v-am zis că poate să dureze de câteva zile după cum arată RSI-ul. Acum întrebarea e, se termină aici sau nu și imediat vom analiza, adică se termină corecția la 74 de mii. RSI-ul vă ziceam că în continuare e slab pe daily, în continuare nu și-a capitulat range-ul ăsta de aici, dar arată un pic mai bine decât data trecută. Avem stocasticul care în zona de jos a dat înapoi, iar MACD-ul care ți-a avut cross oricum de ceva timp pe Bitcoin aici și un pic sellerii pe daily sunt în control. Aceeași idee momentan, zona asta e foarte importantă, 73-74, dar mai ales 72. În continuare putea corecta și face o capitulare în 70-72, adică nivelul ăsta, nivelurile astea de aici, adică ai putea avea, având în vedere pe unde e RSI-ul. Ai găsit corecția despre care vorbeam și vă ziceam că Bitcoin nu se va duce direct la 100.000 de aici, că va corecta 83, că va corecta 84-86. Aveam un target un pic mai sus, gen 86, dacă țineți minte, în primă fază. În continuare, cred că Bitcoin se va duce la 86 și ulterior poate chiar 90.000 plus, dar probabil în 1-3 luni, din nou, pare că ține aici o lungă perioadă. Ce îmi place momentan, la nivel de daily, e faptul că ai acest dublu subsol și acum poți să formezi un minim în urcare oriunde în range-ul ăsta, chiar până în 70.000. Ok. Sub 70.000 reevaluăm, da? Ai putea oriunde în range-ul ăsta, fie că e la 74, fie că la 70, ai putea pune un minim în urcare aici pentru a putea avea ceva de genul ăsta tehnic, care arăta foarte frumos aici pentru Bitcoin 90.000. Și rămân la aceeași analiză. Da, era normal o corecție de zona asta, vă ziceam și unde shortez, adică aici, da, vă ziceam prima dată 78-80, apoi 81-83, v-am și arătat că 83.000 am shortat și am și marcat profit. Bun, acum nu mă uit neapărat pe poziții de long de aici, n-am neapărat o încredere extraordinară în range-urile astea și aveam mai repede 72.000, am reliefat în update-ul de pe Patreon exact zona la care mă uit pentru un long, dar cam astea sunt 72.000 mai rapid decât zona asta de aici de 73-74. La nivel de lichiditate, dacă ne uităm nu la VWAP, la lichiditate, la VPVR, dacă ne uităm un pic aici, ai tot nivelul ăsta relevant, 70.000, un pic la 70.000 aici, un pic în no man's land, până când nu-și peste 79 înapoi. Ok. Hai să vedem weekly-ul. Weekly-ul și dacă mai pot, având în vedere căldura, de aici trebuie să deschid geamul. Dacă deschid geamul, în formă e gălăgie. Bun. Da, RSI-ul încă mai poți să dea înapoi, după cum se poate vedea. Dacă te uiți, nivelul ăsta de aici, ai avut rezistență mare din iulie 2025, acum ai putea vedea suport la SMA 14, dar mai ai de dat. Deci da, o corecție ar mai putea fi la 70-72 pentru Bitcoin. Poate chiar un fake out în regiunea respectivă pentru ca shorții să-și adauge pozițiile, ca ulterior să ai un bounce mare. Când? Probabil 10 iunie încolo. Până în 10 iunie posibil să găsești bottom-ul. După 10 iunie posibil să încerci urcările spre regiunea asta de aici în nivel de probabilitate. Acum, unde se schimbă treaba, sub 70.000 weekly, poți să zici chiar 72, dar sub 70.000 weekly, urmă revenim la un trend mai bearish pentru retest la 64, care ulterior cred că va veni, nu știu neapărat 64, dar 66-65 ar putea. Dar ai putea face prima dată o lichidare în range-urile astea de aici, înainte de un dublu subsol macro și înainte de un all-time high pe Bitcoin. Cam asta era ideea. Okay, în ceea ce înseamnă Bitcoin aici. Probabilitatea de bottom e din ce în ce mai mare. Clar că nu ai confirmare aici la nivel de price action și la nivel de trend. Trendul e în continuare în favoarea urșilor, atâta timp când nu reiei nivelurile astea de aici, ai minim, ai maxim în scădere și încă unul. Aici, da? Deci la macro urși în control, dar probabilitatea mea personală e că subsolul nu e departe în ceea ce înseamnă Bitcoin. Că va retesta range-ul ăsta la un moment dat, e foarte probabil, dar cam asta e analiza de aici. Deci cred că va ține regiunea asta, cred că va pune un minim în urcare, cred că ulterior va face niște lichidări în range-urile astea pentru că shorții se strâng. Dar mai apoi vom vedea dacă de aici, din range-ul ăsta, va mai face un pullback macro, nu știu, august, septembrie, octombrie, noiembrie, rămâne de văzut și ulterior să înceapă 100.000 plus. Cam asta e ideea pentru BTC, da? Probabilitatea mea personală rămâne în favoarea taurului atât timp cât 70.000 urcă. Sub 70.000 desigur putem deveni din nou urși cu retest mai rapid la nivelurile astea de jos de aici. Poate chiar un week sub 50, sub 60.000 și ulterior un bounce un pic mai mare. Dar nu ăsta e cazul de bază momentan, okay, la BTC. Deoarece arată în continuare decent RSI-ul dacă ține nivelul ăsta. Hai să vedem și MACD-ul.
MACD-ul, ok, bine, dar pare că buyerii dau un pic înapoi. Ce mă interesează pe mine, la finalul lunii, că mai avem un pic, e asta. Vreau să văd că această candelă închide așa, aici, pe MACD, mamă. Pe MACD. Vreau să văd că pe MACD candela asta închide așa, ok? Nu sub asta de aici, deoarece istoric, dacă te uiți, de frate, când am avut în sfârșit candele de genul ăsta, ai pus bottom macro, că ai mai retestat low odată, cum vezi aici, în noiembrie, octombrie. Ulterior ai avut următorul an bullish, după cum se poate vedea. Poți să vezi și cazul ăsta de aici, din 2019, se poate vedea. Da? Ai avut o parte de 6 luni măcar bullish, aici după ce ai văzut asta. Da, 6-7 luni de zile, că pe urmă s-a terminat într-o capitulare, rămâne de văzut. Da, de cele mai multe ori când vezi chestii de genul ăsta pe histogramă, șansele sunt bune pentru un macro bottom. Și asta o să urmăresc la final de lună, o să urmăresc ce se întâmplă aici în MACD pe histogram. Ok. Bun. La nivel de monthly aș vrea o închidere peste 763 pe verde, iar pe weekly aș vrea o închidere bună, ar fi peste 769. Okay. O închidere slabă ar fi sub 736 aici. Pe urmă te-ar duce cu gândul la nivelurile astea de jos. Bun, dominanța. Dominanța în scădere nici măcar n-a putut să ajungă la nivelul ăsta și cumva îți confirmă că Bitcoin ar mai putea avea câteva zile de corecție, poate 60, poate un pic sub 59. Cred că odată ce dominanța atinge din nou sub 60%, Bitcoin va pune un bottom, țineți ochii pe asta, și USDT.du. Dacă ne uităm aici, USDT.du și-ar putea să mai meargă un pic la spike, nivelul ăsta, undeva la 77. Dacă ne uităm, dar din nou e la un nivel un pic în care poți să te gândești că topul nu-i departe pentru USDT.d și bottom pentru Bitcoin. Poate să mai aibă un spike aici, zice, odată, ca ulterior din nou să-ți facă asta. Okay. Deci țineți ochii și pe un 77 cumulat cu dominanță sub 60 și cumulat cu Bitcoin pe la 72 pentru un bottom, pentru Bitcoin. La nivel micro, la macro rămâne de văzut ce se întâmplă. Bun, cam asta pe BTC-ul. Bun, dacă ne uităm la others.d, cred că ăsta e un grafic interesant. Cred că ăsta e un grafic foarte interesant, nu interesant. Dacă te uiți aici la others.d, care e pe verde spre deosebire de restul pieței, others.d orice în afară de top 10 dominanță. Dacă te uiți. Bine, weekly-ul mă interesează mai mult, ia să ne uităm. Da, weekly-ul arată chiar bine din zona asta de aici. Ce înseamnă asta? Că celelalte monede, în afară de Bitcoin, Ether și top 10, ar putea performa binișor în perioada viitoare. Nu știu cât avem timp să ne uităm la altcoin-uri, dar n-arată rău aici. 2 săptămâni la rând pe verde, binișor, aș zice. Nivelul zone de capitulare, nivelul ăsta de aici, ar putea rula măcar în 8. Ether, că tot vorbeam de Ether, slab în continuare, spre deosebire și de alte altcoin-uri acum, Ether e slab. Găsim graficul pe Coinbase. Bun, slab. Ai nivelul ăsta, desigur, la care se uită toată lumea, 2150, care acum ai rezistență bearish pentru Ether, odată ce e sub regiunea respectivă, 4 ore, același lucru, dar, desigur, urșii nu se uită la asta. Asta fiind, și imediat vă exemplific aici, la ce mă uit eu, de fapt, da? Ai minimul ăsta de la 1744, ai minimul ăsta în urcare de aici, undeva de la 1804, ai minimul ăsta în urcare de la 1841, ai minimul ăsta în urcare aici la 1914, ai minimul ăsta în urcare aici la 1941 și desigur, asta poate fi un minim în urcare oriunde peste 1978 sau chiar 1940 în ceea ce înseamnă ETH aici, ok? Așa, mic în urcare. Nu numai asta, ai și topuri în urcare, după cum se poate observa aici, 3 topuri în urcare până la 2475. Într-un fel ai un trend cât de cât acolo, decent în ceea ce înseamnă Ether, atâta timp cât îți ține un pic sub 2000. Nu trebuie neapărat să ținem 2000, la weekly 2000, la daily poți să mai ai gap-uri 1974. Atâta timp cât îți ține range-ul ăsta de aici la 1928-1980, eu zic că e ok pe Ether aici pentru un nou minim macro în urcare, la fel un macro, la median în urcare aici pentru în sfârșit continuarea la 200 moving average pe daily. Dacă ne uităm aici, care momentan a coborât la 2523. E rușine. La nivel de performanță nici măcar n-a putut să facă ce a făcut Bitcoin sau alte altcoin-uri aici. Da, cred eu că va recupera în următoarea perioadă. Din nou, același lucru, weak aici, retest în regiunea asta, încă o dată, pare că încă o dată ar mai vrea range-ul ăsta
RSI a capitulat mai repede un pic decât Bitcoin, vine într-un nivel de suport, la fel și stocastic cu același lucru. Dacă ne uităm și la MACD, deja ești într-o lungă perioadă în jos. Weekly, dacă ne uităm un pic, deja se testează. Cred că de asta și ETH trebuie să țină un pic mai bine azi, pentru că, vezi, ești destul de aproape. După ce a avut rezistență din septembrie 2025 la SMA 14, în sfârșit acum ai șansa să o testezi ca suport și cred eu că o va testa ca suport aici, pentru prima dată în multe luni de zile. MACD-ul dă un pic înapoi, da, erect în continuare, iar stocasticul resetează, ceea ce e bine, ok. Aceeași analiză ca Bitcoin, cred că va ține regiunea asta, poate testează un pic sub 2000, dar cred că va face bounce de aici, vom vedea din nou zonele superioare. Poate încă un hype la 2500 și are o corecție, vom vedea. La macro, în continuare același lateral, nu poți să zici bear, nu poți să zici bull, zici lateral. Asta e ETH din 2021, un mare lateral cu un fake out all-time high. De aici. Deci sigur urși zic că se va întoarce la 1700, 1400, e absolut posibil, dar având în vedere că și aici să strâng pozițiile de short, nu știu ce să cred. În momentul de față că vom mai vedea zona respectivă. Și mai rapid vom mai vedea un pic sub 2000 și apoi din nou un spike mare în zona superioară. Și spre asta înclin în continuare în ceea ce înseamnă și Ether și închiderea acestei inegalități până în zona asta de 2800-2900 pe durata verii. Vom vedea cât poate să ducă. Cât poate să ducă. Bun, ETH-BTC ziceam că se scoală un pic, se trezește din moartea tinereții pasiunii. De aici mai devreme decât era așteptat. Vom vedea, în continuare nu arată cel mai fitness grafic, dar minimul urcare ar putea să ți-l pun la 2.6 și apoi pe durata verii să-ți facă urcare. Rămâne aceeași analiză, nimic diferit aici în zona asta. Desigur ne vom uita la Hyperliquid pe Fast Forward, Hyperliquid, ok, arată un pic aici pe termen scurt la un top, doar ce vezi, zonele astea sunt apărate de urși, gen 63, ca să putea duce la o corecție. Acum posibil să tranzacționezi zilele viitoare Hyperliquid. De ce? Știți foarte bine, urcări, retest. Acum m-aș uita la două zone și o să și le poziționez probabil ca trade-uri, secțiunea de live trading. 50, undeva spre 50 și pe termen scurt poate mai mă uit și la zona de 56, poate un pic mai jos de 56, 55 pe aici pe undeva. Cu stop sub range-ul ăsta, iar aici cu stop sub range-ul ăsta cel mai probabil trebuie să le identific destul de clar. Dar da, sunt șanse mari ca asta de aici să dea înapoi, chiar până în 51 în următoarea perioadă, dar vom vedea. Iar tranzacționările decente, uite, dacă știi strategia pe care o găsești în Patreon, retest, 21 EMA, bounce. Frumos, când ești în trend ascendent, bounce de la zonele. Acum pare că vezi că nu mai e atât de strong și probabil va corecta zonele astea de aici. Bear și un pic termen scurt Hyperliquid. Acum la macro, desigur. Sub 50 cred că o să cumpăr, poate și cu cash. Sub 50 o să încep un DCA până în 20. Cam asta o să fac la Hyperliquid. După. Da, acum la median 50 vine 21 EMA, deci acolo m-aș uita. La altceva, nu. Acum asta în bull market, ar trebui să performeze destul de bine. 81 target, 119 target, 158 target. Vom vedea de acolo ce poate să ducă pe regiunea de bull market. Acum cumperi RSI-ul ăsta, cumperi Hyperliquid aici. Deci FOMO major, da, asta cumperi, dacă cumperi cu cash. Asta cumperi, dacă cumperi cu cash aici, adică cumperi asta, regiunea asta și la MACD cumperi asta, adică un erect, știi ce zic? Că măcar vrei un pullback până sub 50 ca să te gândești, chiar dacă asta se duce mai sus ulterior. Dacă nu poți să mai vinzi din altceva cum fac eu și să ții o poziție acolo în Hyperliquid. Bun. Morpho și la fel, corectează, hai cu el înapoi spre 1.4 și vorbim, pump. Aici nu știu dacă îi batem ăsta, vom vedea dacă până la urmă corectează în jos. Asterul, da, probabil va da drumul la motoare, având în vedere această reacumulare macro de aici, mai devreme sau mai târziu, volumele revin ușor. De aici, Monadul, hai cu el mai jos, Monadul aș vrea, da, sub 1.00 sau spre 0.016, 0.011, am răbdare aici la Monad. Pentru regiunile alea. Pengu, la regiune critică aici, pare că nu vrea să o țină, regiunea de 0.08 și un pic. Asta e regiunea, apoi dacă pierde pe asta, mai e 0.075 de aici, da? Era un nivel bun de bounce și suport, pare că nu ține având în vedere pe unde e RSI. Și cam atât relevant la altcoin-uri, mai ne uităm și la Solana și ne uităm un pic și la Fetch, că și eu am și voi aveți, probabil.
Solana în continuare bearish. Dacă vrei să shortezi ceva neapărat pe bounce-uri, Solana e favorita. Nu că ETH ăsta mai prost, dar Solana un pic slabă aici. Un pic slabă și nu cred că va avea performanțe majore. Țin acea poziție, nu știu că mai am 5% din Solana. O să o țin, dar toate drumurile duc în jos aici la Solana. Cam tot duce în jos, sub 200 moving average. O capitulare aici probabil va veni la un moment dat. Spre 50, 30, regiunile astea. Aici, dacă ești pe long term 5 ani plus, dacă ăsta ajunge aici, e ce trebuie, pentru că asta probabil va face remontada, dar va sta măcar 3 ani în reacumulări până la all-time high. Okay. La fel ca Ether aici, la nivel de reacumulare macro. Dar ulterior, da, va sparge. Va sparge și va merge mai sus, pentru că are utility destul de bun Solana, nu moare. Bun. Bun, altceva, nimic altceva aici. Ne întoarcem pe cripto, ziceam fetch și dacă aveți super chat-uri acum, dacă nu, ne uităm la ce s-a făcut și ieșim, doar ce 3 ore 16 minute, foamea e mare, ziua e lungă, în Olanda e lumină afară, încă nu e lumină afară, am închis aici, e lumină până pe la, nu știu, 10, având în vedere că sunt spre emisfera nordică. Bun, îmi place, da, fetch, da. Îmi place, dar vreau să văd că urcă peste 30 de cenți. Acolo e triggerul pentru a vedea în sfârșit un spike mare. Dar îmi place, uite. În fetch cumva îți arată ce ar putea vedea Bitcoin și ETH. Sparge acestui nivel, retest la SMA14 și continuare. Îmi place aici fetch. Dacă ne uităm la stocastic, ai nivelul de 90 un pic sus, iar MACD-ul binișor aici. Decent pentru un bottom, oricum asta pare că așa face formațiunile de bottom, îmi țin poziția pe fetch, poate mai și adaug ceva dacă se întoarce sub 20 de cenți aici. În continuare formează, încearcă formațiunea unui bottom, dar nu l-ai confirmat. Confirmarea vine la peste 30 de cenți aici pentru fetch. Bun, hai să ne uităm la super chat-uri ca să nu mă înjure lumea și poate ne mai uităm pe urmă și la acțiuni. Ai cumpărat BitGo, este la 6 USD acum, ia să ne uităm. Nu n-am cumpărat BitGo. Ne uităm. Ce corecție a avut aici. BitGo. Ce corecție a avut. Dar nu mă bag în de-astea, ok? Cu toate că, uite, da, probabil se va întoarce în 8, se va întoarce în range-ul ăsta de aici. N-a mers până în 18 ca să aibă pullback. Grafic bun, unde aveai, să zicem, range-ul? Aveai la 9. Se va întoarce probabil în 9, ai o zonă de capitulare bună aici pentru BitGo. Dar astea noi și fresh, greu cu ele, asta și ziceam data trecută, greu cu ele un pic, mai ales acum că ți-a spart și suportul ăsta de aici din zona asta. Bine, dacă ai luat la 9, acum vezi, poziția e prea mare, dacă ai luat în range-urile astea de aici, poziția e prea mare, mai scade din ea. Ulterior poate reacumulează și merge în range-urile astea de aici, da? Asta se întâmplă când ceva e nou și fresh, n-ai ce să analizezi la ea. Vine un vânzător mare cum a fost aici la nenorocit. Da, BitGo e interesant, dar nu e ceva ce eu aș tranzacționa în general. Dacă e RSI-ul măcar ai divergență bullish. Ai o divergență bullish pe RSI aici. Dar ea se joacă în momentul în care, dacă te uiți irelevant, aici, imediat. Facem așa. Bam. Ea se joacă în momentul în care ăsta îți rea regiunea de 7.6. 7.6 probabil va testa, mai mult de atât nu. Văd că sunt ceva cumpărători aici. Asta ar fi bun de shortat acum, mai ales pe zona de 8. Nivelul ăsta, 8, 9, zonele astea de aici. Okay. Ai grijă la acțiuni de genul ăsta, vezi, trade-uri long, short, dar termen lung nu m-aș arunca prea tare. Bun, salut! Mai vreau să joa Bitmine. Hai să ne uităm la Bitmine. Bitmine. Am zis, mai bine acumuleze TH. De ce ai acumulat Bitmine? Bearish. Dacă Ether e bearish, ăsta cum ar putea să fie? Și uite aici cum arată. Măcar TH mai arată într-un fel. Dacă aș fi să acumulez Bitmine și aș vrea să adaug, ar fi aici, la 9.36. Sub 10. Sub 10 ai niște randamente decente încă din 2012, se poate vedea. Aici, ok. Aici, da. Ai range 8.3 pentru asta, sub 10 în mare parte. Arată bearish, arată că va avea un spike în 9. Și vom vedea ce se întâmplă după nivelurile respective pe Bitmine.
Dar da, speculativ, ai grijă cât investești din portofoliu, dar asta e nivelul în care și apoi la sell, desigur, 131 până în 665, dacă Doamne ajută să mai duce acolo. Ultima oară a fost în 2021. Numai dacă Ether atinge 10.000, ăsta va fi 700. Dar da, poți să faci un play între ăsta și ăla, între Ether și BMNR. Bun. Dar ambele vor urca în același timp. Am render cu media 3,49, 3,7% din portofoliu. Ce ai face? Ai îmbunătățit media sau așteptă bulul când o veni? Ai 3,7% din portofoliu, nu e chiar mult la nivel de altcoin, atât timp cât e sub 5% la un risc median scăzut, e ok din punctul ăsta de vedere. Dar dacă ne uităm la render care și eu am vândut, dacă ții minte, probabil ai fost am vândut range-urile astea din render o parte și încă mai am restul pentru render. N-ai un preț mediu prea rău. N-aș mai cumpăra aici, având în vedere că ai zis că ai 3,7, nu? 3,49 și mai bine. 3,49, care e undeva pe aici. Ia să ne uităm. 3,49, aici pe minus, undeva la 3,7%. Pentru un altcoin nu e mult. Nu m-aș arunca la un nou acumulare aici, ci aș pune niște zone. Dacă se duce să tranzacționează sub 1,3, aș cumpăra. Dacă se tranzacționează sub 1, aș cumpăra. Sau spre 1. Ăsta ar fi range. Din nou, care aș cumpăra. Renda. În rest, nu. Dacă se duce la 5, aș vinde un pic. Dacă se duce la 9, aș vinde un pic. Dacă se duce la all-time high, aș vinde mai mult. Ok. Dar render, unul dintre utility coins aici. Render. Ok. Are și volume față de altele, după cum se poate vedea. E de bine. A zice, e de bine aici. Dar pe termen scurt probabil va mai corecta. Dacă chiar vrei să mai adaugi tu neapărat, nu știu, măcar sub 2. Măcar sub 2. Având în vedere că ai 3,7, n-ai o medie prea largă, e ok, a zice la asta. E ok. 2 secunde, îți dau un mesaj. Bun. Bun, deci asta la render. Mi se pare că e într-o formațiune macro bottom aici și render n-arată rău la nivel de macro reacumulare. Chiar graficul arată interesant la render. Chiar arată interesant. Ar fi frumos să avem doar un bull market pe astea. Render și mici RDH. Bă, să fie astea măcar. Eu aș fi fericit și așa. Mai ales pentru cei care dețin monede de genul ăsta. Să fie doar astea. Să fie render, să fie fetch. Că tot fac bani. Să fie injective, să fie link. E ok. E ok, ok. Da, structura bună. Structura bună. Structura bună. Bun. Bull pe Nier, SVRN și oportunitate pe BitGo. BitGo. Ne-am uitat mai devreme pe BitGo. BitGo mai repede a shortat decât se iau poziție pe termen lung. Acum, dacă vrei să ții pe termen lung, faci un DCA. N-am analizat compania ca să zic dacă o să fie profitabilă în viitor. BitGo. Arată interesant, dar mai mult de, nu știu, 5% din portofoliul de acțiuni n-aș pune în BitGo. Bun. Bull pe Nier. Te referi la ce? Ăsta? Nier? Nier USD. Nier Protocol. Da. Vezi, toate astea au început să dea drumul la motoare, ceea ce nu este rău și pare că înaintea ETH. E acolo o chestie. Înaintea ETH astea au început să dea drumul la motoare, gen Nier, gen Fetch. Se poate vedea aici. Interesant. ICP. Utilities strigă, vrem utility altcoin season aici, asta strigă Nier și toate astea te urcă. Nu e rău Nier. Știu că mulți dintre voi mai aveți Nier în portofoliu. Chiar decent ca play, la fel și render, chiar decent ca play, într-un bull va performa bine și Nier și render. Aici, n-am neapărat grijă de asta. I don't know, ăsta, ca să intre în bull trebuie să spargă măcar 3. Momentan la rezistență nu știu dacă are forță, sincer. Probabil iar va rejecta din range-ul ăsta de aici și ulterior iar va corecta range-urile de jos și ulterior, în sfârșit, după ce mai face 11.000 de mutări, a sparge regiunile superioare. Da, un grafic interesant, Nier. Nier ca utility, forță și uite asta. Ăsta e tot graficul Nier. Adică nu e mult dacă te uiți pe weekly din 2021. Nu e un grafic rău, adică ăsta putem continua să facă all-time high peste all-time high la un moment dat. Bun. Frumos, elegant, frumos. Bun. Mergem mai departe. Salutare, dar nu cum vezi partea de software în toată paradigma asta cu SaaS Apocalypse? Nu o văd chiar 100% reală, o văd 50% reală.
Unele companii care sunt de o lungă perioadă aici în zona de software nu vor pieri. AI-ul are nevoie de software în continuare, are nevoie de toate bazele de date pe care le au aceste companii de software. Nu cred că vor pieri, nici Salesforce nu cred că va pieri, nici Oracle nu cred că va pieri și va lucra în tandem cu AI-ul. Ce va pieri vor fi cele mai mici, să zicem așa. Alea cel mai probabil da. Dar restul nu, probabil vor mai rămâne relevante. Am mai vorbit despre asta. Deoarece AI-ul nu lucrează singur, are nevoie de aceste companii istorice pentru bazele lor de date măcar. Și gândește-te că e logic asta. Deci nu văd moartea aia la toate, e un jumate de adevăr ca în orice. Bun, mergem mai departe. Dacă ne uităm pe Stonks, hai să ne uităm și un pic pe Stonks aici. NIO, ia uite-l. S-o dus, tată, 9%. Ai și ăsta pe plus și gata, închei portofoliu și devin investitorul anului pe acțiuni. Pe criptomonede rămâne de văzut. Moderna, face un pic de bounce aici. Am avut un long play pe Moderna în update de pe Patreon. În continuare cred că s-a duce la 70, dar momentan e un pic sub presiune aici. Pare un pic short pe termen scurt. Asta cred că și scriam în update-ul de luni. Îl puteți găsi în Patreon. Sofiul la fel, scriam același lucru. De când era aici v-am zis și vouă că ăsta e de shortat până în 15 primul target. În continuare e slab. Am și vândut din poziția de spot luată și anunțată pentru voi la 9. Am vândut aici, dacă mai țineți minte. O să vreau să reiau, da, undeva la 10. Cred că 10 e magnet aici pentru Sofi. Nu cred că scap. Nu cred că scapă, iar Tesla probabil să vină un pic mai sus aici în perioada viitoare. Pur, că zice cineva de el, mai bine e bearish aici. Pur, va testa 7. Mai bine cumpăr Hyperliquid decât pur. Bun. Ce mai vedem relevant? Circle, da, Circle la fel aici. Scriam în update că da, aici aveam un short bias la un moment dat. Am mers prima dată bine poziția. Ulterior a avut un spike în 130 și apoi în 139 încă o dată. Dar dublu topul ăsta de aici nu-mi place. Cred că ăsta, după cum arată săgeata, cred, nu? Se va întoarce aici, 78-64 și o să iau o primă poziție în sfârșit în Circle. Voiam mai jos dacă țineți minte, dar având de reurcarea asta o să iau un pic mai devreme. DXY 99, cred că se va duce la 99.5, poate chiar 100 pe termen scurt. Meta în continuare vrea să închidă gap-ul ăsta de aici, undeva la 660. Mai am ceva Meta, dar am și vândut din ea. S&P-ul, v-am zis, dacă vorbește ori și în zilele viitoare ar putea corecta, dar e normal să mai și corecteze, poate înapoi la 7435. Vom vedea dacă aia e și capitulare pe cripto când bursa mai corectează un pic. Nasdaq a atins 30.000 și dă înapoi, ăla era un target 30.000, uite-l aici pus. Pe Nasdaq, macro merge excelent, la final pare că a închis bine, pare că mâine va deschide iar up. Aici cu nou all-time high și probabil corecția va veni miercuri-joi pe bursă. Altceva ce mai vedem. VIX-ul în continuare slab, dar ține cont de nivelul de 14.7, dacă îl atinge, probabil din nou bursa va corecta puternic, ține cont pe nivelul ăsta. Câtă informație bună în acest live, iar Baba pare că pune un minim în urcare, probabil în sus. Aurul, vorbeam și de el, vorbeam și de argint, dacă ați fost prezenți pe live-ul ăla și v-ați notat, dacă nu îl puteți relua la secțiunea de argint. La aurul e la bounce, de asta zic, mă aștept la un bounce săptămâna asta de la aur și de la argint. Probabil 4542, poate chiar 4600, vom vedea, dar e la suport, mare grijă pentru shorteri aici, așa, iar argintul la fel. Aici, țineți cont, 88, da, vă ziceam, mi se pare zonă perfectă de short, cum vă ziceam și aici, în update-ul din Patreon la 82, v-am zis și pe live la 88, acum și ăsta e la bounce aici, poate un pic mai jos, da, 72, da, cred că din nou va face bounce pe termen scurt, în regiunea asta, înainte să vedem, poate 65, ca target. În Patreon mă întreba cineva unde să închidă poziția, din punctul meu de vedere, dacă ai luat fie 82, fie 83, fie 88, aici și închid o parte, urmă o parte gen 50% și restul aș lăsa-o pentru un target la 65. MSTR-ul, suport în 148 pentru MSTR, mai are un pic, mai are un poco. Treasury Bonds, vă ziceam de TLT-uri, am și zis în Patreon, TLT, când am făcut video din Patreon, era la 82, v-am zis, e momentul, a făcut bounce, acum nu mai e momentul. Zona roșie pentru TLT, adică 84, sub 84 până în 81. Asta e zona în care vrei TLT să poziționezi și vă ziceam nu vine criza
până când TLT-ul nu-și face damblaua, la fel ca în zonele precedente, 2002 până în 2007 și a făcut damblaua aici e 2023, vedem până când, până în 2028, dacă păstrăm istoria. Și apoi spike-ul pe TLT, care probabil va veni, dar cred că va mai tatona aici câțiva ani de zile până când la o recesiune un pic mai largă. Până când TLT-ul va urca. Aceste randamente, US10-le pe bonds, yield-urile dau un pic înapoi, Trump s-a speriase, după cum vedem, US10-le urcase și el până la 4,63, s-a speriat un pic, a corectat 4,49 din regiunea asta, dacă ne uităm pe US30, la fel, a corectat din 5, nu mai era aici din 2007-2008, și US2-ul, spike în 4,5 imediat dat înapoi. Bine, încă mai țin piețele, având în vedere că asta s-au calmat un pic. Bun, cam atâta zice pentru astăzi, ne-am uitat la toate piețele posibile și imposibile, tot ce se putea, altcoin-uri mai analizăm, mâine fac și mega market update în Patreon la cerere, deci abonați-vă acolo dacă vreți la cerere analize pe altcoin-uri sau acțiuni sau orice vreți voi, mâine le facem, Filecoin-ul, știm că mulți dintre voi aveți Filecoin, mie nu-mi place, el va pompa în 2, ICP-ul, de ce și ăsta pe termen scurt a pompat în 4, poate dacă mai vedem în 10 de vânzare încă o dată. XMR urcă un pic aici după ce a corectat, pare că pe termen scurt ar vrea un pic mai sus, da? Cred că din nou va rejecta range-urile astea. Iar PIT îmi place pe termen lung, odată cu Link, încearcă o formațiune de bottom așa, ușoară. Ușoară, Polkadot-ul mai slab, Atomul mai bine în ultima perioadă, Gold-ul slab și el aici, încearcă un bottom, la fel și ZK-ul încearcă un bottom răzleț, la fel și Theta BTC. Pare că altcoin-urile vor avea un spike mai bun aici, după cum arată și Arbitrum. Arbitrum e interesant, destul de interesant aici, asta era ideea pe Arbitrum. Minimum urcare, îmi place. De fapt ăsta e minimum urcare aici, ăsta e dublu subsol în range-ul ăsta. Îmi place, cred că asta e ideea și rămâne. Rămâne. Bun. Am atât pentru astăzi, 3 ore și 32 de minute. Eu Daniel Niță. Sper să ne auzim săptămâna viitoare. Dacă nu, oricum revin cu un video. Dacă nu pot să fac live-uri, după unde o fi. Dar încerc în fiecare săptămână măcar să avem un live sau măcar să avem un video sau măcar să avem un update destul de clar și concis asupra piețelor financiare. Puteți găsi acest content, cum vă ziceam, în fiecare săptămână aici. Puteți să vă abonați la canal dacă n-ați făcut asta deja. Puteți să dați conținutul ăsta și prietenilor, deoarece mâine veți avea și timestamp pe live și vă puteți duce sau reîntoarce dacă n-ați reluat o idee sau mi s-a părut o idee interesantă și vreți să o reluați, puteți face asta. Mă găsiți pe toate socials, Real Daniel Niță, sunt și pe Instagram și sunt și pe TikTok, destul de activ, sunt și pe Twitter, pe X, Real Daniel Niță, mă găsiți acolo, am și Facebook, mă găsiți și pe Facebook, postez și acolo, peste tot, aveți și Discord-ul gratuit, toate deal-urile interesante în secțiunea de descriere, bani gratis, cum s-ar spune. Nimic nu este gratis pe lume și vă salut și pe cei din reluare și pe cei din reluare vă salut foarte puternic și aș aprecia dacă puteți apăsa butonul de like. Văd că cineva a mai lăsat aici un super chat între timp, imediat mă uit să văd despre ce este vorba și Bun, ăsta e ultimul, deci nu mai lăsați că o să fiți dezamăgiți, ultimul îl facem. Cred că ăsta e un altcoin, USDT. Bun, pe USDT ne uităm aici și vedem. Bun, grafice de genul ăsta nu vrei să le ții pe termen lung, asta e destul de clar. Am nevoie că ți-a spart nivelul ăsta foarte relevant de suport, fiind 0.46053 și acum se află și trebuie să tranzacționează pe zonele astea. Pe termen scurt bounce, da, ai putea să-l vezi la 0.28, ai putea să-l vezi la 0.3. Dacă îl vezi înapoi în range-urile astea, din nou, dacă ai prea mult, ai putea vinde. Nu este financiar, de asta aș face eu, n-aș vrea să țin grafice care arată așa. Ține cont de trendul ăsta descendent, dacă se întoarce pe aici, pe la 50 de cenți, m-aș gândi destul de clar dacă mai vreau să dețin așa ceva, chiar dacă sunt pe minus. Foarte, foarte urât, ca multe alte grafice din zona de criptomonede. Dar pe termen scurt ai putea avea un bounce, înapoi la 200, poate chiar un pic mai mult dacă piața îi dă șanse spre 50 de cenți. Bun, much love tuturor, aveți butonul de like aici, toate deal-urile, cum v-am zis, în secțiunea de descriere, Bybit, Patreon, 40% reducere, aveți aici pulsul pieței pe care îl găsiți în fiecare luni, cu toate pozițiile mele
pe care vreau să le tranzacționez, cum joc SpaceX ICO, mereu zic ICO, dar e IPO, așa, și investiții în acțiuni și ETF-uri, aveți eToro, aveți și VPN, NordVPN, folosesc de multă vreme, pe oriunde plec, NordVPN îl activezi, îl găsiți aici în descriere, portofel Ledger, Trezor, Ledger, social media, le găsiți aici, numărul meu Daniel Niță, stay safe, much love, ne auzim în următor.